I get love in Europe even. Ball so hard I used to play. I'm never giving up. You roll like a semi-truck. Say what I'm saying, yeah, you're a parrot, Yankee on my head, I guess that I think that I'm Derek, Love when the celly go ring. I'm putting on my team. Money come flowing, no sink. Spring, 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 spring. Double cup, cover my drink. Love my little baby, no leak. I be counting money, no sheep. I can do it up in my sleep. Love when the celly go ring. 2 iPhones on me. I'm booking plays all week. I don't do skins on skis. Next year, chain for my team. Keep a couple blues in my jeans. Keep a couple cars, no leans. Had to kick the cup, no fee. I could never take a hand out. I could never leave. Hey, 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 yo! Hey, yo, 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 hey, yo, hey, yo, hey, yo! Welcome, boys, to the live stream! Woo, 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 woo! Iau, tedereule, mamă, ce mișcare e, tedereule! Wow! Bă, boys, bine ați venit la un nou live stream în care cred că v-ați dat seama ce facem astăzi, pentru că am spus de ceva timp că va începe EUCS, European Championship, PvPL European Championship, ceea ce înseamnă că știți că s-a jucat PvPL-ul acum de curând și din jucătorii 16 din finala de la PvPL, primii 8 merg mai departe în PvPL EUCS ăsta, iar ceilalți 8 din Turcia și cealaltă parte a Europei, gen că noi cred că ne jucam Western Europe, gen Europa de vest, și acum gen cu Europa de est. Și practic acum e toată Europa, se bat între ei, sunt echipe bune rău, tot vin turcaleții ăia cu Solcai, cu nebunii ăia, cu ăia de sunt buni rău de tot, gen Solcai, Luț și ultimii balauri de pe lume din Europa. Și dar avem și noi pe partea noastră la Western Europe balauri precum, nu știu, Gamelord, Easter Stars, Clear Vision, care au jucat destul de bine și m-au impresionat. Avem 4 rămău, a doua echipă de români, pentru că avem, boys, din 16 echipe care sunt aici în EUCS ăsta, pe EUCS, noi avem practic 2 echipe din România, mă. Adică 4 rămâni și Easter Stars. Ceea ce mi se pare super tare aici, de bun. Let's go, boys! Avem, cred că se joacă astăzi 6 meciuri. Știu că a început deja primul meci, doar că n-am reușit să ajung acasă, pentru că inițial eu spus că începe live-ul la 8:30 și până la urmă a început la 7:30 și programul meu nu s-a pupat și n-am reușit să ajung acasă ca să dau drumul repede la live, dar dăm drumul direct la al doilea meci. O să ne uităm așa un pic, să facem o analiză la primul meci, să vedem ce s-a întâmplat pe acolo și cred că dăm direct cu... Vom da direct, boys, cred că cu ăsta, cu al doilea meci. Nu știu de ce nu merge tipi stream-ul. Cred că nici pe ăsta nu merge tipi stream-ul, dacă nu mă înșel. Da, nu știu exact de ce nu merge, dar sperăm că o să funcționeze și o să arate și acolo sus membrii. O să avem și golul jos și de asemenea avem și like-ul, 114 like-uri, let's go, boys! Bine ați venit! Pe lângă asta, voiam să vă spun de... Cred că ați văzut voi acolo că duminica asta în București e un turneu de 1v1. Cred că ați văzut acolo în mesajul fixat, nu l-ați văzut? Cred că ați văzut voi ceva acolo și ați zis, bă, turneu 1v1 cu premii, S21 FE și un Galaxy A53 în București, bă, ce e ăsta? Ei, dacă ați dat pe linkul ăla, băieți, acolo din mesajul fixat, o să vedeți că facem un turneu duminica asta 1v1 în care am ca premiu locul 1 Samsung S21 FE și iar pentru locul 2 Samsung Galaxy A53. Deci practic avem 2 telefoane super tari pentru voi, pentru un turneu de 1v1 care se joacă față în față cu adversarul tău la Nexus, boys. Mamă, abia aștept să mă întâlnesc cu voi duminică. Ne vedem acolo duminică, boys. Eu o să fiu practic arbitru și hostul acestui concurs. O să fiu acolo ca un antrenor pentru unii, ca un arbitru pentru alții sau ca un învățător pentru alții. Și
Nici nu știu ce o să fie. Cred că duminica asta o să fie nebunie, pentru că o să fie un 1v1, jucați pe telefoane Samsung, practic nu trebuie să veniți cu telefonul vostru de acasă, gen toți cei care pot ajunge în București sau sunt din București, vă aștept duminică, boys, ora 10 dimineața, dăm drumul și facem, pe lângă asta, boys, o să facem și un clip, deci pe lângă turneu o să și filmăm acolo, o să filmăm practic turneul și o să facem un clip din el. Că mai Apex Legends, boys, nu știu exact că mai jucăm Apex Legends, pentru că astăzi pe PUBG avem de făcut credit opening la Flame Devil. Avem să ne uităm la EUCS, în care mai avem încă vreo 5 meciuri, deci cred că o să mai dureze ceva la EUCS și sunt curios acolo ce se întâmplă, cum joacă echipele și toate nebuniile astea. Și Forza 2D, nu? Logic. Am înțeles. Era un pic cam așa să-mi dea mie din Force of the Day, așa cu 10 UC-uri, să-mi dea mie, nu știu, vreun ghiozdan sau vreo parașută asta sau ceva interesant de pe aici. Și că a apărut costumul ăsta, boys, vreți să dăm și la costumul ăsta, avem vreo undeva la 8000 de UC-uri pe contul lui Alex, ceva de genul ăsta, 80.000, nu mai știu, cred că 8.000 și mai are și câteva clasice în care, boys, să deschidem la Flame Devil ăsta. Bă, nu știu cum o să fie, nu știu dacă ați deschis voi. Ați deschis voi la ăsta deja, la nebunia asta de Flame Devil, pentru că nu știu exact cum e. Pică repede, pică greu, nu știu cum e, boys. Nu știu sincer cum e Flame Devil ăsta, dar cred că o să pice bine. Sper măcar să pice în 4 sau ceva. E jale? E jale? Boys, zilele astea nu ne putem gândi la Apex, pentru că o să ne uităm la EUCS, ceea ce înseamnă că cu PUBG, adică o să ne uităm la PUBG și o să ne jucăm PUBG zilele astea. Pică repede, e bine din 40.000? Mulă mie din 8.000 mi-a dat o mare, mamă, deci Ligoran din 8.000 nu a dat nimic, deci. Wow! Wow! E grav că ne-am băgat 1100 de uciori și doar ornamente? What? Te mă, Shiro! Salut, iubitu! Dar sincer e ruină, cel puțin pentru mine a fost bombă. Deci cât ați băgat? Cât ați băgat, boys, ca să luați costumul sau ceva de genul ăsta? Cât ați plătit, gen? Câte UC-uri? Până 9RP, bă-mi place 9RP. Nu e rău, o să vorbim și despre 9RP, pentru că tocmai a apărut un nou zon din PUBG Mobile în care s-au restat și statisticile. Avem ca de 0 acum, cei care n-au jucat niciun meci. Avem cadeurile resetate, statisticile resetate. Avem RP nou, e tare. Deci, băi, chiar așteptam ceva, o schimbare în PUBG, boys. Să apară un RP, să apară ceva nou, pentru că, bă, la un moment dat te plictisești, gen. E cu 10.000 lei, 16.000 și 9 a picat, 20.000. Un prieten i-a picat din 2.000 de UC-uri skin-ul, 4.600, 150 de euro, din 2.000 a picat skin-ul pe Smoke. Mamă, skin-ul pe Smoke. Eu am băgat 39.000 de UC-uri pentru costum, mască, emote și M4. Mamă, 32.000. 32.000. Boys! Nu fiți de bun cu Apex, că o să ne jucăm și Apex la timpul lui, boys. O să ne jucăm și Apex la timpul lui, dar nu aș zice că... N-aș zice că ne jucăm astăzi. Nu e că avem timp, boys, să ne uităm și la EUCS, să ne uităm la toate, efectiv nu cred că le putem ajunge pe toate. Ok, boys, hai să vedem ce se întâmplă în... mă mut aici? Cred că mă mut jos, cred că mă pun jos. Și hai să vedem, boys, ce s-a întâmplat în primul meci, pentru că am văzut pe gamer că au jucat bine. Sera, ieșind aici în top 6. Dar se aude încet, cred că. I don't know exactly, or don't quite remember what circle surreal players sent themselves into the water. I'm opting to think that it was probably the right time. It didn't seem like it was too early, and it's gonna pay off. Băi, de 10 UC-uri am luat skin-ul, păi poate la temporar, iubitul meu. Poate la temporar, că eu cred că nu prea pică el permanent așa din 10 UC-uri, nu știu. Nu știu ce să zic, sincer. Salut frumos, te pup de feule, mersi frumos pentru prezență, iubitul. Am băgat 2000 doar și să dați ceva felixare din 2000?
La ora adevărată, de ce ștergi mesajele? Ce mesaje șterg la ora adevărată? V-am dat 10 uciși și la tot. Eu n-am primit gratis, adică eu doar vă întrebam ce ați făcut, că eu n-am primit gratis. Bună, Teo! 18.000 de uciori în 4. Wow, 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 wow. Wow. Boys, nu mai veniți cu toate de ce nu citeți mesajele, citeți și mie, salută-mă și pe mine. Asta se făceau prin 2017, boys. Vă rog, încercați să nu mai cereți atenție la asta foarte așa, gen prea, bagă-mă și pe mine în seamă, de ce citeți mesajele, încercați să vă băgați așa în seamă foarte agresiv. Vă rog, fiți și voi de treabă, că nu cred că v-am deranjat cu ceva până acum vreodată. What? Game Lord? No, moare și și aici, boys. Let's go. Beşiktaş Esports. Tears them piece by piece. Excellent positioning from Peace. Lobs those nades over and dismantles that push on a tricky descent from the mountaintop for Game Lord. I don't think realistically anybody expected clear vision coming into this game on. Băi, sincer, sunt de acord cu tine, Felixane. Sincer, nu mi se pare chiar cel mai mișto costum. Băi, vreau să ne uităm, ăsta este primul meci, practic, și am zis să facem o analiză așa a meciului, în care să vedem cam cine a câștigat meciul ăsta. Pentru că am văzut FF-ul, care sunt Fireflux, cred că se numesc, ceva de genul ăsta. Bă, cu Solcai, cu Nux, cu băieții ăia, bă, rup! Puteai revive în apă, da. Wow! The dunk down takes care of clear vision and it's an all Turkey. Wow! One of the notes that the Turkish boys when we had Buda, te pup, Buda, mersi frumos pentru 25 de lei prin Merchant, te pup, iubitu! He was on his own. That's exactly what he did and he's put Surreal in a game-winning position as it is. Gonna be one. Sunt la ora din jocul horror? Doamne, am pus, tocmai am pus un TikTok, boys. Fix înainte de la ISIM am pus un TikTok. De când s-a îndrăgostit bucurie de Laura, pare că cine poate să dați sincer. What little meds they have being passed around, being divvied up among the squads, because you can see they're very chiar bucurie, nene, și 9 RP-ul bucurie. They've managed to get out of this river Imperium. That alone is impressive. Like I thought it was pretty bold. LOL, ăsta chiar folosește asta de aruncă medicalele unul la altul. Right? I didn't expect it to be a game-winning position, but they got out. LOL, bro, chiar a aruncat medicalele. Da, și probabil câștigă SR-ul. I mean, we saw Peace do a lot of work against the Game Lord descent earlier. Needs to look for a little bit more spots. Da, dacă mă la mare vreți? Curie, sincer, mă mulțumesc și cu ăla micu. Dacă îmi lai și pe ăla micu, e numărul 1. Despre ce spui că sunt buni, Radu? Sunt buni de dreule? Vorbește de Surreal sau de... Ce să vedem aici, boys? Surreal Esports, 22 de puncte, Beşiktaş. Bă, mamă, cred că vine Fireflux Esports. Cred că de FF ziceai, nu? Cu Solcai și cu ăștia. Au făcut 10 kill-uri, boys. Au făcut 10 kill-uri și au murit pe locul 5. Sunteți nebuni? Adică caide. Și Beşiktaş forță. Sunt buni turci ăștia nebuni. Nu știu exact care parte mai e. Gen, văd că apare... Vedem că aici care e și S2G-ul. Gen. Aici, sub mine. Vedem și S2G-ul care nu erau în PMGC ăștia sau unde erau, boys? Te pup, Mătaru, mulțumesc frumos pentru euro donație, iubitu! Mulțumesc frumos! They know what they're going to do. They're executing their strategies correctly. Turcii joacă foarte agresiv. Turcii sunt buni rău de tot, boys. Deci am înțeles, sunt 6 meciuri, un Erangel, 3 Erangel, 2 Miramar și un Starhawk. Wow, și văd că a revenit un DESPRE. Wow! Opa, are fighting să stars, boys. Ok. Hai să vedem fight-ul ăsta. Deja Octavian e mort. Ok. Dar îi văd pe și pe... Și pe NLX, că au și unul mort. Sau nu?
They have already got a player back up on his feet, but at least it knows that, you know, și joacă Bazi, incredibil, joacă cu Bazilosu, boys. Joacă cu Bazilioso. Lou, Liviu Todorache, mulțumesc frumos pentru membru. Welcome, boys. Nu știu că ați văzut. Nu știu că ați văzut, dar acum, dacă ești membru, poți să dai membru cadou oamenilor de pe chat. Adică dacă tu ai membru acum, poți să faci cadou la 1, la 5, la 10 persoane de pe chat. Dar sunt random, boys. Adică dacă dai 5 membri, dai 5 membri random la oamenii care sunt pe chat. Bună, Maria! Când era pe Turcia am uitat să se băteau în continuu. Bă, sincer. Ceea ce e șmecheră treaba asta că dai membri gen cadou. Se pare super tare. De puf, Andreule, de puf 21 de luni, let's go! Cum faci? Cred că de acolo, de unde dai super chat, bucurie. Dacă nu mă înșel. Nu știu că eu nu pot să dau eu mie singur și nu știu cum merge. Nu știu cum funcționează, dar cred că de acolo, de la super chat. De la dolarelul ăla de pe chat, cred. Nu merge de pe iPhone, boy, sau de pe ce? Rushing through, finding their position, taking position as well. But if they can find a great spot early on and cement themselves. Pe telefon nu apare, nu pot să cred. Taking a quick look at some of the other teams though, with this fight currently ongoing. Cum o să nu meargă de pe telefon, pe bune? What the fuck? Eu m-am uitat la The Sami, boys. Eu m-am uitat la The Sami și la The Sami mergea să fac asta. Eastern Stars and Fastplay Wildcats refusing to leave Impala for now. Looks like Fastplay Wildcats just want to deal with this threat. Mi-a spus cineva că și pe live-ul meu merge, boys. Că e în beta și că nu e pe toate live-urile, dar mi-a spus, nu mai știu cine, cred că Cuza sau Neamțu mi-a spus că apare și la mine chestia aia. Te fă Mugea, salut iubitul! Boy, se curăște de 4 cum cât de bine o să discuți la EUCS-ul ăsta, sincer. Deci apare Franci, nu? Ok. Asta vreau să știu dacă și la noi s-a deblocat oarecum funcția asta. Frozen from Nexus, a really good player. Vă pup, boys, vă pup, bine ați venit! Mamă, și SOG-ul ăștia joacă foarte bine, boys. Joacă foarte bine SOG-ul ăștia, foarte agresiv, foarte nebuni. UDR, doamne! Cum arată UDR-ul? A început de mult turneul, ăsta e al doilea meci, Edison. Tocmai am început și de al doilea meci, că pe primul meci n-am reușit să-l prindem. Te pup, manevră, bună seara, iubitul! La mie nu apar, cred că trebuie să ai membru ca să apară, să dai gift. Gen, trebuie să ai și tu membru, ca apoi să ți se deblocheze aia în care dai cadou la un membru. Vedem că te văd acolo, băi, cred că maxim ceva arbitru, ceva să umblu doar cu Mirado Gold, să văd dacă se omoară bine, băieții, ești nebun? Let's go, boys! Let's go, boys! Te pup, Rafael, bună seara! But then nobody moved out. Let's go, boys! Around the east side of Lebendita, so teams like Besiktas, who managed to move down south through that position, might think that there's a team still out to their east, but then again, they might not, and that could prove to be... Fast Pay Wildcats! Mamă, dar ce denumiri au nebuniște la echipe? Fast Pay Wildcats, S2G Esports, Besiktas Esports, Fireflux Esports, Ghetto Esports, Regnum Caria Esports, Surreal Esports, Next Ruia ultimii. N-are treabă.
În iunie plec în Germania la muncă prima oară în viața mea când muncesc. Ok, boys, pare interesantă zona asta și pentru Easter Stars e destul de bună, pentru că au plecat din Impala și sunt acolo oarecum, dar sunt de 3 oameni Easter Stars, ceea ce nu îmi place foarte mult ideea asta și uitați-vă, boys, cât de mică este zona și încă sunt 16 echipe în viață. But teams are going to try and make the best of it. But with this northern shift, now you're really hoping for another northern shift. So I think people won't try and put all their eggs in that one basket on the side. But we'll see, John. We will see. Haha, te trebuie a venit Ion, da! Ion e omul meu, ești nebun, e omul meu care mă motivează non-stop. E omul meu care mă motivează non-stop, dar deja vine de 3 zile, nu mai are haz, nu mai are haz, nu mai are haz. E bune, nu mai are niciun haz, deja vine de vreo 3-4 live-uri încoace să-mi spun același lucru. Te pup, Calaș, te pup, salut. Wants to pop a couple of those shots though and let them know about their presence. It's always interesting seeing all these players once again though, John, because if you look at Fireflux, this is a team that's comprised of some of the old players coming through from El și-a trăit viața doar în pandemie, mă, Raule, și de-aia nu mai... Altfel nu vede rezultate decât dacă ar fi pandemie și ar avea 4.000 de oameni pe live. Wow, extrem în blue! Ce-mi place! Ce-mi place! Long shots that I have seen in a long time. So do you think that there is some massive talent that is kind of, you know, just sweeping around in the rafters? Nu uitați, boys, dacă sunteți în București sau puteți ajungeți în București duminică la ora 10, vă aștept acolo, boys, pe linkul ăla de la mesajul fixat, puteți să vă scrieți la turneul de 1v1, în care avem S21 pentru locul 1 și un Galaxy A53 pentru locul 2, adică practic 2 telefoane Samsung, băieți, la un turneu 1v1. Băgați-vă acolo, boys, pe înscrierile alea. Și cred că, dacă sunt băiat bun, poate vă invit pe toți și care vă înscrieți și vă jucați acolo, nu știu cât sunteți, 20, 100. Da, Felix, ne facem pe toate conturile când va fi premium. Când bagă premium pe joc, dăm drumul și deschidem de pe toate conturile. Teams looking to try and put themselves in the position to display that potential, to realize it. Chiar nu m-am uitat ce costume au, boys. Chiar nu m-am uitat, ia să vedem. LOL, e costumul pe care îl avem în noua cutie, de la pe aia cutie aia pe MPL. E șmecher costumul și mie îmi place. Narvalo! Let's go, baby! The western edge is absolutely popping off as Game Lord really do go. Let's go, Narvalo! Deci pe Victor Gheț are mari probleme acolo. Game Lord-ul direct peste ei acolo. Vedem un knock de la Game Lord, 2 în viață, iar de la Gheț 2 knock și 1 în viață. Practic o rocoadă acolo a băieților din Gheț față de Game Lord. Și Game Lord în momentul ăsta sunt în 3 oameni. Îi vedem în formație completă, măcar când s-au rămas așa în 3 oameni. Și se vedea că poate să elimine pe Ghețo, boys. Dacă elimina acum, în 16 minute, abia prima echipă eliminată, boys, de Ghețo Esports. Ghețo Esports de către Game Lord. Și Game Lord pleacă la lupta cu 3 kg deja din primul fight, boys. O să face bine Game Lord în turneul ăsta, 100%. Și dacă nu știați, boys, care sunt premiile, hai să vă arăt ce premii avem la EUCS. Măi, unde arăta, mă? Astea sunt prețurile, astea sunt premiile, boys, pe care le câștigă. Locul 1, $40.000, locul 2, 28, 18, 10, 7, 6, 5, 5.500, 5.500, 4.000, 4.000, 3.000. Și un $2.000 pentru MVP. Mamă, sunt premii mari, boys. $40.000. Sunt premii mari. Sunt acolo. Easter Stars! Cum? One player now standing for. N-a arătat fight-ul. Ok. Like I said, you really didn't want to put all your eggs in one basket. We go north, we go south, we go north again, and we are back south, John. So obviously this is a bit of an awkward position on the map, at least. Just ce anume, Felix Dane? roads in effect.
crossing. Da. Da, asta că nu citise mesajul de mai sus, Felixane. Facem, sigur că da. And it's kind of deciding which toppings you want from each slice at the moment. Știți, sunt mai rușii pe care i-am băgat la costum și la M4, a? Mamă, adevărat, să mori, am văzut o grămadă de TikTok-uri în care băieții și-au luat costumul și au cam băgat. Cred că ei se laudă că au băgat vreo 2-3 mii de UC-uri, dacă au băgat vreo 20-30 de mii de UC-uri, adică... Ok, boys, bă, clear-ul chiar se mișcă foarte bine. Surreal, care au câștigat meciul trecut. Chiar dacă pe locul 14? Atunci tot din 12.000. Wow, păi e bine rău 12.000, boys. Fastway Wildcats, they're escaping the majority of this damage. E super bine, boys. Yeah, I mean, this has been a pretty unreal push from Istanbul Wildcats. To be honest, yeah, I've been very impressed. Suppressing fire down towards clear vision. They are right out. BJK-ul, Beșita și Sports, probleme acolo cu Penta. Wow, hai să vedem acum, boys. Penta Manu, nu mai știți pe Manu. Românul nostru Manu. Cred că vă face că e topening după meciuri, boys. Nu știu exact, să vedem cum ne încadrăm. From the shots, I don't even know if that came from Manu, but either way, Manu stays alive, has the first aid to keep himself going. Nu, că zona asta dă foarte mult. Have to push on in. Just peace remains. Just zona asta dă foarte mult, boys. With that, Muzi will be going down as well, with them being a little bit out in the play zone. This is going to start ticking quite hard here for them. We do get this west shift over towards the slice over towards the northwest there, which is great news to be honest with you. Bă, Grigorane, bine pe sală, bravo. Te menții și eu mă ajunge, bă, la sală, bă. Bă, deci vreau, boys, să merg de vreo 2-3 luni la sală, mă. Bă, toții și toți spun că o să mă duc. Bă, și tot nu mă duc, mă, la un moment dat. Nu știu, bă, de ce nu mă duc, bă. Nu știu de ce sunt așa puturos, bă, dar mă ajunge și eu la sală, boys. Chiar m-aș duce. Cosmin Florea, mersi frumos pentru un membru pe 4 degete, iubitul meu! Mi-a sărit și o băluță când am fost acolo, membru pe 4 degete, mersi frumos, Cosmine! You talked about it, but it felt like Clear Vision should have had at least 2. Te pup, iubitul, nu știu exact de ce nu merg alertele, cred că e ceva de la Tipeee Stream, că văd că nu merge nici golul, nici nimic, gen. Și exact, boys, îmi pare că nu merge deloc Tipeee Stream-ul. Extremely funny, but those were in fact evasive maneuvers, John, and they were able to get themselves in position with it. A lot of action now starting to pop off around the map, but pe ăsta merge. find their quarry over towards the fast-paced Wildcats. They are making a meal out of X-Team de live mergea, boys, legit. 2 players from X-Team falling so far. Fast-paced Wildcats at the back. Legit mergea înainte de live. As well. And Clear Vision just ahead of the game. One player for Besiktas as he loses. Nu pare că nu merge. Pare că nu merge stil. Deci nu știu dacă o să avem alerte, sincer. On the descent for now, but no. Te pup, Cosmine, mersi frumos, iubito. Welcome, că avem 2 membri, am păcălit 2 membri seara asta. 2 membri noi. And it's a 1-for-1 trade, but that goes in the favor of S2G. Hamzi able to stay alive, but in comes the third. Da, este mare sigur, când apare primul, că nu știu exact când apare primul, că mai durează vreo săptămână, boys, până apare. Cum spui, săptămâna viitoare, luni merg la sală și te cer săptămâna? Nu neapărat, că nu sunt chiar băiatul ăla care spune de luni, hai de luni, mă duc la sală. Nu sunt chiar așa, dar încerc pe zi pe alta, sunt din ce în ce mai motivat să mă duc la sală, dar nu știu când o să ajung, sincer. And now Rip 7 remaining, but honestly, I think this is probably the guy that I'd Cum s-a descurcat românii noștri până acum? Nu prea exemplar, boys. Sincer. De mai ce 3 echipe care se bat, boys. Se bate Regu, 4 rămuri și S2G-ul. Wow! Păi stai că 4 rămuri ar trebui să fie în avantaj în momentul ăsta, nu? Now it's just Kelsey standing. Oh, nu! Deu e knock, boy, și eu rămas doar rană în viață cu jumate HP. Am Carsi deja are 6 damage, let's go. 4 Romanian men finally going down. Kelsey last standing for S2G against 3. Nu prea-mi place, boy, ce se întâmplă. Succeeded phenomenally well in this third party engagement. They've managed to do a lot of work. 75 kg sunt bine să mă mențin. Bă, cred că și eu pe acolo, cred că n-am ajuns la 80, sincer. Cred că sunt pe acolo 70 și un pic. Sunt convins, Grigorane, eu chiar am fost sportiv când eram mic și sunt convins că dacă mă duc pentru câteva zile, pentru primele zile,
Urmă îmi place. Startul e mai greu, într-adevăr, până mă acomodez eu, până început să fac exercițiile, până alea. Eu, știți ce, băieți, sunt așa oarecum reticent la chestia asta, că încă nu știu să fac exercițiile, bă. Dar cred că m-am gândit, de vreo săptămână, două, m-am tot gândit, serios, gen serios, pe bune, să-mi iau antrenor personal, boys. Să-mi iau antrenor personal în care să mă învețe el exercițiile, să fac corect, să tragă de mine, gen. They are going to try and send out of their game lord. Going to be left a little bit high and dry there, maybe. Clear vision holding off their hillside position. Nu știu, cam 1.78, 1.80 așa. Samo cannot hold it at bay. Luna viitoare va avea, let's go, Lali! Let's go, iubitul! Catch now to try and pull themselves back together. Ok, 5 echipe rămase. FF un full squad. Oh, da, sunt 2 knock. Și TEDEREU full squad. They know exactly what to do. They've been in several high-profile tournaments before versus some of the best teams in the world. So you really do have to watch out. Wow, TEDEREU, boys. Killers, though, honestly, these lads. Stă bine full squad. Been on a bit of a meteoric rise recently. Beast, though, trying to get over the top here from Regnum. Game Lords moved up. Ce face Regnum aici, boys? Players in the process, now down to just 2. Nu era grenada. Beast moving forward. Catch is caught and soulless now around the edge. Last standing. Might be a little Și Fireflux s-a cam dus la vare. Era un full squad, era acum rămas doar soulless. Au 6 kill-uri în echipă, dar un loc 5 nu știu că a ajutat atât de mult, sincer. Might prove to be troublesome, but Game Lord for now down to 1. Nu poți zica de Big Phoenixane. High up, flooding over these hillsides from the south. Still trying to deal with this final Știu, Lali, știu. Te vom notera, salutare. Solus will fall really nicely pushed. Fireflux, boys, eliminați pe locul 5, deși au văzut tras o bun și meciul trecut și meciul ăsta. S-ar putea să vedem un spectacol frumos tot turneul din partea lor. Oh! Tron just moved over the top. They able to take him down, but that's UDR killers though. And actually taking out the final player from. N-a reușit, boys, să facă mare lucru, însă a dat unul acolo, dar cred că își va lua revive. Deci rămâne UDR în 3 oameni, 2 Regnum și 1 Nexus Gaming. Cum poți să donezi cu Google Play? Nu știu, Cosmine, sincer. Cred că poți să donezi prin linkul din descriere, Cosmin, dacă nu mă înșel. Cred. Dacă nu mă înșel. Dudu! Welcome back, iubitule, pentru a doua lună de membru. Bine ai revenit, frumosul. Cred că pe ăla, ia să ne uităm un pic. Nu trade link, donații. Da, uite aici, Google Pay. Token Machine's position fully known now. Both teams should know exactly where this guy is. Ok, boys, 3 oameni de 2 Regnum și 1 Nexus Gaming, exact cum spuneam adineauri. 10 kill-uri pentru Regnum în 2 oameni. Sunt în combo, sunt în meta. Regnum. Engagement on the south side and some heads-up rotations into this position have afforded them one of the stronger positions in this next circle, but there's only 2 of them. EDR killers might be able to leverage those numbers. Te pup, te bucă, Gabriela, bună. This open ground ahead of UDR killers where smokes are going to be absolutely necessary, and realistically the only thing right now which is distracting Regnum from turning on UDR killers massively is Duck a Machine. Nu era deloc poziția celor de la UDR, boys. Will swiftly sit back down behind that. Pare că e acolo și pare că e bine. Moving back, just trying to find any kind of ordnance that Radu, salut. can use to try and move Regnum out of this position, but that's 11 kill-uri pentru Regnum, boys. 2v3 în momentul ăsta. Yeah, and immediately Loxy moves forwards to this ridge line. Deci mai dă un suc Loxy ambele echipe în zonă. Doar că UDR clar are avantaj fiind în 3 oameni. Iar Tron aici, dacă și-a în e foarte, foarte greu pentru Loxy să bată 1v3. EDR killers making their game plan, and again, EU taking on Turkey in this final circle. See what they can
Nu știu exact ce poate să facă. Văd acolo pe Loxi. E în zonă, are un reach super bun. Coming off from the back of their actual run in the previous tournament they played in, it's just mad to see them here right now doing so much. But I'm extremely impressed with them so far. Regnum, though, like you said, a very, very well played. E bine rău Luxi aici pe... Even the case of just taking multiple fights at the same time. Wow, dacă Luxi ar fi avut grenade acolo, cred că era forță. But versus 3, it's just so. Sunt cam mici șansele pentru Regnum în situația asta. Wow, dar dă totuși knock! Două knock-uri Loxi! Doamne, ce face Loxi aici? Incredibil! Regnum Kaya take it down and the UDR killers fall at their feet. I think that this was just an unreal play coming through from Regnum. Boys! Also a bit of a misplay from UDR. 3 oameni am bătut cu 2 HP! Tron's headed up towards that hillside and he can peek over the top. Bine rău Regnum, 14 kill-uri și win, 29 de kill-uri. It's just not quite enough. Wow! Tron's just peeking out the entire time. Așa joc și eu, Canachif, și la fel, tot așa joc, da. Doamne, 2000 damage, mă. 900 received. Seamănă la cu Wave. Mamă, îmi place, așa că foarte bine Loxi, băiatul ăla, mă. Wow! Bine! You know what I mean with how quickly this tournament is going to come and go, to be honest with you. 7 kill-uri, boys. Like these big point games, they don't 7 kill-uri pentru Loxi. And getting one here is fantastic for you. Loxi heading up all 3 of these spots, turning out to be just an absolute monster during this game with 1000 damage done total. So mă pun aici, nu mai vedeți? Bă, bine, puteți să vedeți doar gura. But yeah, really, they came from a very difficult side of the map over on Loxi, Redox? Ce fu Redox, boys? Longest elimination și n-ar valua top traveler. Win was absolutely deserved. Really solid set of plays coming through, and they held off beautifully, as you say, against that final push. They dealt with the third party on that north side. And they were able to take that chicken dinner, an excellent 14 elimination chicken dinner coming through from Regnum Kaya. Doamne, ce bine au jucat, boys. Legit, foarte bine. Ar stare cineva cu Easter Stars în Impala, mă? Au murit atât de repede Easter Stars-ul? Wow, era prin spate, efectiv n-au avut ce să facă. Părere, hai să intrăm acum pe RP și ne dăm cu părerea. Hai să intrăm acum, boys, pe ăsta. Hai să ne dăm așa cu părerea. Deci, hai să ne uităm la RP. Costum. Bine costum. Îmi place costumul. Nu e rău deloc, îmi place cum arată. Scar. Zici că nici nu e Scar, zici că e apă. Zici că e apă. Am vrut să zic Apex și armă, știi, armă din Apex. Și am zis, zici că e apă. Zici că e armă din Apex, scarul ăsta, sincer. Ce-i asta? Hai, doar că cioada aia e o altă mască. LOL, păi unde e masca aia? Wow! Ce Caterinca ești de bun, de ne punem pe partea asta să vedem RP-ul. Wow, ce Caterinca, boys! Ce poți să alegi, în sfârșit! Bun, costumul îmi place, costumul chiar nu e deloc rău. Sunt buni Regnum și echipa formată de 4-5 și au jucat la calificări la PvP Turcia. Ok, Alex, nu știam să zic că n-am să urmăresc pe Turcia, dai seama că e un pic cam mult, dar Cosmin Florea dorează 5 euro pentru să de pub, respect! Mersi frumos, Cosmine! Mersi frumos și pentru o donație. Și deci costum mișto, scarul nu mă sparge, dar costumul cu asta, cu căciula asta cape foarte tare, cred că căciula asta o suporte, ești de bun, chiar arată bine căciula.
Cască. Cască un moment. Să vedem dacă o găsim aici la shop. Undeva pe la outfits. Nu găsesc, lol. Deci nu găsim casca, boys. Ok, vreau să vedem dacă găsim casca la shop ca să o pun, să vedem cum e. Da, nu arată rău, gen să văd și la level 1 și la level 2. Nu arată rău, dar parcă nu-mi place așa mult, sincer. E cam... Ăsta e avatar, nu prea ne interesează. Ăsta e breloc. Breloc gen nebunie, gen pălărie. Pălărie. Wow! Mole, să nu arată rău. Îmi place mult cum e sus, acolo la gaura sticlei, cu mov și cu roșu, dar nu mă sparge prea mult modelul pe care îl avem pe sticlă. Modelul pare pixelat așa, adică chiar nu pare că are grafică. Și ce zic? Adică... Nu mi se pare wow. Deci, molotovul sus mișto, jos jale. Costumul galben. Numărul pe peratare. Hai să vedem avionul. Bă, avionul e un avion GC. Mi se pare că da așa un pic spre Red Bull. Dacă ar fi avut și culoarea aia de albastru de Red Bull, mi se părea că ar fi dat spre Red Bull. Pare că de paripa stângă și paripa dreaptă sunt doi tauri care se bat ca coarne în coarne. Așa mi se pare. Așa mi se pare. Uzi! Pare că e din aceeași gamă cu costumul, cred. Arată ok, dar nu rupe. M16 e tare. M16 chiar pot să spun că e tare, arată bine. La 45 nu ne mai dă nimic. Chiar la 50, în sfârșit, au făcut și ei ceva frumos. Și anume, să poți să selectezi vericule. Vrei asta sau vrei pe asta? Îl vrei pe ăsta cu pălărie de zici că e Samurai Jack? Sau vrei pe asta de zici că e Maria Magdalena din Nazaret? Merge. Nu e nicio problemă cu spine, Doamne ajută, să rămână mult, nici nu se pune problema. E mișto, totuși e mișto că în sfârșit mai poți alege și tu la level 50 ceva care să-ți iei, gen, pare... What? Se întâmplă ceva cu masca aia. Băi, e mișto și fata, cred că aș alege mai repede maestrul ăsta, da? Cinesu, mulțumesc frumos de mesaj. TEDEREU, ce părere ai de eventul de pe Ranger? După părerea mea, a stricat jocul din ce în ce mai rău. Este strict părerea mea? Sincer, nici nu m-am jucat pe eventul ăsta de pe Ranger, dar presupun că este eventul ăla în care e mapa mai mică? Cred că zic bine? Și care le cheamă cam da. E numărul 1, eventul ăla se bate în multă lume, boys? Gen, e bătaie mare? Da, e mapă mică. Wow. E doar un event, frate, așa zic și eu, e doar un event, chinezule. Dacă vrei să te joci, joacă-te pe Langer normal, gen că poți să-l schimbi de aici, hau. Dai pe astea două săgețele de aici din stânga, din dreapta jos, de la mapă, și poți să dai pe Langer normal, frățiorul, și nu te mai joci. Ok, deci e mapa mică, dar sunt 60 de playeri și e bătaie mare, a? Mamă! Eventul numărul 1, kill-uri multe, rău de tot? Mamă, de ce tare că au băgat aia! Da, e mapă mică, dar cred că e mapa gen de pe Rangel, doar că au luat vreo 2 zone, așa, gen au luat primele 2 zone și a rămas cer cu 3. Aș fi că eventul, multă bătaie și o viață plus. Wow! Nice! Că știți că vă seara asta, boys?
Cred că știu ce jucăm în seara asta, boys. Îți ții autoricol cumva, te dă iar în avion când mori? Ce, mă? Dar faci ca de că mori și te aruncă iară? A, că gen mai e o a doua viață, cum era până acum cu recolul și și gen se pune și cadeul și toate nebunile astea, gen faci ca de mare. Nice asta. Nu joc Venixane momentan, nu ne uităm la meciuri, boys. Sau de Tepu Claudio, Tepu iubito. A zis Mogea să intri și la cutie de la RP? Ce cutie de la RP, Franci? Astea? Nu pot să cred! Bro! Au băgat iepurașul, ești nebun? Au băgat iepurașul, what the fuck, bro? What? Caterinca iepurașul. Bine, doar la iepuraș ce mi-am de luat e doar capul. Dar... Au băgat astea de la 5. What the fuck, bro? Bine, și codițe. Wow, codițele. Dar noi avem codițele, mă, parcă. Appearance. Nu avem codițele. Let's go, boys. Avem coadele. TEDEREU, merge să dai membru cadou. Mie mi-apare opțiunea. Îmi stă bine în verde, dar la voastră mai bine. Neamțule, ia încearcă opțiunea și poate îți dau bani. Eu chiar sunt surprins cum funcționează asta cu membrii, gen cum merge aia. Adică ce ți apare, ce apare pe ecran când dai gift. Ok, boys, debutăm din nou jos aici. Și dăm sonor la EUCS. Playing paths. We've had more eastern bases, a little bit healthier for teams that want to drop in the west, but still not as convenient. Yeah, I mean, this is less of an extreme. Ce vreau să fac o faptă bună pe bune, dar chiar sunt curios legit. Weird drop up towards Stalber and then the swift movement over towards North George this time. Bună, Mădălina, bună! Se poate da membru gift pe YouTube? Da, de acum poți să dai membru gift pe YouTube. Eu și seara asta, iubitul, bă, am avut super multă treabă pe timp de zi, boys, și mă simt un pic cam obosit, dar cred că înțelegeți și voi că... Adică cred că o să mă înțelegeți și voi că sunt un pic cam obosit. Cred că o să vorbesc și multe prostii, pentru că de obicei când sunt obosit, nu mai ghicesc cuvintele pe care să le zic pe gură și nu mai spun și prostii. Iată, dar pe și $4 și acolo opțiunea oferă un abonament și poți oferi 5, 10 sau 20 abonamente. Nu, cred că nu merge pe iPhone. Cred că nu merge pe iPhone, cum nu merge să-ți iei membru, cred că nici nu merge să dai gift membru. Da, asta de seară și până târziu rău de tot. Apoi am mai stat un pic și după live. M-am culcat cred pe la vreo 4-5 și m-am trezit la 10. And to get back to TJB, yeah, one thing that I've noticed from the first two games is they're just like playing too heavily split, and nu pot să zic că nici pe Samsung nu apare Franci. Deci 3 de pe PC? However, I noticed like, and then, yeah, you might think, okay, it's only phase 2. They were playing like 1-1, 1-1 split, and if they were a team that had Zici că băia, transferă și mie minim 10 euro și dau eu 5 membri în numele tău. Bă, adevărat că Neamț ar putea să cumpere membru la 10 lei, tu băia îl cumperi la 5 euro, gen 25 de lei, dai mai mult. Mi-am dat seama, PUBG-ule, mi-am dat seama. Te pup, Cosmin, te pup, iubito, ne vedem mai târziu. Ia uite-i pe Fireflux aici, băieții mei, cum rup Giorgopolu. Those kind of splits, and they are fairly extreme and dramatic, and Bună, Maria. The game, but I think there comes a point where you have to almost admit to yourselves that it's not working.
Doar pe web poate oferi, dar de primit pot primi toți. Deci toți care sunt pe chat pot primi membru. Dar poți să-i doar de pe calculator. Wow! Wow! Devu, mă, chiriacule, mă, Devu, ești dulce rău de tot, Devu, iubitul meu. Ești dulce! Ok, băi, hai să vedem clasamentul sus acolo după primele două meciuri pe care le avem și este practic al treilea meci. Care eu a făcut un punct, Easter Start și un punct. Da, adevăr, Ramsey, dar poate o să facem opțiunea asta, să dai cui vrei tu membru ăla. They're not as confident as the footballers I saw about a year and a half ago. Eu pot doar așa să dau, te pup, Guza, mulțumesc frumos, este de ajuns și așa, sau este bine și așa, mulțumesc frumos, Guza. Thank you, bro. Sunt un pic mai tactice, nu te aici. They were in that footballers roster and in that org for so long that it can be a little bit easier mentally to lose that motivation. They'd won the World League, they'd kind of hit some relevant highs. Da, știu, Neamțule, știu. Știu, e mișto că pe Twitch poți să dai. Dar, cred că mai ne trebuie un live sau două maxim pe Twitch ca să ne putem debloca nebunia aia. Și acolo pe Twitch puteți să dați boys și cui vreți voi și random. Found this Fireflux team along with such experience from players like Kesh. It's given them that extra level of motivation. La ce te referi, Alba? New brand. Let's go out and prove ourselves. I like that perspective actually. Da, că sunt super curios, Sam, sunt super curios și vă dau eu bani înapoi sau ceva. Da, știu, Bogdan, exact. O să te dească la sfârșit, cel mai probabil. Cred că un live mai avem până la subscribe pe Twitch, cred că un live maxim. Next time and we'll try and work our way up because you know sometimes getting the trophy without trying at all is just Lorena Malov, are you here? Mamă, dacă și Lorena e iubita, da, Neamțule, e ceva greșit, bro. Ar fi 40.000 de euro pentru Easter Stars. Boys, dar trebuie să se trezească din timp. Pentru că nu mai este, astea nu sunt semifinale, astea e direct o finală și joacă 24 de meciuri în total. Și din astea 24 de meciuri se adună punctele. Gen, nu trebuie să se culce pe ureche că o să joace bine în ultimele zile, trebuie să rupă direct. Și face live-ul seara asta pe Twitch? Nu cred, Paiti, nu cred, pentru că vreau să încerc eventul pe Erangel, pe PUBG. Avem de făcut credit opening de 1000 de UC-uri, avem aici 6 meciuri și ăsta e al treilea meci. Deci durează. Trebuie să stau și clan, habar n-am, cred că avea un clan. Nu știu exact pe cine bagă sau cum bagă, nu știu exact cerințele. Where they're currently covering and kind of peer on what they were doing down towards in Pachinki, and it became very, very difficult for them to leave after that. This time, though, I don't think they're ready for this whatsoever. Nu știu exact, dar cred că zilele astea o să mai bag și eu. Vreau și eu costumul ăsta cu flăcări, pentru că e de o realitate, e altă realitate și ar fi mișto la cont. Și cred că o să deschid și eu la costumul ăsta, sau poate îmi pică M4. Chiar, boys, M4, are cineva M4 din de la Flame Devil ăsta? Underneath in one of the clear cut compounds that are sat out that way. Cine pare să ia primul loc de băi, nu știu ce să zic exact, băieți, dar cred că Fireflux cu Solcai și cu Lutz și cu băieții cred că o să joace bine. Strong spots in towards the center of the circle and not stay absolutely quiet but lock onto them but then adapt as the circles shift. For example in the Miramar game I noticed a strong 2-2 split. Deci a luat cineva în 4 ăla. Și gen are vreun hit effect, vreun ceva nou? Deci în 4 e simplu, nu are nimic pe el. Ok, boys, că chiar credeam că are ceva pe el, gen, nu știu, un hit effect, un kill effect, un kill message, un ceva. N-ai nimic, e doar, nu e mitic, e gen, mai de mitic, e legendar, gen. E cringe dacă nu are nimic pe el, boys. Legit, e cringe. Previously and also just the very brief glimpses of both these teams we've seen during
this current championship. I mean, we're already into game 3. I mean, it feels like Deci Cringuleanu. I think a lot Doar că e mitic, da, bine, Ultimate sau cum se numește, Ultimate Legendar, cum se numește. And I think that's what's making it so damn interesting. You do have Penta now set up towards the hill. Mă, și Penta s-ar putea să miște bine. Hai să vedem cum va fi următoarea zonă, boys. They're fairly central. Miroase mâncare. Am geamul deschis și miroase mâncare, cred că mi-a intrat pe geam miros de mâncare. Miroase chifteluțe așa cu piure, cred că. Mamă, ce-aș mânca niște chifteluțe cu piure. Wow, ce încercați bine! Asta e bine că n-am mai dat în stânga de tot sau în sus de tot, nu știu, chestii de-astea exotice. Pentru că oricum, boys, zona până acum s-a dat numai opus Eastern Stars, dar s-are și un punct după 2 meciuri, efectiv. În 4 Mythic setul e Ultimate? Nu cred! Cred că e tot portocaliu, mă. Ia să mă uit. Ah, da, e Mythic doar, e Mythic. E Mythic, boys. Cred că nu neapărat că miroase așa, dar cred că am eu doar eu poftă. Cred că poți să plătești neamțule, da. Da, deci nu, e doar Mythic, deci doar masca e... Masca și costumul e... Ultimate. Dar că ai mult ce apare ceva de... Bă, da, legit, îmi place că ai mult care o să apară. Gen mătură de vrăjitoare așa. L-am văzut, măgea. L-am văzut. Shots coming out from Besiktas, or sorry, you gave out to me. Besiktas, there you go. Hope I'm trying to get it right for you. Like, don't want to annoy you. Am văzut că și Wanderer aici. L-am văzut și cu masca aia de clown. Le-am văzut. M16 ăla nou? Ah, lol. Pe tu chiar o să joci elementul M16 ăla? Chiar o să-l joci sau așa la mișto? Wow, TGP 1 punct, Ghetzo 2 puncte, Xim 2 puncte. Băi, echipele nu prea au de multe puncte, sincer. Regnum 34 de puncte și Gamer 31? Ha, că e la parcă e de Halloween, exact. Exact, parcă e de sezon cu Halloween-ul. Mai degrabă o stropel de pui cu piure și castraveți mutați. Puțin dulce, așa. Doamne Grigorane, nu, hai să nu mai vorbim despre mâncare, vă rog frumos, pentru că nu mai pot. TEDEREU, din ce am înțeles, membru va fi redirecționat random spre oamenii care au cele mai multe minute pe stream? Adică cel care este cel mai mult pe stream are șansa cea mai mare de a lua membru? Yeah, I mean, we were talking about before Imperium. I mean, I think we've hit the nail on the head almost. This is a place where you just want to wow, asta e tare rău, ești nebun. Cred că zi ele astea, nu te la, cred că zi ele astea, că e ok, apoi să arată bine. Ia să o păcălim noi pe Cristina cumva să dea gift 5 membri. Da, cu cât stai mai mult pe stream și n-ai membru, da, e posibil să primești. Wow! Wow, ce tare e asta, băi! Ce tare e, jur, e tare rău asta, că gen... Că gen dă la cei care sunt super activi. Wow! S2G, I think even Surreal in the mix, along with Penta, how they're going to enter into this Southside Red Silver and even one knock is going to be quite tricky. Ați apăsat și voi pe 20 de like? Vă aproape 400 de like-uri? Space in front of them, but that in itself poses its own risks. Ghetto going for a little bit of a... Că tot n-am băgat, dați și voi membru, ia auziți-mă manevră. Dați și la manevră, că nu mai are și el.
doing well at the moment. I think this is kind of what makes these championship caliber teams, is the fact that, you know, making their way through these very crowded Andone, you know exactly where you can move through, where the terrain is, you know, almost valuable to yourself, where you can kind of cut off some line of sight. Să live-ul pornind mereu, da, 100%. Guess so they're dropping the vehicles into some guarded spots, making sure the vehicles. Ok, boys. Au trecut deja 13 minute din primul match. Because they are right on this western edge, just underneath and off to the side of the field. Au trecut deja aproape 14 minute din al treilea match și pare că nu s-au întâmplat prea multe. Că la Clear Vision văd acolo o eliminare de gen NRX. A făcut un kill pe ăsta Clear. Cargus radioactivus. Slippery team themselves, making their way through some scenarios that they really shouldn't have done. Auzi ce membri, frate, nu pot să cred, Cristina! Nu pot să cred că vei da 10 membri. E minte, mă, Cristina face miștouri. Mamă, uite-vă cum e moțirul ăsta! Beg for mercy, gets a little beg for mercy along with the help of his teammates to get a knock onto at least 2 of the game lore players. Mai bine RP-ul. Băi, taci din gură cuza! Pistoletul blindat-o! It could potentially be open, and that has been the case because of the rotations from Ghetto. Let's go, boys. Hai să vedem dacă Xim îi va pușa oarecum pe gamer de acum. For the likes of Surreal and potentially Penta to rotate to if they have that information. Ok, Robs a dat și el revive. Îl vedea acolo totuși Bimi pe Victor că pleacă. Robs pleacă și el, dar Narvalo rămâne aici. E problemă mare pentru că Narva rămâne în față. Oferă abonamentul pe care l-ai și tu, cred că neamțe din ce am văzut eu. Adică dacă tu ai membru pe 4 degete, poți să-i give membru pe 4 degete. Wow, ce face Narva, e bună tactica, eu m-aș fi gândit că Narva nu o să rupă așa tare fiind foarte aproape, că o să aibă probleme. Dar văd că se mișcă bine. Este Koenigsegg, McLaren și Lamborghini în joc, Nutella și Tesla. Elimination against X team, good opportunity, unfortunately it just didn't work out. Maybe they might look for a little bit of revenge. X-Team rămași în 3 oameni, pe când Game Lord rămân în full squad încă, boys. Wow! Being able to immediately get out of there, he had to slap on the first aid kit, but he sits around it and waits by, and the rest of the team makes a massive amount of noise. Wow, e foarte bine pentru Game Lord, dar de asemenea și pentru 4 pe care îi văd în mijlocul zonei și nici măcar nu are probleme acolo la casele alea. Ce bine pentru 4, boy, să vedem un match bun pentru 4 mă, ce-ar fi? Sunt skinuri pe Dacie, pe Coupe și pe Oaz. Deci toți au același outfit, pentru că așa se joacă Ștreco, dacă nu joci cu outfit-ul ăla te descalifică. Wow, cât de frumos a tras Salazar aici, ce bine! A spart pe Holz, boys. Legit a spart pe Holz. Wow, Penta versus UDR. 2v4 în momentul ăsta. Muzi, Duos, e knock și el. Pocus, e knock și el. De către zonă și nici nu cred că mai apucă să primească și revive. Oh, Muzi o să facă... Wow, nu pot să cred! S-a băgat în roți! At all. I think that we did see Muzi try and get out the window, and he thought he got away with it as well. And then out of the smoke, he sees 2 headlights, and then quickly after, as he sees the clouds of heaven. Unfortunate stuff there coming through from Muzi. But now we're looking back. Pistoleto blindato. Wow, DJB o probleme mari și aici cu Ghetzo. This compound, I'm really surprised wasn't even occupied in phase 2 when I highlighted the compound down the south of Everest, and Ghetzo got there first, and they rămân totuși 2 oameni, dar maybe a little bit slow off the mark. One elimination in favor of Ghetzo, but I know they've pushed back the likes of fast pay Wildcats earlier on in the game.
They don't really want to push. They just want to protect, defend, wait for TJB to come to them. Do you know what one of the most incredible things here is, though, Imperium, is the fact that we still have 4 Îi bate, mă, sau se descurcă DJB aici să plece? Usually in Western Europe, if we got a Gatka finish, which is where they start, by the way, for many men would just crumble, honestly. Yes. But at the moment, they're really holding their own, being very cautious down towards the central position, taking up a good Mă știți, băi, spăsani HP. kind of all eyes out down towards the south, the north, the west, and the east. Keep themselves and any team around the map there. Mersi frumos, Andreale! Au venit cadou 5 calități de membru al canalului de TEDEREU. Mulțumesc frumos, Andreale! Cine a primit? Să scrie pe chat cine a primit, boys! A primit Ștefan, Maria, TikTok Karma, Victor și Adrian! Steal that one away, you'll take it. Pass by Wildcats go down. Mulțumesc frumos, Andreea, te pup, ești foarte de treabă! The next circle pops up and it goes heavily over to the east flank. Mi-au sărit și chipsele din gură, că au rămas prin aparat și mi-au sărit din gură când am văzut că am primit 5 membri cadou. Te pupăm, Andreea, mulțumim mult de tot. De fapt, Andreea are. Victor, I believe it was. 2 shots coming through from Besiktas. Honestly, both these teams taking very, very similar rotational paths on this eastern side, so they're always going to be in. Cu membru acum, boys! Also up towards the northern side. Game Lord obviously having that little bit of a fight with X team has slowed them down massively and allowed Besiktas to get into position. Nu se runește automat, Gabriela, că nu ai cardul băgat acolo. Lovely replay of a beautiful nade in the direction of fast play Wildcats. Doar de pe PC, ci că poți băga element. X team surviving, but not so much striving as they're down to just one player. Let's go! Even barely inside. Și eu vreau să vedem, boys, dacă se mai trimit, dacă mai dă cineva, probabil o să primiți toți. Că nu suntem foarte mulți pe chat. Trebuie să scrie toată lumea probabil pe chat ca să vă vadă YouTube activ. Să primiți. 4 move, boys, full squad. 4v4 cu Ghețo. Zona vine. Mamă, dar nu e prea bine că sunt prea mulți aici. Pandorex! Au 3 nocuri, Ghețo, let's go! Fumbling for it in the bags at the moment, but it's Dewey who's doing a lot of the work, but the fire's behind him here. Da, Victor, păi și oameni. Îți noz 3 kill-uri pe care le are singur el! Let's go! 4 move! Dați-i repede lui Sera! Bro, dați-i repede lui Sera pentru că vine zona! Yeah, you gotta take your hats off to 4 Romanian men there. I mean, this has been a place where they've struggled for so long, and finally they're able to take a decent fight. And a lot of that's off the back of Do there, doing a very, very good job for them. Now it's Fireflux coming up against Game Lord, and Victor out in the open. Solus quickly takes him down, and I believe the Game Lord had just been up against the fence for the entire time whilst playing on this northeast edge. So it was just a matter of time before they started to tire. I believe they're down to 3 players. Bine, boys, aici 4 move. Excelent de bine, boys. Down towards the center in catch here, which could prove very, very useful if the guys from Fireflux do want to move forward, but currently just tossing those nades over the top. Fireflux have easily been the most proactive, aggressive team inside the lobby so far, but they're going to meet their match in the form of Besiktas as the nade connects on the Sulke, gets the knock. Kesh was knocked in the center of the circle as well, so that leaves them down to just a solo in the form of Solus. Throws out a counter nade. Smoke comes through trying to get into the vehicle, but he's not going to survive. Mersi frumos, Jay, mersi frumos, Vitor. Squad wipe, and we're left with 4 teams. Ce tare e cu membru când vă vedeți și voi verde pe chat, ce frumos e cu membru, boys. E numărul 1. Mamă, Sun HP fix Sun HP e mort. E sărsarsul cu 4. Cine-i viața Atis, dacă nu mă înșel, nu? Very, very good stuff, but this will see Eastern Stars in contention for at least a 4th place here, which is good stuff, and that's where Eastern Stars want to be, just on the map, right? Just on the map, on the leaderboards. It's the best thing you can hope for. Now, for Romanian men, just mamă, dacă furatis un loc 3, numărul 1. Into this northwest side of the map. He's looking out there with some beautiful shots. Will take down one, but quickly hits the deck. The reaction. Mamă, are doar 5 bandaje.
Peace e mort aici, boys. It's incredible. The reaction speeds that these players are going to show up. The spectating doesn't really Wow, încă e reg full HP. Regnum. Player POVs when they post videos. It's incredible how quick they are to move, react, shoot. Și pentru drumul în full squad. Bullets of their opponents. Acum. For many men like wings of an eagle played it through into the north. Opa, îmi pare zona aia atisă aici, boys. Are 3 kg totuși, nu e rău. Once again, Regnum Carrier getting into the late game off the back of an aici, Beast. Un molly. Squad blank. Yeah, this is one of my favorite things from any PUBG Mobile team. Is just you come off the back of a good win, and from there your team is just ignited in terms of just passion for the game and fervor to get towards the end. Oh, rămâne fără Redox 4-1, boys. Takes a tumble to the floor and will be picked up. Băi, și da, și a scos unul de la Regim foarte bine. Serai numărul 1 dacă prinde revive acolo. M-a rămas băgut în aer. The guys from Regnum at the moment. Let's go, zona pentru 4-1. Hai, win 4-1, boys. Really heavily secure, because often when you shoot first, you get knocked first, right? Because you make that amount of noise, you alert the other players around you. Yeah, okay, Athos is the solo free. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Punish a couple of other teams. Mr. Stars, locul 4, dar e bine totuși, boys. 12 puncte pentru ei, forță. Eastern Stars finish up in 4th place. 3 teams left. So far, Peace has been doing a lot of heavy lifting for the guys on Besiktas. From that game 1 where basically the 1v4 sunt în full squad. Au și zona! Makes it happen versus Game Lord, and now let's go, 4-1-ule! I do like the fact that he is continuing to check his back here, making sure there's no players behind him. This is one of the worst things that can happen to you in a game like this, where you've got a good setup, you get flanked. Out in the open, there's not much Regnum Carrier can do. 4v2v2! Use the smokes, use the hard cover, use the hay bales to just peek on the side and get s-au făcut foame de la chiftelele alea de afară. However, they might not be watching their sides as strongly as Peace is, as Enjoy 7 is wrapping around that northern edge of the circle. It does center up in front of 4 many men, so they don't have to move at least from their position. Look, see, moving forward. Perfectă poziționarea 4-1, boys. You can see they're dropping into the vehicles a few times. They're just trying to get some aerial advantage. See if they can peek out any players that are moving through the field. It does become a lot easier, especially when you start to see these players jump in towards the end of the match to try and spot out. Nu, e bună granada aia. Ba, nu e chiar așa bună. Enjoy off in the distance, just feeding that information back towards Peace. Still, it's going to be very difficult. When you've got a 4-man team like this with 4 Romanian men, it's so difficult to lose this game here for them. And it will be a huge disappointment from myself, to be honest with you, if we do see 4 Romanian men go down. Let's go! A nice shot over towards Enjoy. Leaves us just with Peace remaining for Besiktas. Ce bine vede de din mașină. Regnum Carrier making our way towards the crate that's just dropped beside him, and that's not 6 kg, boys, mai sunt încă 3, poate să facă 9 kg și mâine, legit, bine rău. That all-important level 3 utility in the form of a vest and a helmet. Will it be a little bit too easy to shoot? It seems to be the case as Loxy goes down, Tron is left on his own, and this certainly looks very closely like a 4 Romanian men chicken dinner. 6 eliminations, full squad up. It is essentially 4v1. V1 Peace has made a lot of noise. He's done a lot of damage, but now it's his time to stay silent and hope that he can secure his team a 2nd place. A 2nd place would be absolutely fine here in the first day. I mean, you've already done some massive work over towards our angle. It's just putting up those points. If you can get ahead in any way at all, just building on that point score, right, and just creating yourself a strong foundation that first day to follow through over towards that final day that you come through. It's just all about that push then. See how far you can absolutely take it. 4 many men though just shooting out off into the fields. Au zonat perfect 4-1, boys. Au zonat perfect 4-1, au 7 kg. Peace does go down, unfortunately, taking the 3rd place spot. Regnum Carrier did get the revive. Cine bun e Sera aici, de bun? So it is a little bit of a 2v4. Boys, Sera e on fire. Regnum Carrier pull off that body disadvantage chicken dinner in the previous game against UDR Killers. Will they make it happen again? Tron knocks down Do. It's now technically a 2v3. Prone down in the hay bales.
Bro, asta nu e bine deloc. Uite, aproape a tras pe lângă Redox. Let's go, Redox! Let's go, baby! Let's go, baby! Mă, mai pus și păr pe capul ăla, în sfârșit! Ai făcut ceva bun? Ai pus păr pe cap? Let's go, baby! Win! Cu grăsarul ăsta primul față tatuat. Cine e ăla tatuat, boys? Cine e? Care? Cum îl cheamă pe ăsta tatuat de aici? Pe urâtul ăsta. Let's go, baby! 9 kg și win 24 de puncte legit! It was very resilient. It was very team work focused. They didn't separate too far outside of the initial looting phase. As soon as they found that compound to the south of everything stuck onto it, and they Ghetto push all up. I think Ghetto made a slight mistake. Răniță, răniță, adevărat. Cărniță, nu răniță. However, I respect that push. It was a great defense, like you said. Let's go, Romanian team! For Romanian men! They control that northwest edge, grab themselves the win. GG, bine, România! Robs, hello, bro! Massively there, Imperium. It's just that was able to put up a very, very good performance from inside the compound to provide. Hello, my baby Robs. Really good support from outside. Te pup, Tony! Te pup, iubitul! They took that chance. Zice-ne și nouă top 5 chatter, vă zic, mă, și vouă top 5 chatter. O secundă, boys, că voiam să dăm drumul și la... Cu ocazia să voiam să dăm drumul și la emulator. Poate reușim să facem... Creditul acum? Western Europe chicken dinner in the European Championships. It's happened earlier than maybe some people expected, so that certainly puts a smile on my face. Let's go for a break, then back to the desk. Și top chatter, vreți să vă zic ce e top chatter, boys? Nu pot să cred! Pe ce am spus eu că este top chatter, nici măcar nu este în top 10? Să cred! Welcome back, everyone. As we do have finally EU striking back, get themselves a chicken dinner. Nu pot să cred! Men looking fantastic. Foarte bine de Cuza, ce-i drept. Watching the match. Didn't have to do too much, didn't have to move too much most of the game as they're up towards. Foarte bine de Cuza, ce-i drept. Either way, a chicken dinner. So that's a big points here coming in for that team, but obviously we saw a lot of it get some points as well. But Besiktas În alte vremuri, Cristina nu era detașată pe primul loc. So you know what? I think it deserves 1,000 points. Thank you, 1,000, maybe 1,001 points, so I can make a No, noise. you're pushing it now. You're pushing it now. Sorry. Dar facem acum grade, boys. Facem acum grade. Dar un moment să ne așezăm și noi un pic lucrurile pe aici. Gata, băi, gălăgia. Bun, boys, vreau să dăm pe settings, să dăm la grafici de alea mari. HDR oare se vede cu de-ăla? Se vede cu flăcări? Wow, nici nu s-a downloadat aici pe emulator. Abia am făcut update pe emulator, boys. Se vede cu flăcărisimo?
Te pup, Radu, Gabriel, mersi frumos pentru euro, prin mergea de pentru haide că se bate de TEDEREUle. Din Germania. Oh, ba da, se vede, dar cred că se vede mai șmecher pe Ultra HD. Păi să se vede o leacă de foc? Din Germania. Of Germania. Wow, e tare, boys, ăsta. E tare, îmi place. Se vede cu flăcărisimo sau cu mlăcărisimo? Ok, boys, avem 1000 de UC-uri. Vreau să vedem prima dată dacă avem pui, să ne dăm ceva. Wow! Câte cupoane de premium, ești de bun! Mulți pui pe aici, nebunii, d-alea! Băi, pui ce trebuie dați, bro! Bro, pui ce trebuie dați! Let's go, îi dăm pe toți. Îl secăm de toți puiuții. Poate facem noi 35 de bilioane acolo la mișto, așa. Și cât avea? 8? 8 puiuți? Ăștia 4. Și 15 motorașe. Let's go, baby. Ce că manevră, ia cumpără membru că oricum liperești pe oană. Ce nebun e, mă, neamțu. Oh, și mai vreau și 2 de-astea, let's go, baby. Cât înseamnă astea? 2 ori 600, 1200? Good. Good. Ok, boys. Te pup, Alex, te pup, mersi frumos pentru cod și pentru șansa de a da și noi la Flame Devil să vedem cum e. Repet, boys, o să dăm, cred că ori mâine, ori poimine, nu știu exact când o să dăm și pe contul meu, cred că o să fac și niște UC-uri să deschidă la nebunia asta. Poate bag, nu știu, vreo 12.000, e de ajuns 12.000, bine, din ce mi-a spus voi, vreo 20.000 trebuie să băgăm pentru asta. Dar poate, nu știu, poate luăm din Dăia, poate luăm din play-uri, da, să nu știu exact cum trebuie să facem. Voia și omul să dea pui la fel, dar vine TEDEREU. Se știe, ești de bun. Bagă 15.000 și lei, sigur. Am văzut cum e în 4, am văzut, boys, cum e în 4. Îl știu. Îl știu, pe ăsta l-am mai văzut, m-am uitat și pe contul meu. Îți dă multe temporare. Păi nu cred că vreau cu temporare. Și cum ați dat, cu skip sau cu ăla? Dar stai, mă, că noi avem și cu helicopter. Și asta, lol! Mă speria când am avut atât de multe mici, am zis, băi, ce se întâmplă? Ce e asta? Ok, mai dăm, nu-i problemă. LOL! Cum arată, sunteți nebuni, mamă, numai mitică și zici, mamă, rupere! E mitică! Da, e temporară. Temporară. Unde văd șansele? Unde văd și șansele astea? Bro. Deci în medie, boys, îți dă costumul la 38.000 de UC-uri.
Parașuta nici eu nu m-am uitat la ea, nici m-am uitat la ea, sincer. Wow! Și asta vere! Și că e parașuta cu colac peste ea. Wow, bro! Și atenție mare! Că sunt două ultimate, practic. Și sunt 0-14. Mamă, mitică, ce se întâmplă, boys? Mamă, ne-au rupt în mitice, sincer. E minciună, bucurie, nu te mai lua după ei, că din 250 de UC-uri. E manevră, vrei să-ți photoshopezi și eu ăsta de aici de Times? Iubitul, vrei să dau de 1000 de ori la costumul ăsta, iau costumul din 1000 de ori și mă pun că am dat doar 10 ori din ăsta? Îl photoshopez de nebuniți. Mitică. Scrap, mitică. O zi. Let's go, boys, efectiv nici nu pot să-mi dau seama când pică. Oh, ok, boys! Nu e bună asta! Nu e bună de asta! Ce fac cu asta? Cât costă costumul din astea? Am una, cât costă costumul? Cât costă? Oh, 6 de-astea. Șase de-astea. 4 pentru M4. Una pentru emote-ul ăla. 3 pentru parașută, 2 pentru ghiozdan și 3 pentru ăsta. 1, 2, 3, 4, 6. Oh my god. Nu mai dă vreo 2 de alea, boys, până atunci. Let's go. Mitică. Ce anume au mai furat ăștia de la PUBG? Ce au mai furat de la Free Fire, Radule? Bună marmonia mea! Regina mea! Mitică, legendară. Scrap, mitică. Păi se duce la costa? Nu mi se duce. Da, am văzut și noua cutie de pe webele. Am văzut. Mai dau încă una? Doamne, ce m-am spus, am văzut în 4 și am crezut că e costumul. În mintea mea se făcuseră niște conexiuni, am crezut că M4 e de fapt costumul și l-am primit și... Wow, nice! Wow, mai e încă una? A, și ce-ți dă ăsta? Încă una? Mitică. Legendară. Scrap, mitică. Dacă n-am mai picat încă 3, da, e greu, pentru că mai luăm mână aici, boys.
Mitică, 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 mitică. Legendară. Wow! Let's go, baby! Let's go, baby! Deci cât avem acum? Avem 4! Ni s-a urcat lacul ăsta și de-aia probabil am luat. Mitică, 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 mitică. Mitică, legendară, scrap, mitică, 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 mitică. Deci cât se urcă? Deci la 10 cutii, 14 lac? Mai trebuie 2, dar e foarte greu. Mă gândeam cât lac ne trebuie ca să urcăm până la 100. Să ne dea mereu piatră de-asta. Deci la 14 100 împărțit la 14 în medie de 7 ori. 7 ori 540 3700. Deci dacă mai bagi încă 1000 de UC-uri, Alexule, iei sigur costumul. 3700 ori 2, care trebuie 2 de-alea, 7500 de UC-uri mai trebuie. Bine, cu ăștia ar însemna încă 6000 de UC-uri de fapt. Let's go, let's go, let's go, let's go! Piatră, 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 piatră! Nu-ți mai trebuia de multe UC-uri de fapt. Nu mai trebuie de fapt de multe UC-uri, că am luat eu. Am luat eu piatră. Am luat eu piatră de pe inima mea. Da, mă, da! Nu ne mai da legendare ca să ne scoți lacul de aici, că nu ne convine, bro. Haide, mă. Dă-ne piatra de pe inimă. Dă-ne piatra de pe inimă, bro. Dă-ne-o! Mitică. Mitică, mitică. Scrap, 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 scrap. Hai, mă! Ce-ar fi fost, boy, să luăm mitică? Avem 5 pietre. Boy, 5 pietre! Boys, 5 pietre! Din 9000 de UC-uri, nu e bine? Nu e bine, boys? Cred că ajung, cred că da. 3-4 de UC-uri, că trebuie să fie de ajuns, Alexule. 6 ori 5, 3000 și un pic ne trebuie. Ne trebuia încă una, bro! Păi meciul nostru a început, mă? Acum am început meciul nostru de vreo 5 minute. Hai că nu să mă anunți, Alexule, dacă mă scoți de pe cont îmi spui, da? Că ne băgăm la meci, să ne uităm la meci un pic. Până bagi alea. Let's go, boys! Scoate-mă tu, Alexule, scoate-mă tu, intră tu peste mine. But it feels like they want to go for a more. Who in the fuck is Mitică? Let's go, boys! Hai să vedem, vedem acolo exersați 2 kill-uri. Ia să vedem ce s-au bătut ei aici. And I understand. Let's go! Don't want to Cu try Penta. and challenge them for it. They are a little bit familiar. Nice!
Octavian is Octavian, bro. You can't beat Octavian, bro. Poți să cred că e așa. Let's go, bravo, Atis, bravo, băi. Doamne, ce... Și-au de jocul, da. Da, jocule, aia-ți băga melodia din vas lui pe jocul ăsta. Let's go, ce nu a jucat? Deci sunt doar 15 echipe. Bagă, Vasile, și vă anunț iubitul meu. Emisiunea media e din vas lui. E urâtă rău. Ce credeți, oameni buni? Până și pe melodia cu Dacia Logan, conduc Dacia Logan am navigația Borcan. Are copyright, bă, am primit copyright, boys. Dar cum am primit copyright? Am primit copyright pe 2 din 5 live-uri cu melodia aia și mereu în cele 5 live-uri am pus mereu la fel de mult melodia. Nu, incredibil, nu înțeleg. Nu înțeleg. Asta zic, Teo! Pe 4 degete deja 2 luni. Let's go, iubita! Au jucat toate meciurile echipele astea, da, văd că ok, au 4 DD și 4 Beşiktaş, mă. Kill-uri, acum am văzut, let's go. More up north to prepare for any potential rotation from S2G, right? Yeah, okay, it's a junction compound. It's a strong position to be in phase 1. However, it's low down. Let's go! Am început bun și pentru Eastern Stars, boys. Loxi 10 kill-uri pe Dana, a avut într-un singur meci 7. West, even Nexus to the south. LC Waikiki n-are copyright. Legit. Cred că o să dăm drumul la un LC Waikiki. Am 4200 de UC-uri. Let's go, boys. După meciul ăsta dăm drumul la cele 4200 de UC-uri. Let's go, iubiții! End of this, forcing those teams on the south to make that decision, that west or east split. But there's only about 3 or 4 teams that's really going to impact. And everyone else is ahead of the game. Borani sub nervelo. Depending on, of course. Oh, pe locul 4 a ajuns 4 români în mene. 4 rămâu, boys. I-a detronat pe gamer care sunt pe 5 acum. Mamă, cât de bine să trăiesc în aici. Cred că nu mi-e frică de baba, are copyright. Legit, Stefane. 100% au copyright. I just wonder if they're cutting off their nose to spite their tail. Is it really worth them bridge camping and even și colindele au copyright, logic, că sunt la casa de discuri, sunt semnate colindele. And I feel like if you're gonna bridge camp like this, it needs to be done as a full squad because you really want to take advantage of the Jumbo. Wow, deci cred că 30 l-a văzut pe Boran acolo. Stanchion, but that swim away might just save the life of a cat there. And Trazen scanning that horizon. They really don't want to let this one through. LC Waikiki, ce frumos să când mă îmbrac în LC Waikiki. Și-a luat roaba cu el, Solcai. Retonsul și-a luat roaba cu el. Am jur că aia zice că e roabă direct în PUBG Mobile. Aia nu pare... cum se numea, boys? Tesla? Nu mai știu cum se numește. Cum se numea Tesla aia, boys? Nu mai știu! Yeah, okay, they went through the high ground on that northwest side, so they were able to at least scout on Cybertruck, exact, da, Tesla Cybertruck, exact. Tu, oameni, zici că e cazan de țuică. E ligian. Care-i fața cu LC Waikiki? Nu poți să zici cineva că nu știi fața cu LC Waikiki. Tu, oameni, nebunești. Nebunești. Caută pe YouTube LC Waikiki reclamă. Să vezi ce-ți dă. Să vezi dacă nu nebunești.
slow down, wait out for. Let's go, Loxy! Mamă, Reg nu joacă bine rău, boys. Northeastern side to rotate into. Am impresia că Renom o să joace foarte bine. Spuneți-mă cât e Fireflux? On that south side. Second to last in the queue on that southeast side of Quarry. După ce loc e Fireflux? TJB are going to be the team. A urcat 5 de sas, boys, pe locul 11, bine. This is a team that will heal in the blue for as long as they need, or they certainly have done in the past. The question is, are they going to try and implement that strategy here again? Are they going to try and bring that to the EU games? Or are they going to leave that one in the dust back in the Western European tournament? But by the looks of things, they're playing a little bit close to the edge right now. Bună, Davida, bună! Waiting to stick out in that blue. Nu e care ai făcut copii, mă? Nu cred. Certainly recommend that they pull off a heel strat in this. 1700, 1711, 1523. Bine și băieții mei pe damage. Fireflux, locul 4. Opa, am devenit un MP ce drăguț pe a doua lună, mă, Tabita, logic. Logic. Teams result, right? Salut, Darius! Yeah, it's bad. So they have this opportunity to pull off a heel strat, like I said. Wow, ce zonă mică. Deja e foarte mică zona. Circle does shift back over to the west, and hey, look, I may not. Că bună ți le trainati. Lockdown in that. It does within reason rely on the circle shifting in their direction. Andule, ai fost pe Twitch aseară? Urâtule? Și face Narvalou, nu prea are chef Narvalou, oare? Sau poate doar este în primul meci și este până... Este acomodare, băi. Trebuie să înțelegem un pic că gen meciurile astea pe care le au ei cu echipele astea nu prea s-au întâlnit decât la scrim-uri, dar la scrim-uri nu joacă ca la PvP-le, gen. Și cred că asta, cum să zic eu, cred că asta îi sparge un pic, ce zic? Da, ne deschidem nici Mateo și cutiile de la premium, dar când apare premium, boys, vă grăbiți un pic cu premium dacă când a apărut. Părere pe-mi place pe ăsta, e cât de cât drăguț. Cât de cât drăguț. So I worry about them as they penta close by and Fireflux take some shots towards UDR. That's uncharacteristically missing that. Mamă, nu prea trage bine Lutz cu 4x-ul, a? E pe locul 3 Fireflux. Ok, da, părea că trebuie să fie acolo. Puteți mod Bugea e foarte bine că m-a tăceat așa cu verde doar și nu și cu albastru. They're hovering that balance between rotating into solid positions, but not moving. Îmi place mult cum arată așa. They really feel they have to, and this is a position that they really didn't have to in the previous circle, and they're taking full advantage of it as a domino effect comes through. Bune, te mișcă mă, Apex? Te mișcă Apex? Ce level ai făcut, prostule? Not far away from the circle for the most part in terms of having two players in, one player out. LCY kicking, LCY kicking, don kicking. Get ahead of the game and maybe move in towards the western ends of Barn. Let's go, te-am vist să-l cai cu roaba. Știți că e roabă de-aia de... Am level 17. Ești bine rău, Ne mai jucăm zilele astea Apex, cred că 100%, boys. Arată bine Apex-ul ăla. Went for rotation between the last shift and this shift. Being on the south eastern side. Diu, Sera, Redox și Rana sunt în zonă, deși sunt la margine. Ar putea să aibă fight aici cu TJB-ul. Eastern Stars, vedem că intră și acolo în zonă în apropiere de Paradis. Și UDR probabil potențial fight cu Regnum. Very solid spot to come in from, but disengaging away is going to be quite tricky. However, this next shift up north is very beneficial for Game Lord. Ok, DGB o fight acolo DGB cu 4 râbău. Yeah, look at that. Straight into the vehicles. They're going to be playing for that center. Trying to leverage the position they've been holding down for a while now. Next Bruya, spotting out this rotation for Fireflux, who did in fact try and get ahead of this queue. Unfortunately, there was a bouncer and the Velvet Rope does not part for them. Soulless down. Solke eliminated already. Fireflux, 2 active players as Frozen has the purview here. Ce frate ți-ai tras? Cine e iubita mea, Tabita?
Despre cine vorbești, ciubita mea? And you have to remember there's the imminent threat of the players from the south Despre encroaching onto this. frumosul TEDEREU? Current tournament lead. Cred că face credit săptămâna care vine la Apex? Nu pot să cred! Such a weird rotation from Fireflux. Nu pot să cred, ești nebun? E giro pe Apex? Este și giro pe Apex, da. Și la fel ca pe PUBG și pe ADS și doar pe scop. Start of the circle, however, start of the circle shift. However, the direction that they went was so like direct that there was a really. Și-am luat și RPU? Ți-a ratat ești, bă, se numește Battle Pass. Nu pot să cred că spui asta, Tabita. Nu pot să cred. Bine, mă așteptam de la Deborah să spună chestiile astea, că Deborah are crash pe mine, dar tu? Chiar tu, Tabita, 13 ani? Sau ai făcut 14 buletin? Frumos joc aseară, Semi Diaconu. Nu cred că mai reuși să termină partea a doua. Bucurie! Să vezi cum era, să vezi cum e partea a doua, e mult mai mare. Am luat ghiozdan, am 3 rânduri acum să iau de-alea pasile și nebunii. Squeaks out of it. Unfortunately, the second round not going to go well. Nakashi rings the bell. Rip7 takes the knee. Will be going down. Towel thrown in. Te pup, Silviu, salut. Surviving on this northern side, but Besiktas holding out still in this central position. A stronghold to be assaulted. Ce anume, mă? Ce anume, Radu? Scuze-mă, n-am văzut mesajul. Despre ce vorbeai? Made a couple of fundamental mistakes. They moved out of Paradise Resort far too early and they went far too. Cred că în serie ce urmează o să facem, cred că ori mâine, ori poimine maxim o să facem un live din nou pe Twitch și determinăm Lost la 1. Good job as UDR trying to survive in the blue. Nano Baby is last player. Am făcut și 15, fac și 16, nu pot să cred, Tabita. N-aveai 12 ani? Prima dată când ai scris pe chat? Besiktas' number down to 3. In the meantime, Rekna and Kaya stuck behind that queue after Fireflux sent in early. Will get eliminated as well. Ba da, mă, Radu, dar nu cred că se fură nimic, mă, bro. Nu cred, nu știu. On that southwestern side now is where the heel strat starts to pay dividends as the points rack up for placements. Luți 1v1 cu Iecta! Wow! Next Druid eliminată pe locul 13. 12 squaduri rămase în viață. Bazilioso! Let's go! Let's go! Redox îl scoate acolo pe Kek. Și cred că Patrâmu o să vină acolo peste ei. 2 kill-uri, rană knock. Opa, hey, Redox! Going to be fearing for their lives right now as everybody's looking their way with hunger in their eyes. Lutz is yet to be spotted. He could be a little bit of a thorn in the side. Pe Twitch o să rișcă fantomele, pe Twitch. Wow, l-a scos, mă. L-a scos, mă. De parcur are MG3! Wow, Easter Stars locul 10, boys, 5 puncte pentru ei. This map works when you don't get the circle in your favor. 5 puncte, boys. Speaking of circle favor, it is all get so all day right now. Lutz is still unnoticed. Nu l-au omorât încă pe Lutz, boys. Zona. Starts to crawl forward, starts to move in. I wonder if they're still wary of the flank they've just covered. First aid, I think is available. They're moving back. They're moving into this territory. Sarah! He's not even spotted him there. No way. Lutz stays alive. 4 Romanian men completely blindsided by this. If Redox turns around, if Sarah regroups towards is Do going to spot it? They're not looking. They just don't know. Having a little bit of a replay of what happened to the Wildcats against Eastern Stars. There he goes. One elimination came through. Ok, acolo vedeam. Picture. Lutz is gonna go down a 4. Bro, ce-a făcut Lutz? Get that squad wipe. Oh, the apple was just too juicy, but the knowledge that came with it. The price to be paid. Wow, ce bine au gheț-o zona acolo, mă. Deși n-au kill-uri, au foarte bună zona. 3 players alive. And they're still going. TJB, by the way, they have been eliminated. Don't know exactly what happened. Maybe they didn't get enough meds to pull off an accurate
Au șanse la Win 4 într-adevăr, dar a venit zona peste ei și nu cred că mai pot pleca de acolo pentru că Kaiser se ține sau cum cheamă pe tipul ăla din casa de aici. Aici. Only 4 players alive on Getso. This is Reservoir, the knock that they've received, but that one might not be. Dar Getso au probleme în momentul ăsta, boys. Able to get the job done. Sun HP, cât de bine dă knock acolo. Nu mai dă nimeni de la cu membru. Ce mai vrei, chinezule, membru, a? Trebuie să păcăliți-o pe Tabita să vină cu Debora, că Debora are bani mulți, rău de tot. Și face cadou la toți, membru, dacă se supără. Sunt 5 echipe? Ok, avem SR-ul, UDR-ul, 4 RB-ul, Beşiktaş și Getso aici, care au urmat să duci încă în 3 oameni, Getso. Avem 4! So 2 teams out in the blue zone. 3 teams fighting for it, but Getso with 4 alive, 4 Romanian men, south side, looking to push up. You can see Sarah there on your screen, close to the wall, Redox a little bit further afield. And Sun HP, he's out in the open. I wonder if he has the meds to go for this heal off. I feel like they might have left them on peace to stay at the back. But wow, se putea să se bată cu Kaiser acolo. Dă pe fight-ul ăla la altul! Ok. UDR killers eliminated. 4 Romanian men, they get the 1-for-1 trade and Getso. Moare? Nu moare Sun, what the fuck? Looking to heal up, control on the outskirts, but needs to make a break for it. And with the Păi ce te scoți? Getso take it down. Everybody falls. And the compound in the center, the circle zones towards them and Getso hold strong, taking the chicken dinner. N-am înțeles absolut nimic, boys. N-am înțeles absolut nimic. Cred că în locul 2, cred că 4 răbos, sau locul 3. Nu e bine oricum. Getso win, era de așteptat, boys, aveau casele alea. Era de așteptat. Ce loc au luat 4 răbă, mă? Cu 3, cred? E că locul 3, într-adevăr. They were playing teams off against each other, but they do secure the compound, they do move well. And they regrouped towards. Vedem, Felixane, când avem bugetul, vedem ce facem atunci. E bine, bă, Saho, cu loc 3 și a avut și kill-uri câteva. But to me it was kind of like just a slow burning game once again where nobody really were too aggressive. Nice. Put about the early little bit of action. Nice. And Fireflux as well. And then it was that kind of like mid portion of the game, maybe because it was that mainland finish and teams felt a bit more comfortable. Eu cred că să dăm UC-urile, Felixane, sincer. Cred că să facem un ceva 1v1 să dăm UC-uri. And Blue Zone that really showed the end result. 4 kill-uri. Bit of a weird one for me, John. Hey, it's Sanhok, you know. It's Sanhok numbers, I'm sure. We're going to see. I don't know if we're going to see the damage graph actually, but it felt like Sanhok numbers there. A lot of teams in a lot of. Wow. Fericire cu membru, ce-ți place, Victor, cu membru. Pă bune, să-i mulțumiți mult, Andrei, pentru cadoul ăla cu membru. Legit. Regnum Kaya on that south side. I don't know after that game if that would have changed with them going down a little bit earlier. Nu merge timp stream-ul, să avem nici bară, nici nimic. Mă pe 6 de like-uri. Let's go, boys! Am RP? Nici eu n-am RP, Andreea Denisa, că legit nu am RP. Legit nu am RP-ul. Ok, hai să intrăm din nou pe... Oh, trebuie să luăm din nou datele. Intrăm din nou, boys, pe codul lui Alex, că ne-a spus că Cica mai băgat vreo 4300 de UC-uri și că... avem nevoie de doar o piatră de aia, adică n-are cum să nu o luăm, zic eu. Let's go, boys. Let's go. Let's go, baby. E bămcuța, e pe cea de donații? What? Dai un RP dacă zic că să pără foarte bine. Mersi frumos, Cristiane, mersi frumos, iubitul meu. Da. Dau doar la fete, Cristiane.
Dau doar la fete, că fetele să spună că îmi stă părul bine, că așa îți dai seama. Ce, te-ai pus cu volanul pe dreapta? Fără mișto! Oh, văd însverceat. Oh, yes, mersi frumos, scuza. Oh, bună, Debo! Bună, Debo, ce bine arăți seara asta. Cred că Davita vrea RP-ul. Te pup, Cristiane, te pup. Ok, boys, după cele 5 pietre pe care le-am luat, urmează să luăm ceva frumos, boys. Și anume 7.000 piatră. Unde-i neamțul? Lorena, vezi că te căuta neamțul, Loreno. Hei, Debo, vă pup! Mersi, bro, de donație, mă, Debo, te pup! Bă, să pice costumul, nu piatra, păi luăm și patru dacă pică, sau luăm ghiozdanul, parașută, nu știu ce dorește. Vezi, neamțule, că a venit Lorena pe Călești-o. Adevărat, dacă îi pică costumul legit, iau totul de aici. Deci sunt 2 nati, sunt 3 nati, dar stai că încă n-au venit toate 3. Mai lipsește Naomi. Am și cam puțin treabă, revin. Bine, Debo, bine, bine. Te pupăm. Ok, boys, 4200 de UC-uri. Și o singură misiune, să mai luăm o piatră, mă. Măi, o piatră ne trebuie, mă, și nouă, mă. O piatră de pe inimă, mă. Mitică, mitică. Piatră, let's go! Let's go, let's go, let's go! Let's go! Ce repede am luat piatra, boys! Hai să luăm și costumul acum dacă avem 6 pietre. Le normal, 6 pietre. Let's go, baby! Mamă, dar cum se vede cu galben pe spate, ești de bun! Altceva! Altceva, ești de bun! Altceva, ești de bun! Trebuie masca! Mai trebuie și mască! Vrei să mai dăm să luăm și masca? Deși cred că e greu de luat, pentru că avem doar 3000 de UC-uri. E cam greu de luat și masca. Păi cred că de acum tot o să apară costumul astea cu realitatea asta, sincer. Mamă, e greu de luat, boys. E greu, bă. Câte costă masca? 3 de-astea. Lasă masca, ce face cu UC-urile astea, Alexule? Mai face ceva cu ele? Ce ratat e neamțul, mă. Ce ratat e neamțul, mă. Încearcă să o prostească Lorena ca pe copilul lui. Mai putem să dăm ori la custom, dar nu știu, ja, la custom, la PvP-le ăsta. Bă, mie îmi place costumul ăsta verde. Arată bine. Și vezi că ăsta de clasice, ok. A, 94 cu astea, 7, 101 practic. Let's go, baby! Wow, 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 wow! Teodora, mersi frumos pentru 20 de euro donație prin Super Chat. Nici eu nu am RP? Nici eu nu am, Teodora, RP și eu vreau RP-ul!
Cine vrea să ia și mie RP-ul, boys? Te pupă, Teo. Mulțumesc frumos pentru donație, iubita. Te pupă. Te pupă și treabă rău. Are bani, Teodora? Are bani, Teodora. La ce vă gândiți oare? Bă, nu mai fiți ticăloși. Lăsați banii fetei, bă. Ok, hai să zicem clasicul ăsta. Dacă are glaciar? Nu, dar are M4 ăsta pentru 17 zile. Legit. Legit. Bă. Că ce faci, Teo? Inimă? Auzi de pe Mugea, că vrea RP-ul Mugea să mă uit dacă mă uit la el, că n-are RP-ul luat. Dacă mă uit... dacă mă uit pe profilul lui. Ce-a scris scuza, boys? Știi că te iubesc, Teodora? Time out, legit time out. Destul de ușor, tu la costum? Pentru... Ce mai luăm, Alexule? Ce mai luăm? Cringe rău pe bune. Ok, îmi adus-o Ghiosdan. Bă, Ghiosdanul arată bine. Asta să ne mai uităm o dată la el. Bă, arată mișto Ghiosdanul, mă. Și se plimbă chestii pe el? Nu, dar mi s-a părut că e de la focul ăsta și de-aia. Hai să dăm clasele și apoi mai dăm o dată la astea. Oh, stai că am și uitat că la clasic e mare derby să mor. E mare derby să mor, să pice ceva. Nice! Nice! Ok! Ce-ar fi să păcărim un glacier? Ce-ar fi, mă? Dar sunt puține cutii, nu sunt de multe. Dar ce-ar fi? Sunteți de buni! Ce-ar fi, mă? Cât am zis că vreau, că astea sunt ale 40 sau 50? E că vreo 50, astea 60. Voi, mă! Dați like să pice glaciarul cu ea, a? Let's go, baby! Nu mai avem boys, efectiv 100 de cutii pe apa sâmbetei. Ăsta n-a vrut să ne pice, iubitul ăsta. Rău! Nu sunt supărat! Sunt mort de supărare! Hai, mă, să mai dăm la costumul ăsta, mă, atunci, mă! Hai, mă, să mai dăm la ăsta, mă! Mitică, legendară. Scrap. Mitică. Mitică. Piatră, let's go! Mitică. Ia să mai dăm, mă. Mitică. Scrap, mitică.
Mitică, mitică. Mitică. Legendară, scrap, scrap, scrap. Scrap, mitică, mitică. Avem 1500, nu ne cadrăm în 30. Românicăm de dar ce facem cu ăsta? Unde e? Lorena! Măi! Mersi frumos pentru gift de 5 membri! Te pup, iubita, mulțumesc frumos! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Ciprian, Cristian Lazar, Mandu, Aniel de Aur, Popa și Vlad a primit membru. Mai dau și eu la 1000 de like-uri, nu dau doar așa? Dă și Franci Boys membri la 1000 de like-uri. Let's go, Franci, mulțumesc! Mulțumesc, Franci, mulțumesc! Mulțumesc, mulțumesc! Sper să facem 1000 de like-uri, boys! Executorul pe prima hartă. Cum a făcut asta? Dai pe dolarel, Marmonia. Dai pe dolarel și ți apare acolo. Nu știu că ți apare pe telefon, că e doar pe calculator, ce am înțeles. Mulțumesc, bă, fetelor, Andreea, Ale, Lorena. Mulțumesc mult tot pentru gifturi. Hai că 1000 de like-uri, că vrea și Mișa, bă, membru. E, pobre bulane. TEDEREU mi-a făcut parte de deal-uri, mezi tu. Lorena, te-a influențat cumva grasul de neamțul ca să cumpere aceste 5 ca să cumpere acești 5 membri? Sincer. Neamțul merită mod. Bine, hai, îl punem în teste 2 zile, neamțul mod. 2 zile, neamțul mod. Dacă nu e cu minte, iar. Bineînțeles, merită mod, neamțul este un mod adevărat. Salut, Petrișor! Pot să cred că merită neamțul moderator, bro. Incredibil așa ceva. Nu prea merită, într-adevăr. Să nu mai ești cu Antonia împreună. N-am fost niciodată, Damiane. N-am fost niciodată, bro, e sora mea. Nici eu, sincer, nu sunt chiar de aceeași părere că neamțul cringe ar merita mod. Haide, încă 2 pietre, încă 2 pietre. Din 26 2 pietre, let's go, boys. Mitică, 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 mitică. Scra mitică, mitică. Am mai crescut lacul. Am mai crescut lacul, 57. Welcome back, Madalin, cu membru pe 2 degete. Vino înapoi încoace. Hai încoace înapoi că te-am luat. Te-am furat înapoi, Mădăline. E pu vecine. Haide, mă. Mitică, mitică, mitică. Mitică. Legendară, scrap, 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 scrap. Avem 80, 78 lac. Incredibil, mă. Incredibil, cred că dacă mai dăm încă una, ne dă piatră. Avem deja o piatră. Și eu zic sincer că mete găzdanul. Ce mișuiască membrii. Da, e tare, tare, tare că poți să dai că poți dai give membrii, sincer, e foarte mișto. Ca pe Twiki, da, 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 da. Doar că pe Twiki poți să dai și targetat, adică poți să dai membru la cine vrei tu, gen subscriber la cine vrei tu. Nu pot să cred, bă. Avem una, mă. Nu e rău, Alexule, sincer. Noi am băgat alea 4000 de UC-uri cu ideea în care luăm o piatră pentru costum. Am luat 200, bă, foarte, foarte aproape de a 3-a. Oricum e foarte bine. Sincer. Seara bună, fraților, seara bună, Mădăline. Vreau și eu membru, care dai, bă, ca...
Membrii acum redubulane, cei care sunt pe calculator, pot da gift, gen 5 membri, 10 membri sau 20 membri. Cum era? Cum era, Lorena? Și din ce am înțeles că Francii ar mai da la 1000 de like-uri, boys, mai dă și ea 5 membri gratis. Gen, dă cadou vouă 5 membri. Oricum e foarte bine, Alexule. Sincer. Legit, super bine, bă. Mulțumesc frumos pentru că e toponicul ăsta frumos, bă. Să te bucuri de costum, că e foarte mișto. Arată bine rău costumul. Hai să vedem, boys. Suntem în meci? Wow, suntem în meci de 8 minute! Da, e bine că e fix fight-ul care trebuie acum. Frumos, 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 și a făcut contul mișto. Mersi și eu, Alexule, să rămână mult. Nu și-a dansul, nu și-a dansul, Edule, că ori vrea costumul, ori gheozanul, ori parașuta. 5 membri random? Da, sunt random 5 membri, da. Sunt random la aleatoriu pe chat. Cine e pe chat, primește membru. Și știți, boys, că membru ai nume verde pe chat, ai insignă, ai emoji specializate, vineri ne jucăm cu membrii, așa că intrați pe Discord. Intrați pe Discord, pe serverul meu de Discord, și după ce intrați pe serverul meu de Discord, intrați la setări la voi la cont și conectați-vă cu cont de YouTube ca să primiți automat gradul de membru și pe Discord. Și mi-a dat membru? Nu pot să cred! Wow, deci s-a bătut cineva aici, boys. Dacă vreau să vedem fight-ul, cine are kill-urile? Oh, uite doi Giu! Ok. No, păzi că moare Solkai, let's go, Victor! You know, this has been a little kill free pentru Game Lord, aș putea spune. For Game Lord. And it's nice to see though, because they almost felt unparalleled, right, in the Western Europe tournament. Salut, te pup, Levi, te pup, salut. You know, there is some. Câte ani? Eu am 18 ani. They're able to stand up to them. So it's nice to see. Fusei la Pizza Hut azi. Mă, Florina, tu chiar ai bani mulți. Legit ai bani foarte mulți. Where, you know, Game Lord have to really stake their claim. Because if they want to keep going, they're going to have to keep up with the likes of Besiktas, who are doing some. Trebuia la un moment dat Red Bull să devină Twiki, bă. Trebuia la un moment dat. Capahala, let's go! Free kill și pe Luț. Mamă, deja Fireflux are 2 oameni, gen, au rămas în 2 oameni, mă scuzați, au rămas în 2 oameni și efectiv Luț și Solkai au murit free. Efectiv. In Gatka fight. Oh, și al King eliminat. S2G, bro, right? Leaves silent. Nade is even better. Sarah puts another one right between the eyes, and Kelsey leaves Silas alone. Here, right? On the trigger, able to take bună, Elena. First retribution to be found, but only 2 players stand for S2G. Kelsey pops the nade. No, drops the smoke. I think that. Ok, sunt 2 în viață, Kelsey și Silas. Looking for the res, a small res. It's crazy clutch. For both of these teams, Redox is the off angle. Cred că Elena așteaptă și ea membru cadou. Oh, îi dă knock din nou pe Hamsi. Oh, și rămâne Silasul în V4. Sarah puts another one right between the eyes, and Kelsey leaves Silas alone against the 4 Romanian men. Sarah here with the shovel in hand. Mamă, nici are viață. Wow, ce... Silas keeps going. It's a 1v3 so far. Can he get the last? He's
Just looking for one more. Silas, potential for the 1v4 there. All three players are down for the push, and Silas is low, but he's not out of it. Do is low as well. Only has the bandages for both of these players. He's left the team high and dry, and it's the drop shot for Silas. Mamă, ce lipsă de informații la 4, mă, vere! Something that should have never happened. Incredibil! With dodgy infip, deal with it because this is a very interesting. Wow! Those creative and forward. Bro, that burst! What the fuck? Regnum Kaya. One of the best What thinking the strategies is fuck, to bro? and get the elimination. That seems to be working out well for a lot of these teams. At the moment, Regnum Kaya holding down real estate right now. The teams on the south, I tell you what, Fast Bay Wildcats are absolutely laughing right about now because on the south coast, nobody. De ce n-a dat asta pe capa? Că oricum știm cum n-au omorât capa. There's a very nice shot there. Welcome back, Felixane! Tron takes on one of the players from Besiktas who are trying to make their way in, and I think they know that they have no hope in hell. It was one of those cases where they'd hope that. Mamă, ce lipsă de informații, boys. Redox trăgea în balconul ăla. Doamne! But this game has perfectly turned in the favor of Regnum, but Son HP. Bullets just fly downwind. Dacă vrei să merg pe... Băi, Bălena, dă-i ce vrei tu, sincer. Cum vrei tu? Dacă vrei să dai membri, că e hype acum chestia asta cu membru, gen și... văd că multă lume pe chat își dorește membru astăzi, că s-a băgat asta astăzi cu membru. Dacă vrei asta, dacă vrei dăm RP-uri, că gen e la început acum. Știi ce membru trebuie să fac ca să mă joc cu tine la live cu abonații? Orice membru, Mateo. Manevră, meciul ăsta s-au jucat deja, bro. Dar oricum nu joacă Robs, că eu joacă cu Tracer în gamer de acum. He's got everything he needs to finish out this game, and I think that Calci realizes he's like, look, man. Sunt foarte mulți care vor membru, Elena, sincer. Sunt foarte mulți care vor membru. Poate unii oameni ar spune că vreau membru pentru că îmi intră bani la mine, dar nu e asta. Eu vreau să fie mai multă lume cu verde pe chat pentru că chiar își doresc ei pe chat. Că până la urmă nu pot să mă îmbogățesc cu 5 membri, adică cu 50 de lei, din care sunt comisionați de la YouTube, care sunt comisionați și plătesc impozite la pe firmă. Mai primesc vreo din 50 de lei, mai primesc vreo 25 de lei. Și ce zic? Adică îți dai seama. Dar cred că, atenție mare, Elena, cred că poți să dai cadou membru pe care l-ai și tu. Deci, vezi ce membru ți-ai, Elena. Poate ți-ai de la GAD și poți să dai cadou mai GAD. Ești nebună? Case of waiting just a tiny bit longer, right? Just a tiny bit longer for some of these teams like Penta to move away, maybe head up towards that northwest because. Seara bună, boys. But eventually they will have to. Din 10 lei primești 4 lei, vreo 4-5 lei acolo, da, manevră, cam așa. Cam așa. We do have Fireflux catch in the water. Scoalena, dă-ne gad, băi, ia hai că sar calul, băi. Sar calul, băi, iubitul meu. Cum ziceau băieții ăștia, cu 20 de lei mâncau 2 săptămâni. Da, vere, dacă nu mai mănânci cu 25 de lei 2 săptămâni, că 25 de lei acum e o shawarma, ești nebun. Când erai mic era 6 lei o shawarma, acum e 25 de lei. Ce mai vreți notificare când intri live? Băi, nu știu, bebe, ai dat pe clopoțel ăla cu toate notificările? Verificați și voi clopoțelul, boys. Adevărat, muncește, bă, pentru că adulavorurile muncește și cu 2 degete, ești nebun, că e super ok. Sunt foarte mari taxele, boys, de la YouTube și de la toate astea. Plus că de la YouTube, din YouTube îmi intră pe firmă și de la firmă plătești, de alea, impozite și nebunii. And I believe that's Penta taking even more knocks and flushes their way. Regnum also pitting in on the action. Orice membru e bun să-i să rămână că ești verde pe chat și e gratis, adică fetele astea fac și un efort, ele muncesc pentru banii și chestii, adică nu fiți nebuni. Nu stăriți calul, boys, că vă dau bani, adevărat. Mă zic care față 25 de lei sunt nimic, pe bune, 25 de lei acum ții un pachet de țigări. Să mor manevră de nu cu 25 de lei trăiești 5 ore. Vă jur. Cu 25 de lei, pă bune că trăiești 5 ore.
Am terminat și Master, ce tixare. Am terminat și facultate și Master, bro. Maybe looking to afford themselves. Sorry. Championships. Sau cu 23, ții un pachet de țigări, auzi și pe Teo. Legit. Oh well, you know, they've absolutely done a. Scriu meu membru pe 29, mai că este ziua mea și fac bani. Și că te duci cu Colindu, Mateo. Și că te duci cu Colindu, iubitul meu. Mulțumesc celui care mi-a luat membru. Te pup, Cipriane, te pup, iubitul. Welcome. Welcome in the member team. Bine, a zis și Franci că dă membrii la 1000 de like-uri, așa că... Sunt jucători din pe membrii care joacă pe telefon, doar pe telefon joacă, Damiane. Doar pe telefon joacă, iubitul meu. N-ai voie să joci pe tabletă sau pe altceva în PMPL sau la orice competiție oficială. Mersi frumos, Edi, pentru membru! Welcome back! Edi! Welcome back, iubitul! Băi, îmi pare rău că nu avem alertele puse, gen nici pentru membri, nici pentru nimic, că nu merge tipi stream-ul, nici pentru donații, pentru nimic. Dar o să văd eu, boys, dacă se donează și tot ce trebuie. Da, pe bune, a spus Franci că dă și ea 5 membri la 1000 de like-uri și pare că chiar nu se mișcă like-urile alea, boys. Wow, Easter Stars din nou pe locul 14! Deci 4 RMU și Easter Stars sunt eliminați. Mă întrebai tu, Bucurie, câte meciuri mai sunt? Ăsta e al 5-lea meci, mai încă unul. Mă doresc pe seara dacă era bun avea membru. Bogdane, stai mă ușor că o să primești și tu că se vor da membrii, se vor da, vă primi toți probabil. Dacă dai like, ies artificii din el, legit ies artificii din el. Cum se dă like, Elena, iei telefonul și dai pe butonul ăla din dreapta și ți-ai apăsat pe el și pe mă dai închidere la telefon. Deci nu pot să cred că Lorena e mână-mână cu neamțul să-i dau moderator. Mă, Peace, vezi că s-ar putea să fie MVP, Peace, bro. E foarte random, dar mea, nu se știe de câte cutii trebuie să deschizi ca să iei glaciarul. Poate să spice din poate să spice din 1800 de lire, cum i-a dat lui Ares. Efectiv a băgat 1800 de lire, boys, pentru glaciar. Bună, Bibișor! Beşiktaş și ea nu sunt turci? Ba da. Și Beşiktaş și FF, dacă nu mă înșel, Solcai e turc. Really well done from Peace, though. I will admit from Besiktas inside that little shack by himself versus Surreal. I think it was also somewhat lucky that NextReu got in on that fight towards the end and took out that final player just through that tiny crack in the shack itself, which saved Peace's life. The rest of the Besiktas will have to move forward. Uite-l și pe Tony cu 10 lei. Hai cu like-ul, iubiții mei. Te pup, Tony. Să rămână multe pentru super chat, iubite. Te pupă. Te pupă, frumosul meu. Surreal have an excellent compound that they were able to do that. Când era mic, dacă găseam un leu pe jos, era milionar, ești nebun. Bă, cred că țin minte, te pup Ecstasy! Bă, cred că țin minte că am găsit toată la un moment dat 10 lei sau ceva pe jos. Bă, eram Dumnezeu! Bucurie încă un meci după ăsta, bro. E Miramar, cred că, după. Taken down, Langzi does what could not be done earlier and takes down the one. Kelsey will be able, will not be able. Oh, SG-ul mor și ei. S2G finally eliminated. Yeah, unfortunately for Kelsey, he was wielding a 5-iron. Not quite enough. You need some a bit more range on that, and there were no more. Ce anume, Mario? Că... Bă, jur, am găsit toată 10 lei, eram Dumnezeu, mă, eram Dumnezeu în grupul meu. Din grupul meu de prieteni, când eram mici, n-avea nimeni bani. Și să ai 10 lei afară, să cumperi o minge de aia de cauciuc, care dacă îți dădea pe pulpă, îți rămânea urma pe picior de la mingea aia de cauciuc, erai numărul 1. Achero, welcome back, baby! Welcome back, Achero! Mersi frumos, remember, bro! Ce erai Dumnezeu, ești nebun? 80.000 era o minge de aia de cauciuc. Și mai rămâneau chiar 20.000.
fair amount of members are currently Am găsit cel mai mult 100 de lei pe jos. Eu o singură dată am găsit boi și am găsit 10 lei. Wow, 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 wow. Bine, bă, fight-ul ăsta aici. Regnum versus IW. Este ăștia IW, boys. Acum e 28 de lei o minge de aia de cauciuc. Fast play Wildcats are losing players down south. Beast spots the player around. Wild maybe looking to catch this reposition, but in the Dacă scrier pe Ecstasy, te arde. Te arde. Goes for the challenge around the corner. Not quite going to be able to get the first knock. Beast joacă bine, joacă bine. Beast băiatul ăsta din dreapta jos. Vivișor, welcome back, iubita! Băi, cât de mulți membri astăzi vă iubesc, vă mulțumesc frumos pentru membru, mulțumesc mult, boys! Mulțumesc! Am găsit 1500 de lei într-un volan de Dacie? Clasa 3-a 2011, mi-au luat somn de la o minge de genul. Jur. Noi făceam anchetă ca să ne cumpărăm o sticlă de aia mare de cola și o pungă de semințe când eram mici. Fumați, mă, Dan Hill albastru nu recomand să fumați, boys. Eu chiar nu vă recomand să fumați. E cel mai prost viciu. Efectiv. Mi-a spărat să de 3 ori mingea aia, mamă, deci când îți dea una pe pulpă, pe picior sau pe mână, sau când îți dea una pe față, aveai urma aia și că abia te-ai trezit după ea, ești nebun? Te dai 8 lei pe o minge de aia, o spărgeai după 2-3 zile. Logic! Păi maxim 2 zile ținea mingea aia. Urmă iar trebuia să-i cer lui mama câte 2 lei, că puneam fiecare câte 2 lei. Still making it a fair way though, and sticking true to that slippery nature of that team, or as Imperium put it, the 9 lives. See how long those lives can last in this tournament. Don't want to use too many of them up early on. Auzi pe bucurie, da, bucurie. Noi fumătorii. Ai intrat socialul, ai voliu toți, baby, te fuma chieră, mă. Bine cu socialul ăsta. Bine pe Anglia cu socialul. Te pup, iubitul meu, mulțumesc frumos pentru 2 ore frumoase prin Super Chiatos. Bum! Am apărut! Poate mi-au copii, că când eu bum am apărut. They've put Beast in that forwards position. Really, what more can be done? Actually, wow, sănătate! Welcome back, baby! Ce faci, iubitul meu? Sănătate! Ești alive! Trăiești, iubitul! Bună seara, bună seara, bună seara! Regnum, boys, full squad, TJP-ul 3 oameni de rend, 2 oameni și 1 knock și SR-ul full squad. Cannot let their backstop there go down. That's a very smart decision coming through from Tron. You know, a lot of these players will just continue and go for the shots there from that spot. But as a backstop, you know that your main job is to anchor. And if you go down, you know, that anchor no longer holds any weight and you're more of a dead weight to your team. Just floating off into the 7 seas. Not what you want to see. Ecstasy, la câte like-uri îți dau Alidași? Already 10 eliminations in. Și că recuperi RP dacă ai venit în forță, bă, prost, ești bucurie. Nici eu n-am RP-ul, prost și eu nici măcar nu cer. Cred că e legit win Regnum. Sau? Da, mă, ție, bibișor, îți cumpără, da, bravo. Ție să-ți cumpere, bibișor, da. Voi bine sănătoși, foarte bine sănătate, mulțumim de întrebare. Avem RP nou, yes, de astăzi avem RP nou, sezon nou. Doamne, neamțule, ești incredibil de cringe. Să te joci cu Lorena CS. SR-ul 3 oameni. Iar câștigă ăștia, bă, Suriel, al doilea meci. 2 meciuri din 5 câștigate. Tu ai bangă facinarea pe TikTok-ul tap-tap? Cine face de alea în buburie? Momentan nu o să mai dăm moderator, Damiane, că sunt foarte mulți de așteptare.
The res dangerous now as only 2 teams remain blank. Nu poți să zic că face Bibișor de alea cu tap-tap. Abre Bibișor înseamnă că are foarte mulți bani. Așa că Bibișor, cumpără și nouă RP, iubita. Aggressive team in the world, but you know, on the other hand, Tongjiabao definitely have that aggression in Langzi. Cumpără și nouă un RP acolo, dar iubita, dacă un RP de la mic, nu. Știi ID-ul meu, n-ai în descriere? Comes in here with some good shots. Oh, looking for more, but not quite able to get the knock just yet. Câștigă mă SR-ul, nu? Legit. Și BLX-ul acolo, hau. S-a luat-o pe coajă și TGB-ul, dar e bine. Totuși un loc 2 pentru TGB e foarte bine, boys. From Surreal there. You know, I think that calm playstyle is very suited to them in those final moments. They really set themselves up. De la RP? Da. Dar are mulți rău de tot. Cine e? Bibișor, sănătate? Cred că e dat-o, nu? Se fac 1000 de like-uri mâine. Băi, chiar nu se fac 1000 de like-uri? Chiar nu se dea membria, cred că, boys. It's good news. It's good news all round for Surreal. 2000 de meci, boys, 10 kill-uri. Merg bine surreal ăștia. Eu merg pe păi și vrei să ne cumperi și nouă, Bogdane? Să ne faci și nouă cadou? Standing up for them, so it's really cool to see that. We've kind of seen entries from places Remembria, pe bune. that we kind of weren't expecting. We're seeing Legit stau pe loc like-urile, boys. right from that 8th place, that last spot. Yeah, te dau, ajuns să ne rugăm la fete să ne facem bani în jocuri. Bă, Mario, la mișto, noi glumim, mă, cu fetele, mă, noi glumim. Eu glumesc cu toți, nu vreau de la nimeni, îți dai seama că dacă eram, luam eu RP-ul. Aici nu ne pot linka pe TikTok. Da tap în gerașii mei, da tap la îngerașii lui Bibișor. Pulled the trigger too early, really. I think they could have spent a little bit more time scouting, seeing where players are coming from. Those guys on the beachhead, they were done for, right, John? They were absolutely done for. There were vehicles around that compound. Nu pot să cred, arțule! A position there would have been good. However, we're going to go to a compound ourselves, have a quick cup of tea. Cred că Bogdan are, băieți, cred că Bogdan are de-asta. Bogdan are bani de RP să ne ia și nouă. L-ai primit tu, Bogdane? Cine să-ți dea ție, frate, RP-ul și să nu mi-l dea mie? Trandafiri, 7 trandafiri, să avem 3x, avem 7 trandafiri, 7 trandafiri. 4, da, 4, 5 trandafiri. 6. Da, bă, că n-am făcut provocarea de viteză. N-am făcut 7 trandafiri, bă. 7 trandafiri n-am făcut, bă. Mă, ce clasament avem? Să fie Surreal ăștia pe primul loc după 2 win-uri? Great promo for Surreal, able to take home a second chicken dinner now, putting themselves very high in our overall standing. Nu donați acum meciul viitor, a? Nu donați acum meciul viitor că n-avem provocarea de viteză. Well, thereafter, just Kaplan, he's Maxman. Yep, got him point in the right way. And that's Kalaris, the greatest. N-avem provocarea de viteză meciul ăsta, hai să-l închidem, mai deschidem alt meci. You see those hands he's showing you? Those single-handedly built esports. You might hear other people say they built esports. Wrong. This man. Boys, noi chiar nu ne-am uitat și noi la iubitul meu blonduțu astăzi. Ce faci, mă, blonduțule, mă, iubitul meu? Crești gurița lui. Face meci oficial, eu cu bucurie. Mamă, lui Bucurie îi vine pe final ceva mare. Îi vine ceva mare pe final. Mamă, da stop tap. Da stop tap, dacă îi vine ceva mare lui Bucurie pe final. Îi dă pe final filmați! TikTok univers ăla, acum care e cel mai mare? Leu e cel mai mare? Îi vine ceva mare pe bune, da. Carbaștanul mare. Mamă, să vezi că îi bagă lui Bucur ceva mare, cred că în cur, direct. Legit. Ne murim, bă, murim. Produsul și-a mai schimbat, mă, cămașa, nu fiți răi cu el.
Surreal, as you say, the perfect time to group. Bronzul și-a mai schimbat, mă, cămașa. Pe bune, am mai văzut cu alte cămăși. E prima oară când îl fac cămașa, sau a doua oară maxim. Very good timing on that. And also, in terms of that timing, it's a really strong move to be able to... TikTok univers e cel mai mare, ok. Because you're gonna have a lot of line of sight on you. Bă, te auzi, Bitu? Surreal did very well. Take a look at our second page. We see Firefox probably their worst match, or I will, be confident enough to say it. O știu, Guza, o știu. They've been extremely strong. One team that we did talk about. Face TikTok bibișor cu piesa lui Dani Bocanu of dușmanii mei și pune faze de pe live. Hasn't really lived up to the hype we've heard about them for such a long time. I mean, Frozen, he was the MVP in PMPL season 2 last year. And he was like 15 years old or 16, like super young, putting up big eliminations. But this next Rio we're seeing now, not able to really get that kind of stride or maybe that kind of lead that we might have expected. Poți să cred, boys. You know, E cringe rău. Ahead, really, when you look at kind of their... Mamă, e cringe rău. Their push on towards where Besiktas was, and like trying to take out peace. Și pune faza aia de pe live cum privește Leu, cum privește TikTok Univers, când alea, nu? For them, it really did not go that way. There was so many. Mulțumesc frumos pentru Dadafiri. Yeah, I think they were so blocked as well by how many vehicles were actually in that position. They really couldn't kind of figure their way out into the shed. I think the part that surprises me the most actually about them is like not the fact that the entire team. Unde sunteți, bă? Cum făcea? Bă, vezi că totuși Robert Gerașu, vezi că e forță, Robert Ionescu. It feels like not only the entire team then is not. E numărul 1. Dați follow la primii 3. La primii 3 gifteri. I think can do better, so hopefully you'll step up eventually. Okay, well, Max, we had Surreal take 2 chicken dinners so far. Obviously, the first team to do so far here in PMPL. Wow, nice, 1400 de damage, boys. Ce staturi bune au băieții ăștia. One pune al meu e un pic cam slab pe stațuri, legit. Adică se vede clar că e out of play, dar practic ăsta e damage-ul pe care l-au încasat, kill-urile aici și knock-urile cel mai jos. Wow, one pune e legit. Altă parte. Archon is the one actually being up there. It's fantastic. But Wampon is the one that I expected to also be up there with Archon. He was mulțumim gifterilor noștri, exact. Vine intra în hiene. But they got 2 wins, so I mean, it's work. Okay. Well, very cool. I mean, obviously Surreal, like they've been able to. Mă, ce frumos uită blondul mă, să-l iubesc, mă. You obviously have to wait until we are done with the day before then. I believe să-l iubesc, mă, blonduțul, mă, ce frumos se uită, mă. If anyone wants to correct me. Ați văzut să mulțumești donatorilor, să le spui celălalt să dea follow. Dați follow la tot donatorii. Dați follow. A player first. You know, I don't know why I chose him. GTS. I don't know. Unde sunteți, bă? This what Max did, except you know I didn't actually already know what my prediction was. Okay. Yeah. Well, clear vision. Can I explain? I don't know, but we'll see how it's gonna go. And I'm going TJB, who have had a bad Chelaris îl cheamă pe iubitul meu. Chelaris, boys. Îl cheamă blânduțul. Max Ben pe ăsta și Jason pe ăsta din stânga. Ok. Follow back, dau back. Well, hello everybody. The final game of the day is upon us, and I'm always very excited about the final game of the day, Blank, because hopefully it leads us to the teams feeling a little bit more confident, the teams feeling a little bit looser, and we kind of get a bit of a sign of what might happen tomorrow and even leading into the final day of the this is a pretty exciting one for me. Yeah, man, 100%. Shari vloggerul e numărul 1. Mă joc cu voi! Winding down, there's no more pressure, but you could also have that same thing of like, oh, I'm losing focus at this point. Sau pune faraonul. To get that focus back, but that's one of those cases like. Așa am observat meciurile astea, e că nimeni, adică nu s-a mai resetat meciurile, boys, adică au intrat pe hartă sau bătut direct. Nu au mai fost probleme. I don't think there's been any one individual team that have been like, you know, these guys are a write-off. Haide
Tedericii. Cea mai puternică comunitate Tedericii. No BM20 teams, obviously. This is the first time in a long time where I've been like, all 16 of these teams have a real shot towards those top of the table. Jur, dacă știu, cred că... To me, the most cred că eu mă lipsesc pe TikTok-ul ăla, să stau pe live-uri acolo. Să mă joc cu Alin de la provocare de aia, cum se zice, battle de ăla, cum se zice, match. Dăm drumul la match cu Alin. Really strong level of hovering that balance of being proactive while still staying where you need to stay. Haideți cu ceva în final, haideți. Controlling that area of the map. Yeah, okay, it was certainly a little bit of a mistake that stopped them getting the chicken. Intri top directul nu știu, poate prima săptămână așa la mișto. Still being definitely super impressed by this team. O să fie hype. Yeah, 100%. I mean, they've got match oficial. Perfect scores at the moment, and I say that because Ai putea face așa într-o zi la Caterin, că bă, nu știu, nu prea îmi place, nu știu. 38 as well. E ciudat. They are completely fine across the board. E ciudat rău. Completely fine at home, as long as you are watching some PUBG Mobile. Make sure. Pe bugementuri oficiale, nu știu, nu prea mă caracterizează așa un pic. At that point, you guys will get that free permanent t-shirt in game, as well as some other juicy. Am toată viața înainte atunci când port LCY Kiki, LCY Kiki. I know that you guys at home are super dedicated to the cause. Scola ăsta băga mai nou, am văzut. Playing path. Tot se bagă, boys, tot se bagă, că se dau puncte multe acolo, cred. Că se fac bani frumoși, ce am înțeles. Dar știți că la mine nu e chiar vorba de bani mereu așa. Dacă nu mi-e logo și nu mă regăsesc acolo, o să fac și 3 milioane de euro. Bine, 3 milioane de euro e mult spus, da? Ca idee. Faci meciuri pe provocări, da, eu aș putea să fac asta, boys, că stau și singur. Come into contact with this in a O să ies și noaptea să fac provocările și de-alea. Hasn't been just completely free of action for themselves, where you know they can make any movement they want after this, and the mistakes that they make are down to. Mamă, deci pista de la Beşiktaş boys joacă foarte bine. It's now becoming a case where there's a new contender on the block looking for space over towards Impala with the Wildcats. So this is going to be quite tough for them. Maybe sure că te-ai făcut cel mai mult într-o săptămână, tu așa. On the other hand, Besiktas. Cât ai făcut într-o săptămână cel mai mult? Going up against, I believe that is Penta already finding a quick knock and a flush coming through. So very unfortunate. A făcut una 1000 de euro care joacă PUBG? Because they're right on top of each other. I don't hold this against specifically any. Glude stau bine. Gamerul stau bine, boys. Gamerul chiar stau foarte bine. So as much as preparation and VOD review is important, somebody's playing pass can be unique to how to. Dar câte puncte sunt alea? Câte puncte au însemnat astea $550? Într-o seară? $50 într-o seară, bro? Wow. Suffered a knock and elimination at the hands of Besiktas for the time being. Phase 1's popped up. It is on the western side of the map, that little guitar shape. Știu pe Headlight. Adică am auzit de el, dar nu-l urmăresc sau ceva, nu știu. Nu știu pe ce face Conte, dar am mai auzit de la voi, gen. I think for this South playing path, it's actually worked out quite well for a lot of these teams. I do believe that, you know, there's only so many places on Miramar. Yeah, it's a huge map, but it's really barren as well. And the places where you can pick up the loot is quite wanting at times. So I think for these teams like Penta, like Besiktas, as well as Impala, for Eastern Stars, as well as 100 și puțin de ca diamante. Alea sunt punctele alea de sus din match, Bibi? Perhaps it's time for an alternate drop spot, because this. Știu, am auzit și eu, and I think going against da. Not the best idea for them. They start to shine towards that late game. They don't have the strongest early game ever seen in the world, and I think Besiktas. Wow, $100,000, boys, $500, ești nebun. These are not guys you want to go toe to toe. Wow, what the fuck? Looking at the replay. Sunt puțin, nu știu, mi se pare puțin așa. Că nu mi se pare atât de mult de făcut 100.000 de puncte de alea. In the same building, it seemed like it was the one player that tried to disengage away from that long building that got caught off guard. But again, let's go, Basilioso! That both teams within reason look to drop together in this Impala fight. Let's go, Yubito! I'm gonna be a little bit harsh. I hope that this is a big slap in the face for Eastern Stars, because between the majority of PMPL
Western Europe and even the tail end. 35.000 de puncte sunt undeva la 500 de euro și tu iei 200 de euro. Or 5 games of this European Championship. $50 ceva pe acolo. They look scared. Și că bagă live ca un puncte și n-am cum să-i le dau pe TikTok, da, pe bune. Where was the old Atunci ceva? stars weren't afraid to take fights? Mă, Teo, mi-a luat RP-ul. To hope this Impala fight is them kick is a kick in the face for them. Yeah, man, I think they've been here everywhere at this point. Și din tap-tap-urile alea îți dă ceva într-adevăr, boys? Din tap-tap-urile alea, baby, îți dă bani pe ele? Nu cred că îți dă bani pe ele, nu? Cred că îți dă bani doar din cadouri. Really clutch in a lot of scenarios, but it's just not enough for Penta at the moment. He needs some backup, really. Wow, nu-ți dă nimic. Dacă te ajută să te recomande, nu? Gen, să te recomande mai sus un pic. Let's go, băi, avem 800 de like-uri la 1000, și că se dau vreo 5 membri. Să-ne, mă. Sunt pe joc, Teo. Realistically on board. For Eastern Stars, they're kind of setting up this crossfire, but equally the fast-paced Wildcats, they've figured out that they need some kind of additional bit of action because this has happened before, right? And both teams need to adapt on the fly. And for fast-paced Wildcats, they drop looks in behind, and this is something I'm a big fan of. Impala look at as being one of the series that's hardest to Liana, te pup, mulțumesc frumos pentru mașină, mereu îmi dă mașină, Liana. Legit, mereu îmi dă. Eastern Stars have because of how the elevation points of the area works. Te duci pe forul de pe tap-tap. Aha, deci tap-tap te ridică pe for you, Cica. Ok. Vede că talente cel mai tare pe donații noastre arată logic. E cel mai frumos, chiar dacă ai donații multe și de-astea, din punctul meu de vedere, poate alții au alt punct de vedere, așa mi se pare, boi, și mie. Deși chiar dacă te-ai ridicat sau ase și ai făcut bani și te-ai ridicat frumos, eu zic că tot ar fi frumos să nu arăți foarte mult. Nu știu, așa zic eu. Nu apare ce nume? Nu mi-apare, nu trebuia să-i apară la gift acolo dacă era? Ba da, Teo! Mulțumesc frumos, mă, Teo. Mi-a luat, băi, și l-am și pe ăsta mare. Nu trebuia, mă, ăsta mare, mă. Ăla micu trebuia, băi. Ăla micu, mă. Mă mulțumim și cu ăla micu, legit. Mamă, îmi place rău căciula, e tare. Mersi frumos, mă, Teo, te pup, mă. Te pup. Let's go, așa că ești reperager frumos cu RP-ul. Ha, bucurie, eu am și tu n-ai. Ce zic? Yeah, okay, you have the roof of the building that Wild is on at the moment. However, un fel de like tap-tap, ok, am înțeles. Bă, dar ce am înțeles eu într-un meci de ăla, dacă tu pierzi, nu mai primești niciun punct din alea pe care le-ai adunat? Sau le primești de fapt? Yeah, I think Regnum's been pretty on point so far. Bucurie nu are, sincer. Bucurie nu are. Ba da, le primești, nu? Mă gândeam că le primești. Mă gândeam eu. Că le primești oricum. Primești tot, ok. De exemplu, dacă dintr-un meci ai făcut 30.000 de puncte, dar doar 10.000 de puncte sunt cadourile, practic ai doar 10.000 de puncte, nu? AMRP-ul, boys! Când este ori 2, nu primești banii ori 2, primești normal? Aha, stai seama că nu era acolo. Nu era la cântar pentru ei. Bună, Olga! Welcome! Bă, deci Sars are mari probleme aici cu EUCS. Ce-s băieți ăștia EUCS, boys? It's just very well done overall. Phase 1 coming to a close, X team taking a little bit of an advantage at the hands of deci pentru top nu se pun ori 2? LOL! They're now shy north
of Surreal Esports. Ok, Regnum locul 176 de puncte, Beștești 72, Sur. Mă, Surreal cu 2 win-uri, e pro cu 3, bro. Very healthy for 4 Romanian men, as well as they're gonna rotate, react to this circle shift and go a little bit more centralized. Yeah, I think this is a pretty decent circle to Au făcut și să bagi bani, să faci follow-uri, cum adică? So most teams should be pretty Cum adică, bro? playing this one. Again, a lot of urban areas for this one to actually finish in, but most teams quite aware that they want to be in a central position on this map. Fireflux currently taking shots over towards UDR killers. They do send one back into Solkay, but now they've got to try and regroup and să vină de rău aici. S-ar putea să-i spargă pe Fireflux, boys. Fairly open ground with Fireflux over the way behind the ridge side. They've got a decent. Facem live împreună pe TikTok? Da. Facem meci între noi doi. Marmonia. Like targeted per se by UDR. Facem meci între noi doi și te pun provocare. Provocare te pun. Dacă pierzi provocarea, te pun să-i bagi de un curlu Oscar. Flat terrain. They've locked down the high ground outside of Picado, and they've at least picked up an initial knock. 0 eliminations as the revive comes through, but will it be enough to suppress Fireflux? We saw the likes of Clear Vision in the previous game look to shut down Besiktas, and when they didn't close in on it, they got bitten in the butt. I hope it's not the same from UDR. Cum adică cine e Oscar, Raule? Cum adică cine e Oscar? Proactive here though, just making sure they keep an eyes on players along the way. Cum adică cine e Oscar? Still not a bad spot to play in from Picado, right? Surely if we get fălosul ăsta. Fălosul ăsta, urâtul ăsta. Ăsta. Are un cur negru. Merge. Fălosul ăsta. And on the other hand, you got Besiktas, who obviously had their little fight with Penta early on. They're coming up from El Azahar now, heading into the circle from Graveyard. So just swift straight into the circle. Not many teams seem to go through this way either. So Besiktas have got this rotational path covered for the time being. I would surprise me if we start seeing teams. Mi-a mai spus lumea excesiv, mulțumesc frumos. But only time will tell. Mulțumesc frumos, iubitul. Chiar mi-a mai spus lumea. We have a 2-1-1 spread in around the south and north side of Chumacera. I don't disagree with it. Game Board still outside of this phase 2 circle. They dropped on that western side of the map, shifted a bit more towards kind of Trailer Park, and now they've held on to that south road side. It's really not a bad entry point into the circle from where they are, and their edge playstyle has worked so far in today's games. On the other hand of things, we're going to have very, very central positions. Like you said earlier, Regnum trying Bă, da, chiar mi-a spus cineva astăzi bucuria asta. Ce bine stau căștile, mersi manevră, mersi. Ăsta chiar e original, n-am mai auzit asta până acum. Ce bine stau căștile. Frumos. Frumos. Making their way into this championship, right? Let's go, boys. Let's go, let's go, let's go, let's go. Those final days of the Western Europe. Ce bine arată scaunul, nici nu-l vezi, Mungea. Nici nu-l vezi. Ce bine stau sprâncenele, mulțumesc, Andrei. Deci Mungea la păr că stă bine tricou, mulțumesc, nănașule. Ce bine stă aparatul, aparatul chiar stă bine, Vivi, vine. Mulțumesc. E frumos microfonul acolo. Bro. Picado still in play, and I gotta wonder will. Pero ți-a spus cineva ce bine stă cu mine? Da! Chiar mi s-a mai spus. Into the city of Picado could be short-term success, long-term failures. Shots coming through from Nexus trying to punish the players from. Ce bine stau LED-urile, da. Power grid area, good shots from Doku. Da. And that's all you really need to do. From this position is you need to hold out, and I think where Nexus are currently playing from, it's very important to them at the moment to just hold on to this. Ce bine stăteau la perete, legit! Boys, dați-mi și mie un tratament să nu mai am limba galbenă. Mereu. Boys, voi aveți limba galbenă? Ia scoateți-vă limba și uitați-vă la limba voastră. Ce culoare e limba voastră? Legit. But they've done enough to send them back. I thought that was the riskiest rescue mission from UDR. Barbă nu spune nimeni, pe bune. Barba mea care nu prea e barbă. To blow it up, enough bullets in the direction of the driver there to get the knock. I would Degeaba manevra am încercat și tratamentul ăsta. Și tot așa e. Shouldn't have been done.
They get away with it though for the time being and will still survive as a full squad inside the blue. Nu, acum toți băieții o să spună că Păsărica este tratamentul perfect pentru așa ceva. Dar ce credeți? Cred că da, Barabașe, nu știu exact. Dacă bei cola 24 din 7, cum o vrei albastră? Sincer chiar vreau foarte multă cola, boys. Ce bine este internetul! They have vehicles available to them, so they should be able to make their way in. Will take a slight while to hit there, though. This is a while to display from STG. Okay, one of them is able Legii, Ștefan, jur că mi s-a aburat. Return fire to take down a Kashi, but it is still 1v3. Silas e oricum MVP-ul zilei. E MVP-ul zilei. Ce e flashca? Nu știu, cred că e alu aia cu... Mânca mai flashca mitrică, cred că aia. Nu știu. Yeah, that while to split from STG didn't quite work out as intended. Yeah, maybe a little bit. Casimeș, foarte chipeș, mulțumesc frumos, Ramirule. E ca să e grenada nimicitoare. Just tossing these grenades. I don't really want to take a full-on fight with this guy from S2G, rather than just send the grenades down, try and take him out the old. Așa mitrică, bă, wow! Băi, dar nu lași nimeni pe Silas! Bandages, it would seem, and that's all he's got on board. So this is possibly a fight that Game Lord. Și zice Savarina sau Flashca? Flashca zice, cred. Don't really have to do too much more about it. No vehicle on board, but Narvalo off in the back there, coming in from. I think he was actually quite BB. So he's been taking his time to get into the action. It's worked out for them, taking out this player in Silas. Now they can figure out about getting into the zone itself. Still a long way to go here, Imperium. There's a lot of players left. 57 players, 15 teams, and that phase 4 shifted. Deci tu ai încercat, Bibi, ca să ai limba frumoasă, nu? Ce-mi trece prin cap acum, sunt prea ratat. Sunt prea ratat ce trece ca privinte, boys. Sunt prea ratat. Eu uite ce-i... De ce e boraxată? Bă, dar sună borxată. Yeah, which is great news for them, to be honest. Borâtă! Bro! And now making it to here. And I think focusing more on using those splits early game to gather information and make sure they're not getting blindsided. E legit aia bună, boys? Towards a bit more of that edge play with cu miere. Ok. I respect that. I like that. Glicină borâtă. I think that they've had a lot of success on Miramar with their early game splits, and I think it was just that reluctance to come together in that late game which was catching them off guard. Playing. Vă uitați de rău, nu prea poate băga chestii, bă, legit. Băi, legit. În ideea în care eu încerc să mă spăl pe limbă. Gen, zi mă spăl pe limbă, logic. Cred că și voi vă spălați pe limbă, nu? Așa, și eu mă spăl pe limbă zi de zi ca să văd dacă îmi trece la un moment dat chestia asta de gen să nu mai am limba galbenă. Și tot nu-mi trece și efectiv când mă spăl pe limbă vomit. Efectiv când mă spăl pe limbă vomit. Because Eastern Stars are no besitas, that was a little bit more. Nu bagi în gât, băi, pe limbă, vine să vomit! With a drop of a hat, X team goes out with 0 elimination. Stars still able. Am gag reflex de ăla, de vine să vomit. UDR killers though sent away. Trebuie să ales să speli pe limbă, bro, și limba e la fel de murdară precum dinții, ecstasy. Îmi spăl și omulețul. Ai perie de aia de la bucătărie de aia lungă așa și speli și omulețul. And that has really worked out for them well with UDR killers now stuck on the northeast side. Really at this point in time for them it's just a trecut culoarea limbii, mă, Bibi, de la aia. Eastern Stars got ahead, a nade comes out, puts Sun HB down to a sliver of health, and the knock on the piece has not been revived up. Despite them being a body down, Eastern Stars looking to get a little bit... Let's go, Eastern Stars! This is what I wanted to see from Eastern Stars. I thought maybe the interaction with the 7 kill-uri! Basilios omor, dar... slap in the face for them. That could be the case. Haven't quite cleared out Besita. E că limba e mai murdată decât dinții, legit, cred că e. Aia cu miere e foarte bună. To get the kill, to get the squad up, and I believe it was overall a bit of a clutch to take down Game Lord, but now we can transition back over to the fight between Besitas
Probabil, îți dai seama cu asta, îți dai seama că își revine la un moment dat, dar... O să încerc, boys, o să încerc când mă mut, pentru că aici nu prea am foarte multe condiții nici apucături, nici de-astea. Când mă mut la casa mea, încerc să mă fac o bucătărie destul de bine ca să mă motiveze și pe mine să fac de mâncare singur și să mănânc chestii mai sănătoase, pentru că în momentul ăsta chiar o duc super rău cu alimentația, e jale și mă simt foarte obosit din cauza alimentației. Legit, mă simt foarte, foarte obosit. În fiecare zi mă simt obosit din nimic. Don't go for the knock. They don't go for the knock. They go for the shots and they get the squad. That was Octavian and Nathis together with the Molly to get rid of Besitas in this final. Și cu ăla și mai multe, dai seama că o să renunț la mai multe chestii. Eastern Stars get more aggressive. Regnum, on the other hand, just telling the rest of the teams the lobby to Let's go, boys, let's go. Atis 4 kill-uri, Kappa 3 kill-uri, Octavian 2 kill-uri. Let's go, iubiții. Fantastic spot for them going forward, and a lot of the other teams have to come to them now with the crossroads being Nice! Și 4 râmău! Încă se și infur scoat, ceea ce e foarte bine. O să facă mâncare, bă, da, dar nu vă gândiți că mă bag la de-alea complexe nebune. Dar mă bag ceva, mă bag la ceva măcar light așa, măcar să mănânc mult mai rar. Gen chestii comandate sau ceva. Deci de 3 ani, păi sunt foarte scumpe prețurile la case, boys, în București acum. Sunt foarte scumpe casele și terenurile și tot în București. Sunt foarte, foarte scumpe. Zic de vreo cel puțin 6 luni că o să mă mut și că încerc să fac ceva al meu, dar efectiv ce prețuri erau acum un an, acum sunt duble. Din nimic. Yeah, unfortunately, Sarah does go down there, but I do think that Sarah's done a very, very good job for the majority of Romania men so far. Really putting on a masterclass when it comes to a lot of these shots and taking position for the rest of this team to get them into a better spot. Unfortunately, taking the knock there is a little bit rough for them, and then Hamodi comes around with an instant shot. Now, Hamodi is a destructive force in of himself, so realistically, sending him back is going to be difficult. And now for Romanian men, mamă, ce simplu și Mugea și Cuza, că le dau la amândoi time-out legit. Tough to do. Și acum din ce în ce mai scumpe nu mai știu, păi știu, dar nu am ce să fac dacă nu am, efectiv n-am bani pentru o casă. Nici acum n-am, adică e ca și cum am bani și doar aștept să, doar n-am ce face cu ei. Ei să te muți cu Bucur, da. Da, păi dacă mă mut cu Bucur, cred că nu o să mai avem nevoie de femei, pentru că o să ne iubim între noi. Cum ce bine să reduc acolo, dar păcat că n-are ce să facă. Dacă nu bărea și pe Sabo, era complet erou. Yeah, that was very, very smart there from Redox. I mean, he knows he's going down, so the least he can do is pick up the 2 eliminations. The rest of the team works so hard. Spune că asta răbunica de da. And 5 eliminations going out in 8th place. Yeah, te dai fost că acum poți da cadou membru pe YouTube, da croco. Da. La 1000 de like-uri a promis Franci că dă ia niște membri cadou. E benefic giro la 3 degete, Damiane. E cel mai benefic un giroscop la 3 degete. Legit. În Năvodar sunt ieftine, știu că în Năvodar sunt foarte ieftine, orașule. În Năvodar să neamțu și îmi spuneai ce prețul ăsta acolo, dar dai seama că nu pot să mă mut în orașul din alt, nu pot să mă mut în alt oraș sau de-astea pentru că am crescut în București și e ușor să mă acomodez aici la o altă casă sau ceva pentru că știu aproape tot orașul. Wow, ce soare are ăsta! Cum vede, bro, de soare ăla că a intrat soarele în nou Arcon? Ce să nu vrei, nici nu știu, cred că Berceni, Vitan, Titan, partea asta așa. Berceni, Vitan, Titan, cam aia așa, gen artera asta pe dreapta, așa. Mă, câștigă oare Eastern? Nu avea ochelarii. Și păneam să ne mai întâlnim la stadion la noi. Nice, daștule, nice, ce mică e lumea. Cum îi fac cadou unul Bobei membru, dai membru random și poate primește și Bobei, că sunt foarte puțini oameni pe chat acum și e șansă foarte mare să primească probabil. Barabașule. Trebuie să primească și Bobei, dacă nu primește de la tine, Maxi primește de la Franci.
Nu poți să dai target, doar pe Twitch poți să dai la un anume chatter gen. No! Locul 6, boys, Stars! A dus 9 kill-uri. Rupe asfaltul să ia 3 la lui Neamțu. Cred că se aude în tot novădariul în toba lui Spartă, nu? Cum se auzea la golf legit se auzea că era toba Spartă. Sau da, ai cont de YouTube, bravo, barabașe, și așa. Iar Regnum e full squad, boys. Iar stau foarte bine oamenii ăștia. Și că prea cu tractorul, pe bune-i tractor ăla, se aude foarte tare mașina lui. Dieselul ăla nebun. De fapt, băbărci, vezi că Barabaș vrea să-ți fure contul. Nexus eliminată Ghetzo, din nou mă full squad și TGB în 3 oameni. Nu, eu câștigă Regnum, sincer. Și constanții ăștia din reg, sincer, sunt foarte constanți, foarte buni. It does to settle, then we're into our final 3 teams. 4v4v3. Full squad for Regnum. Full squad, well, potentially not a full squad for Getzo and a 3-body T for TJ. M320 diesel, da, legit. M320 diesel. Stau bine, mă. Wow, knock pe lengths, boys. Și finish! Încă o grenadă, wow, 8 kill-uri. 8 kill-uri și mai are încă 5 Regu mai are practic încă 5 kill-uri dacă îi bate pe toți. Yeah, I mean, this is some good stuff, and we saw this for the first time over towards Arangle, or Miramar, I believe it was, where Regnum was controlling Game Lord and another team at the same time there. Loxy tossing some smokes up to try and eliminate the lines of sight. A luat cineva din Năvodari mașina aia, nașule? Regnum's just very careful because they can't really crest this hillside without Getzo getting pe contul lui Bobin și scrie pe chat, îl iubesc pe Barabaș, legit, asta o să facă, știi, nu? Știi, nu, Croco, că asta o să facă? Băi, sunt foarte simpli cu Maria Bobărci. Ok, acum Ghetzo ar putea să profite, boys, de knock-urile alea, dar nu cred că profită. Deși sunt în zonă Ghetzo și de asta nu profită. Wow, e al doilea meci în care Ghetzo rămâne în ultimele 2 echipe pentru care zona constant are zona și stă foarte bine, exact ca pe Sahok. Oh, wow, interesant că a luat-o cineva din Năvodari. Loxy e knock acolo. Nu e knock! Onto a first aid. The rest of Regnum carrier looking to at least support. Another knock! The knock and a spro. That's incredibly valuable and they need to take this and push. Îi bate rău Regnum, mă, n-am nicio șansă ăștia de la Ghetzo, mă. Îi bate Regnum ca pe copiilor, ești de bun și era un low ground fără zona și Ghetzo n-au reușit să ia zona, mă, și n-au reușit să-i bată nici din high ground și nici din zonă. An incredible turn of events. Mamă, sunt buni rău Regnum ăștia. Atenție mare la ei, boys. Atenție mare la ei că sunt forță rău de tot. Dacă nu mă știu că erau deja pe locul 1 oricum. Dar acum cu win-ul ăsta s-a mai distanțat, cred că. They knew that as soon as those shots went through and a couple of those players died on the top of that hill there, it would be Getzo running immediately. If Loxy wasn't there Mamă, sunt foarte buni băieți ăștia, mă. To send those players back, you know, that could have gone horribly wrong for Regnum, but all in all, I think wow. Păcat că în Vâlcea o să vină un Bugatti. Cine și-a Bugatti în Vâlcea, Muja? Aveți Ferrari în Vâlcea? Salut, vulgare! Am 13 kg-uri, let's go, boys. Tocmai ce spuneam că aveau 8 kg-uri și că mai aveau potențiale 5 kg maxim de luat pe hartă, de luat pe toate. Legit, boys. Hai să-i dăm la o grasă, mă duc și eu până la toaletă, boys, până atunci, până apare. So many games, at least across this first day, I look at Regnum Carry as just knowing where they want to be, how they want to proceed, and just having that confidence and information to be where they want to be. Like, for example, TJB, I don't know why GK was where he was. It didn't seem like he was really doing anything. And when he got knocked and thirsted,
that whittled TJB down to 3. That inadvertently then made it easier for Regnum Carrier to control TJB. Yeah, and I mean, for them, it was those 2 moments of those off angles going down for both Regnum as well as Tong Jiabao that's just opened up the doors for them. Again, I will 100% say there was definitely some circle luck today for Regnum, but you cannot take away from the fact that they were in the middle of 2 teams and were able to hold both of them at bay for such a long time with an expertly usage of that little ditch there and playing alongside that. Incredible stuff. Day 1 of the European Championships is over. It's been 2 chicken dinners for Regnum, 2 for Surreal, 1 for European team. So we'll kind of take that for the time being. Let's head back to the break, then to the desk. Direct pe joc, boys! Da, românii nu s-au descurcat foarte bine acum în prima zi, dar mai sunt încă 3 zile, încă 18 meciuri. Totul se poate întoarce, mă. Mai sunt încă 18 meciuri. Mult. Well, it seems like Regnum just popped their skull because they sped up this match, closing things out and get themselves a second chicken dinner. Turkey is looking good, having 4 between 2 teams. Actually, only 1 team, if I look at my notes, got a chicken dinner outside of Turkey. Și pe tuning e tare. Da, Pipo e tare. It seems like it. I had some hope that Western Europe could pop off, but I mean, especially the thing is, we'll see later on. But I think that the lead has been set by Surreal and Regnum must be absolutely mental. So yeah, like Turkey is starting to run away with it in just 1 day. Teams can catch up, but hope is very low right now. Just imagine being the only team who can't use a skull here. Let's take a look at our match standings, get an idea of how the teams did and how many points they got. 28 de puncte, mamă, față de 16, 13, 13, 10. Oh, 12 puncte pentru Wizard Stars, nu e rău deloc, boys. Cred că sunt undeva pe la mijloc de clasament, aș putea spune. In the last 2 games, as you say, the second place in the previous game, now getting themselves another 16 points on the board. This is a fight back. Și avem în Constanța 2 frați cu elicopter și mașină blană, adică elicopterul în curte. Still, this is very important for them to. Da, cred că vine pilotul ca la muncă acolo, zice, unde mergem astăzi? Hai să mergem până la Oșan. Care are parcarea mai mare și poți să parchezi elicopterul. Really good here to keep them in the running. I still think there's a world where Getso gets this win actually at the end. I believe it. Elicopter în curte, vere. Adevărat să duce cu elicopterul la Oșan. Că poate ai aglomerat, poate dacă se duce la 6 seara, hai seama, aglomerat orașul, nu merită. Nu merită cu mașina cu Rolls-ul. De ce să scoți Rolls-ul din mașină din curte când poți să ai elicopterul? Bună seara, Ares! Man, they're playing this good in those type of positions, which are really rough to play. Like, man, Regnum has really impressed me today. I'm super happy to see it. Wow, boys. Bine rău, Regnum. Bine, legit, bine rău de tot, Regnum. Nu mai am răbdare să mă mai uit și la clasament. Legit, nu mai am răbdare să mă uit la clasament, dar o să vedem după. O să le uităm după, boys. Ce-i Panteonul, n-am, ce zici, mă? Cred că vrei să zici Phantom, nu? Așa, Bucea, m-am speriat, am zis Fantom, am zis, băi, ce ăla? Ce ăla Fantom Feveric? Cuza, vrei să-mi dai și mie un pic condus să-ți arăt o schemă? Credit opening? Mariane, s-a făcut, iubitul, creditul. S-a făcut, iubitul, creditul. Ia uite-l pe buburie. Așteaptă-mă, iubite, mă, să-i mănânc boașele. Cui ești aici? Frații tăi stau în București, Tony. Bro! Nexus Vegas! E, mă, buburie prostul cu mine sau ce face asta? Bă, s-a adormit, mă? Zici că pe WhatsApp, mă. Băi, bolnavule, am crezut că i-a dormit, mă, omule, mă! Am crezut că i-a dormit, mă, omule, mă! Niciodată. Mă, și dai să ne jucăm? Da. Nu pot să cred! Sau ești supărat că n-ai RP, mă, prostule? Cum n-am RP-ul? Nu vezi că am gaciul la canal, cum n-am RP-ul? Are RP-ul, mă! Cine ți-a băgat RP-ul?
Ce? Bă, ce ăla business? Ce? Mă, ce ți-a luat TDP-ul legit? Create team, boys, facem echipă! Dați-mi instant invite, am dat instant invite. Băgați-vă la echipa mea, buburie, bagă-te la echipa mea, bă. Ce echipă ta, unde e? La RP acolo, RP team invite ăsta. Și unde îl găsesc? Te pup, cevăruțul meu, te pup, iubitul. La RP team și dai acolo pe mine și vezi că zice acolo team members. Așa, TEDEREU. Yes. TEDEREU. Chiar eu. Deci trebuie să cumpărăm 60 de UC-uri, să băgăm 3 drop-uri și să dăm 6 like-uri, ok. Gata, afară de-am băgat, nu? Da, cred că da. Băi, dar ce ai la TRP-ul? Mamă, 6 milioane au luat RP-ul așa puțini? Tu vezi, mă? Mamă, ce puțin au luat fraierii RP. Hai să luăm tichetele astea aici, free. Îți place masca mea? Câtă față? Ce mască e aia? Hai de la unisexul ăla cu galben. Bă, să ne mai bage dansuri, bă, că nu mai avem ce dansuri să mai luăm, bro. Eu le-am băgat de owned aici. Și eu. Eu vreau scrapuri. Am luat și eu clasicele, că n-ai ce să iei, să mor eu. Mamă, deci nici nu mai cumpără nimeni RP-ul, frate. 6 milioane de... 6 milioane, bă! Da, frate. Eu aștept să vină premium creditul. Mai așteaptă vreo o săptămână, iubitul meu, până vine premium creditul ăla. Am 130 de cutii. Ia stai să văd eu câte am. Dar nici nu merită să le ții pe toate, să vedem. Eu am 33, cred că e cât e de garantată. Nici nu știu ce o să fie, buburie, sincer. Da, pe asta zic, dacă nu e frumos, ia bleți în ce dracu. Până o să vezi ceva mișto, ce? Sau așa, da, adevărat. Adevărat, le ții și tu până dă ceva bine. Dacă nu dă bine, la revedere, a? Faraon, școalea, casca inferno. Motorina nu există de 95 înalțele. Benzina e de 95, motorina mai mică de 51 ceva, are cifră octanică. Bună dimineața, archerie! Bună dimineața, iubitul meu! Antrenor personal, n-ai ce face cu banii? Ba nu cred că n-ai ce face cu banii, VSLN-ule. Nu cred că îl plătești atât de mult, depinde ce antrenor personal îți iei. Dar eu dacă mă duc acum la sală, eu nu știu cum să fac exercițiile alea. Adică mă uit la aparate și degeaba, pentru că nu o să știu să fac exercițiile alea și le fac degeaba. Gen... Da, frate. O să le... Adică dacă mă duc, le fac degeaba. Le fac doar să-mi rup spatele sau astea. Să pun gen... Ăsta... Cum îi zice? Alte metode de conectare să fie principală, gen... Ce zici, mă? Sau... Ce nu pot să pun altă metodă de conectare, gen principal, să nu fie Facebook-ul. Să-mi pot schimba poza când vreau. Depinde cu ce te conectezi, depinde cu ce ești conectat ultima dată, buburie. Nu contează care e principală. Contează cu ce ești conectat ultima dată. Adică dacă îți faci Twitter, te conectezi cu Twitter-ul, pe urmă îți pui poza de pe Twitter. Ai înțeles? Okay. Da. ARP, prostule! Da, prostule. RP-ul ăsta, mă, incredibil, mă. Incredibil. Ăla mare. Da, vezi prea urmă, Teo, și ți-am mulțumit foarte mult pentru RP și ți-am spus să mai repede mi l-ai pun la mic, mă, decât pe ăsta mare. Oricum eu fac misiune până la 50. Mersi frumos, mă, Teo. Te pup dulce. Deci pe muja. Oh, mă dau banii afară din casă, ce să fac? Barabașele, du-te la... Du-te... Oh, muncea. Ia-ți un pistol. Bună, Bogdane. Bă, ne jucăm eventul ăsta, bă? Hai să jucăm eventul, boys. Vezi că e multă bătaie pe eventul ăsta. Bă, asta ce vreau! Gata, i-am dus. Ai făcut creat?
creat. Și că dacă nu te dau bani afară din casă, bărbași, și 20 de membri la băieți, nu TEDEREU? Mamă, dar mai ghici, neamțule. Mamă, dar merge ca în greu ăsta, boys. Let's fight together. Auzi, barbonia, babă, ce te ard. Mine am teză, te pup, baftă carba la teză, iubitul meu. Mamă, ce sună e asta, mă, fere? Ce se întâmplă la aia cu 6 minute? Gen că bagă, se vadă pe hartă unde sunt dropurile când cad. Ia vino mai să vezi MG-ul nou. MG-ul nou? Da, are ăsta skin-ul aici. Bă, n-am așa zile de chat. Bă, mie nu mi l-a încărcat. Mi-l vede gri. Se văd elicopterii, bă! Da, așa e, dacă gen ai skin-ul ăla, așa se vede. Da, și te zbor cu el prin lobby. Da. Atât. Și l-ai și în cir, parcă. What? Hai în baza militară, boys. La costumul ăla. Dacă ei... Haideți în baza militară. Nu, nimeni, cine dracu conduce avionul? Coi, sunt 20! Da, și vezi că-ți dă recall automat cum ar veni. Mamă, ce tare, asta e tare, asta e tare, asta e tare. Da, a doua oară după ce mori de tot, gen. Mamă, deci nu pot să cred că în sfârșit au rezolvat asta pe YouTube, să poți dai membri, lol. Nu e live pe Twitch, cred că mâine sau poimine, Maria. Ce parașutam, îți place? Ce parașutam? A, bă, zici că e gogoașă. E bine, cam 6x. Are o parașutare. Bro. Bă, vine asta pe mijloc. În capăt, vine altul. Sunt foarte rău, ajutați-mă, boys. Cum avem? What? De avem pe ăștia. Unul în camera asta aici sus la mine, nu știu dacă a coborât sau ceva. Nu, în camera mea aici. Bate-mă. Mersi, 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 mersi. Poate mai e încă unul, nu știu exact. Nu știu, ia vezi. Nu mai da, sunt deci. Am dat 2 locuri, mă. Așa, gata, mersi. Ba. Vezi că mai avem un bloc acolo. Da, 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 aud. Hai peste ei, vezi că-s la etaj. Da, am și eu nevoie de niște viață, boys. Îmi dați și mie niște viață? Mulțumesc frumos! Hai, eu n-aveam cască, bro, lol! Mai sunt playeri aici, boys? Nu știu. Afară. Nu, cred. Oh, nice. Asta aici, berilul, dacă îl vreți. E bun rău, Bogdanea, ca în ultimul timp, mai bun decât berilul, sincer. S-au făcut o uzi, o pe rău de tot, nu mi se pare că e același uzi, eu nu l-a schimbat sau ceva. Parcă intră mai bine cu lanțele pe... Bă! Watch out! Stai aici, acolo nu poți să dai revive. Aruncă și mie un force Bogdan, dacă ai. M-aș doamna, dacă ai zis că sunt bărbați aici o grămadă. Mă așteptam să rupă. Să văd și mie un force. Asta că văd eu de pe PC, bă, de pe PC merge să iei membru, mă, merge să faci ca 2 ori membri. A încercat, a luat... A luat Andreea. Vedeți că au venit ăștia înapoi. Păi da, stai un pic, bă. Wow, sunt foarte mulți, bă. Îmi place modul ăsta, boys. E la codaie, buburie. Mamă, dar mă bate asta de nici căieri. Pe burtă acolo, bă.
Încă unul, plus unul, doi acolo la... Așa, mai încă unul. Unul foarte low. Ne ajutați băieți aici, vă rog! Că mor! Sunt doi acolo. Unul nou. La tine, Bucurini, stânga, în spatele tău. Watch out! Bravo. Morți. Spate! Watch out! Unde? Cred că m-am auzit sau nu știu, mi s-a părut oare. Dar cercul ăsta e foarte low, mă, acum, gen. Bă, dați-i și lui Bogdan, bă. Îmi caut și eu un first, ceva. Nice, am găsit. Cred că mi s-a părut, mă, doar. V-am tras și dat numai un kill, bă, ești nebun. Și eu am unul, am două. Am două, am bătut pe aia la început și nu mai am borbă. Ce-o fi frumoasă, bă, îmi place. Ba, m-am player în față. Am aici, pe la blocurile. Spate, vine, mă. Era bot ăla. M-am speriat de el. Are 4. Mă, nu mai știu să țin ricolul ca pe Apex. Sunt multe în 4 aici, mă. Mamă, chiar nu mai știu să trag, lol. Legii, nu mai știu să trag, Bogdane. Bă, trebuie să mergem, bă. Să mergem, mă. Watch out! E ursus de ăla sau ce e? Huracan. Uragan. Lamborghini Uragan. 902 like-uri. Mulțumesc frumos, boys, pentru 900 de like-uri. Hai cu mie, guys. Guiți? Bogdan, tu vezi, mă, pe unde umbli. Dacă facem... Ce zici, că duce și fără sare, sincer. Ăla-i bot, bro. Da. Nu-i bot. O să fie că nu e bot. Bro, chiar nu era bot, era de ăla din primii, bă. Da. Are cățea. N-are glanț. M-am mâncat mâine cum să mă joc Apex 2 zile. Am jucat Apex 2 zile, mai trage tu TEDEREUle pe ăsta acum. Mai trag o cauci că trag cu Uzi. Cine e ăsta, bă? Mă, ce face cu ăsta mare? N-am făcut level 8 încă. Mai trebuie un match. Dar așa cum ești cu tine, faci level 8. Ce face cu ăsta mare de pe hartă, băi? Vorbești singur. Nu, vezi că din 7-8 match-uri câte am. Vezi că ți-a din viață. Am doar un match pierdut, mă. În restul toate. Da, mă, dacă cu boții în primele meciuri, așa era și pe PUBG, mă. Ce mă, era un Battle Royale, n-am ajuns încă la rău. Din dreapta la drogul. Watch out! Unde mă drog? Ăla ți-a din viață, te de la Lângă el, să mă bag eu la cei să crede aici. Nu pot să te bați cu el. Am încercat să mă lua din viață. Ia, ca să până la dracu. Ce dracu-i movul ăla, bă, monstru ăla, mă? Ce face băiescul ăla? Nu faci nimic. Dar la... mi se pare că se duce și se trage la... LOL, rachete! Care trage. Ăla trebuie să ia AVM-ul ăla mare, mă, parcă. Da, Gen cum era Congo înainte. Da. Văzem asta se vând într-un league. Și trebuie să tragă în cubul ăla, mă, de acolo. Să tragă forță, să-l ia bățul până trage. Bucuresti, ce ești, mă, cu parca? Da, frate. Ce e asta roșie? Du-te acolo, s-ar putea să iau un pulă. Bă, am lag aici. Bă, player Da, în dreapta. Watch out! Are gros, am o vere.
Jur, nu mai pot să trag voice, trag foarte rău. Mă, n-ai mașină, mă? M-a lăsat Bogdanul în urmă. Bravo, Bogdan. Da, e mașina lângă tine, mă. Oricum vă luați recall auto, vă dă dacă îmi vă omoară ăștia automat, tot în același loc. Bravo, Bogdane. Mă, ce stau și aici. Stai, Bogdan, că ai unul în spate, ai TEDEREU. Vezi că unul pe unul aproape, mă. Știu, în spate. Nu mai recall acum, boys. Da, mă, ar trebui să mă recall. Nu cred. Ba, dacă trebuie să vină avion. Nu, că nu mai lua recall dacă e. Da, a mai venit avionul ăla, da? Ne-am mai luat recall dacă e. Da, sora mea. Da, sora mea. Bucure unul aici în față. Watch out! Nu știu, s-a fost prostul pe armă. Nu-l văd. Nu îi văd pe în dreapta. E knock? Awesome. Da, ai văzut ce e cu groza ăla, trage în prostul de sperare. Awesome. Când vine iară Chiries? Când vine iubitul meu? Să-mi dau și o viață, că vin. Stai. Mai aveți player aici? Da. Ar trebui în față aici, că ăștia s-au bătut între ei. Și la case, da, și jos acolo. De Pupiu Iuliane, mulțumesc frumos pentru 25 de lei prin super chat. Salut, Taylorman! Vrei să facem prezentarea contului meu? Pentru ce anume, Iuliane, să face prezentare? Pentru ce anume, iubitul meu? Da, are player, muja. Mersi frumos, Iuliane, pe donație, iubito, te pup. Au, unde e ăsta, bă? Hai că știe de el. E la copac? Da. Dă-ți first. Îți dă grenadă ceva. Că nu te pușează. Îți dă grenadă. Am văzut. Mamă, ce slabi sunt ăștia. Wow! L-a dat cu craci în sus. Ha, mă, Curic, ai făcut și 3 kill-uri. Ce? Zic că a făcut și bucurie 3 kill-uri. Da. Hai să mi-o Dacia Shark, am Dacia Shark. Da, chiar bă, s-a dus Dacia și eu n-am mai luat-o. Bună, Taylorman, youtuberul! Dă-mi să-mi dau și first. Ce schimbe din Taylorman, boys? Cine Flori locul de aici din Taylorman? Tu ești din Franța. Hai să duc eu la player-ul, eu trag după mine. Da, nu pot să prezint toate conturile, că sunt foarte mulți oameni care își vând conturile, îți dai seama, și trebuie să le fac la toată lumea prezentare. Nu pot să fac iubitul meu. Aici, da, aici erau. Păi nu mai sunt, că erau vreo 10 cutii pe acolo, cred că. Dă-i, că dacă n-au tras până acum... Uite, în față la asta. Mai e o viață până atunci, archerie. Îl vezi? Nu e văzut. Stânga 1. Rămos care-i? Bună, Milena, bună. Knock 1. Ce oraș, ce ciudate. Că am făcut 5 kill-uri? Victory belongs to us. We're the best. Bine pe 5 kill-uri. Sunt platina 1, am și uitat! Lol! Trebuie să dau like-uri. Că am dat like-uri și trebuie să mai deschid niște drop-uri de alea, bă.
Și cu i-am dat, nu i-am dat, mă. Hai, le-am dat tuturor, ok. Let's go, lobby! Ce este sau ce-ai făcut? Nu. E mișto rău ăla, bă, vreau și-o diamondul ăla să-l fac mai repede. E mișto MC3 ăla. Și ne știți că cu el, gen. E mișto rău. Cine ia membru, îi dau revolut dublu. Ia uză, Lorena, îți mai scoți din aia. GG, nu e rău modul ăsta, e de bătaie, te bați în continuu. Te pup, Grogo, noapte bună, iubitul. Ce dracu face să unde-i mă ăsta, mă? Sarinia znaia TEDEREUrile, să vezi că o să sară aici. Îți dai seama. Nu sunt prea falsă. Ia să aprinde cercul ăsta. Nu putem sari pe el. Bă, tu are loot? Mă, Bucure, nu vezi că e cub ăsta? Nu, pe ăsta nu poți să sari. Nu? Nu cred, nu știu, n-am încercat. Mamă, nu mai facem 1000, boys. Te supără, frate, nu mai dă nimic, bă. Văd în stânga noastră acolo. Watch out! Nu vreau să-i dă de mulți playeri. Pe blocul ăla. Bă! Ce-am partea alaltă? Ce cauți, bă, coaie, cu mine aici să-mi iei vesta? Fiți ar capul ăla de prost. Da, bă, că tu ai sărit. Normal. Da, tu ai sărit. Bă, m-ai văzut player acolo, bă. Bă, eu n-am arme, mă. Bă, tu nu auzi. Ia, pleacă, mă, de aici, nu mai urca cu mine. Pleacă de aici, urâtule. Bine, frate. Chiar am găsit, mă, bă, e loot mult, mă. E gen loot obișnuit, nu? Bănuiesc. Nu știu. E loot ori 2 ori 3, vere că e mult loot. Legit e mult loot. Unde găsesc, mă, voi loot? Că eu n-am armă. Eu n-am mâncat armă. Eu în fața mea. Nu mai urcă la, mă. Am uitat, mă, găsit cățea. Bro, ăla nu mi urca, bă, la etaj, bă. E lui mor, forță, mă. Sunt mult în spate acum aici. Eu tot o armă. Mă, nici eu am AK și Uzi, adică... Uite în față unul pe aici, bă, burie. În casă și unul jos, cred că. Watch out! Îl scot eu pe ăsta de aici, cred. Mai bine, mă. Mai unul pe el. Undeva. Era să mă bată mici. Bă, până l-am pus loc în parașut aici. Stai așa, buburie. Vezi că a venit o parașută aici de în față. Am înțeles, dau și medul. Băi, fan, că sunt mulți. Da, e super mișto. Să fie mulți. În bloc, bă. Uite-ați, au și din parașut când vine așa. Nice. Uite, ăsta a sărit în altă parte și ai lui a sărit în altă parte, mă. Bă,
Watch out! Hai cum să-ți bă gard. Vezi că te răspawnează acum TEDEREU. TEDEREU Bucurii. Dar drept pe Dar el pe nu voi de știu ce nu vă mai respawnăm atunci, oare? E prea mic, mă, zona, e prea mică zona, îți dai seama că la un moment dat nu te mai respawnează, da. Oh. Watch out! S-a dus în dreapta. Watch out! Bravo. Spune-le, mă, că e grele. Ăla, uite bă, e prost ăla, ăla. Vin. În 4 avem? N-avem, mă. Bă, nu știu pe unde am văzut player, sincer. Ah, ok. Mai sunt la bloc. Mai sunt. Watch out! Și în partea stângă cred că mai sunt, dar nu îi mai văd eu acum. Mai în 4 aia, bă. Bă, ce mă enervează asta. Sau de tare rău. Am furat un kill, legit. La poliție 2. Era unul pe buggy. Îți cu buggy, da, e cu buggy, că l-am omorât pe ăla. Legit? Legit, că da urma mea revive. Bă, mi-a Carlos? Bă, sunt grenadele, mă. Sus de tot. Mi-am dat 2 capuri ăla de sus. Mi-a dat knock. Mi-am dat knock, de fapt. Mi-a tras prostul. Probabil îi dau altul rivală. Da, i-a dat, i-a dat. Mamă, da. Cum trag, s-a terminat toată șmecheria cum trag, boys. Mă obișnuit pe Apex-ul ăla, bă, să moare dacă nu m-am obișnuit pe el. Mă jur, bă. Trebuie să iau și un drop, bă. Sau 2 mi se pare că mai trebuie să iau. Pentru misiunea aia. Bă, trebuie să mă dezobișnuiesc pe Apex, băi. Nu-mi place. Nu mai place. Păi nu mai îmi place că nu joc nimic. Zici că sunt la a doua zi de PUBG. Cam așa o văd eu. Bă, dar mai erau player aici în partea asta. Păi hai să nu ne mai despărțim și noi așa, bucurie. Hai. Hai, băg de mașină. Da, uite-l pe unul aici. Care player prost ăsta, mă? Am lăsat arma și pe ăla la gard. E aici, Watch out! după gardul ăsta aici. Mă trebuie să aici de buburie dacă vrei. Omar te cheamă pe tine, mă? Ia ăsta, mă, că nu-l vreau, mă. Așa, mă. Ia-l, mă. Face o conversie pe dreapta. Ia-l, mă, veric, mă. Bravo, mă. Ia mai conduc bucurie că-mi văd că conduci cam bine, buburie. S-a făcut ritmul cu boys, undeva pe la mijlocul live-ului, cam așa, cred că îmi trebuie ce 3 și 4, ceva de genul ăsta. La meciul 3, cred că după meciul 3. Mamă, nu mai știu să trag vere. Nu mai știu să trag vere, legit. Poți ascunde. Mai e unul aici. Da. Du-te parașut acolo, bă, în față. Acum vin. S-a dus să luteze la înapoi. Încă n-a trecut, bă. Alo? Veric? Pe hartă sunt playeri? Da, ar trebui să fie.
Dacă mă sunt afară zonei. Păi am eu, sunt eu fix pe una, gen, și de-aia. Am văd Acolo ar player-ul. trebui să vină de mult. Este... Sunt, nu că trebuie să vină sau nu trebuie să vină. Sunt? Nu știu, nu. Nu văd nimic. Mamă, Muja joacă individual, mă, el este jucător de solo squad. Ce de ce solo squad tu, Muja? Ce mai joci cu noi, frate? Bateți pe aia de urlați. A, și tu nu faci kill-uri și Sanchi te duci în altă parte. Da. Arată urât la final de meci și chiar n-a face healer și noi healer și... Bă, am pe regi! Vin acum. Nu mai știu te trag, boys. Mai ai? Nu, l-am bătut, era unul, nu știu. Nu mai aud. Hai. E mai pe dreapta aici. Ia vei aici, avem mie mare aici jos, îl vezi? Da. Sunt player. Uite pe What? Avea bugul ăsta, nu știu. Avea un de la... Băi, dacă mă intra de la în cutie și nu am murit prostul. Da, mă, gen, intră în cutie, gen, nu știu. E bug din ăla mereu. Da. Când îl omor, îl fac Mereu a fost bugul ăla. sandwich îl fac. Deci că-l omori și nu-l mai omori, ești nebun, adevărat, nu? Trăgeați și voi după el. Și trăgeai în, gen, în harta, așa, nu știu cum să zic. Îmi place, bă, ăsta cu harta mică, băi, tare. Te bați în continuu. Player la mine aici, boys. Cred că e full squad. Nu, e... Bă. Nu mă duc ăla. A tras, nu? Ce prost am jucat aici, doamne, ce prost joc. Cât mai e acolo? Sunt vreo 3, 9 până așa. Vedeți că mai e și unul mai în dreapta un pic. Ăștia cred că sunt toți, mă. Dar nu-mi dă device să tragă și el, bă. Băi, blacomule, băi! Nu mai încolo. Dă după copac, mă. Marked a location. Mamă, cum se trage să moară viața mea, nu mai înțeleg nimic. Vai de mine cum trag cu aia cu 3x, tu zici că e pentru prima oară când trag cu arma asta. Nu știu ce să trag așa rău. We are number 1. Wow, ce rău trag. Wow. Păi erai platina 2? Păi mi-a dat platina 1. Eu am fost platina 1, boys, sus diamond. Nu pot să cred! Ia vezi aici ce avem de luat? Sau nu avem nimic de luat? Ah, am înțeles. A, trebuie să jucăm de ăla, mă, trebuie să jucăm... Chiramar de ăla. De ăla, Livic. Gigileanu, bă, e tare ăsta! E tare, mă, să mor, dacă nu e tare, te duci, te plimbi în continuu, te bați în continuu cu ăștia, e tare. E bun modul, mă, de KD.
Poți fugi, dar nu te poți ascunde. Virginii, te găsesc oriunde. Mi-a inspirat lobby-ul, bă. S-a dus. Și-a da! Da, măcar bag și eu pe ăsta. Noapte bună, Baramașe, noapte bună, iubitul! Și-ar să mori sofa. Am dat, dar degeaba, mă. Degeaba, îți dai seama. Boys! Nu uitați că în mesajul fixat acolo de pe chat aveți link-ul unde vă puteți înscrie la turneul acela 1v1. Dacă sunteți din București sau dacă puteți să ajungeți în București, băgați-vă la turneu, pentru că sunt premii super tari. Gen, pentru locul 1 avem un Galaxy S21 FE și pentru locul 2 avem un Galaxy A53. Deci sunt două telefoane, boys, pentru un turneu de 1v1. Vă înscrieți și duminică la ora 10 facem la Nexus să ne jucăm, să dați 1v1, să câștigați telefoane, să plecați acasă cu el. Cine câștigă turneul atunci în ziua aia pleacă acasă cu el. Logic. Cine faci LAN, ce e ăla? Da, e gen LAN, da, exact. Exact, e LAN. Ia și tu avionul, îi vin și eu cu autocarul. De la 9:50 ajung. Ce mă, Izabela? Sâmbătă te odihnești și duminică ești la București. Eu să plec acasă cu tine. Dacă vrei Baramașule, hau. Și ce zic? Adică nu stau la vorbe. Eu nu stau. Fără mișto că ești 21, tu, Teodora. Fără mișto. Teodora, da. Eu m-am prins. Nu știu, e ceva pui de avocat, ce domne. Pui, auzi? Exact cu mine. Auzi, pui? Unde e, mă, ăla cu tine, mă? Arată-mi mie, bă. Păi, dar ce ai făcut, mă? N-ai omorât, mă? Păi, bravo, mă! Noi avem player, mă, în pocinchiul ăsta. Da, nu știu, am avut aici. Vreau să-i dau finish cu pumul, sunt toxic. Auzi-vă, Barabaș, ce să fac cu S21 dacă am S22? Bro! Ți-e rușine cu 30 de bețe în buzunar? Să moară în viața mea! Lasă-l, mă, că l-ai ratat, e distrus. Ăla n-are cu ce să ajungă, mă, la București și de-aia face așa. Cred că mici bicicletă n-ai, Barabașule, și zici că n-ai ce face cu S21. Și eu, adică mergem pe... Bine, oricum el nu poate să ia telefonul, că îl bate toată lumea, dar... Legit. Unde, mă? Unde e ăla sus? Casa asta altă, bă. Poți să vii și nu mă dau la Nox. S-a luat, am pus bă. Te rămâne. Acum vă salvez, un pic, o secundă, iubiții. Ne vă trebuie să vin ca să te de? Da. Am venit și el cu parașuta. Mă, ce stau grenada, mă? Scopul în loc să doar... Am direct peste ea în casă mă duc. Băi, nu fi așa rău, băi, nu fi așa rău. Nu fi rău. Mamă, dar ce greu merge kill feed-ul. Merge, vezi, dai seama că se întâmplă aici. Poate, mă. Am urcat deja, boys. Nu pot să cred, mă. L-a apucat el, mă.
Deci mai țineți-ne de sus, boys. Mamă, ce prost e ăla să vină pe dreapta acolo, doamne. Doamne, ce player, bă! Ăla vine pe dreapta unde putem să vedem toți! Da. M-a dus la București de 2 ori să moară. Credeam că vin ăștia, bă, cu asta, bă, lol. Nu? Ce l-a apucat el, bă! Vă place, băi, și vouă modul ăsta sau așa la mișto? Am player la mine. Eu ți-am zis că mă duc peste ăștia în casă. Nu mă l-are magnet la player, mă. Da, bă, să mă, dacă nu am auzit în continuu cu aia, are player, are player. Ai player, mă, sau ai boți? Da, ai boți, vere. Ei, boți, vere. Bă, firați-i dracu, bă, ce apar ăștia, bă, ca ciupercile, bă. Din senin. Da, bă, lol. Cum nu vă place eventul? Bă, da, am un kill. Băi, da, e numai bani 100 și am un kill, ești nebun? Nu mi-e zici? Fac hienele astea două coaie. Mai ales muja ăla. Muja ăla coaie, așa că nu mai sigur, dau afară pe ce viitor. Am 3 kill-uri. Te fac lider, bucurie. Ce trebuie să faci? Îi dau afară și dintre noi de Miramar. Vă luați bătaie dacă faceți singuri. Da. Nu că... Măcar îmi luăm bătaie, dar nu mi se fură kill-urile, știi ce zic? Da, dar să muriți fără kill. Să vă luați și bătaie, să muriți și fără kill-uri, nu știu ce să zic. Da, aia era, că ne luăm noi bătaie în 2 oameni. Eu am 1, vere. 1, da. De viață. Bă, avem un drop aici, mă. 4. Egal 5. Bă, dar rachetele astea oare sunt de player sau ce sunt? Că nu înțeleg. Nu, le dau ăsta, pe animația asta. Oh, ok! Bun venit, Elena, 40 de degete! Welcome back, Elena! Bă, e 2 bara. Ce puși la mașini. Ia repede, Alex, ar putea să fie player, că văd că a legat prostul după cineva. Mamă, femeie aici. Nu, eu vreau să mă la drop, poate nu am văzut pe nimeni. Nu uita un full open ăsta. Văd o mașină pe la canal pe aici, buburie. Bagi. Cred că e spawn, Nu merge, prostule! L-am văzut la ăsta cu mașina. Bro, eram pe Uzi. Bogdan. Pe ce, mă? Vreau să te dacă plec acolo. Welcome back, Elena! Nu. Vine aia, mă? Tot de bel, îl urmăresc. Nu pot să cred. Ba da. E bulevard pe aici, pe lângă mine. Îl urmărește bucurie de jumătate de oră pe la vere. E ceva la roșu ăsta, bă? Ai zis Bogdan, s-ar putea să fie player pe acolo sau ceva. Că la roșu mai mereu sunt player. Bro! Hai, mă, nu tragi deloc! Trage! Trec pe lângă tine, trage! Măi! Tu ai dat 5
5 membri cadou cu 4 degete! Let's go, boys! Adică sunt 5 membri de 4 degete? Sau de 2 degete? Nu știu ce primesc. Nu, de 4 ar trebui să primesc. Au primit și de 4? Păi cât ai plătit pentru ele, măi? E pentru 1. Lasă că are bani. Mamă, 5 membri de 4 degete! Băi, mulțumesc! Doamne, a zis ea că dă o să dea cadouri, dar... Ai grijă de că sunt mulți acolo. Hai, că am bubui propria mașină, mă, vere, mă. Cum apar mă ăștia. A, și eu nu mai pot să-mi... Nu mai fură, nu mai fură. Ai TD? Da, am player aici. Unde? Pune-mă. Nu prea pot să spun aici. Și mai încolo. Du-te, dracule. Bă, ai văzut Bucurii cum am trecut în ăla? Bă, nu. Nu mai Dar eu n-am furat. Am intrat în ăla și a căzut drop-ul, ești nebun. V-o tras de acolo și fix în drop, am dat. Am intrat în ăla, frate, și nu știu la nu. Dar eu am intrat în ăla cu drop-ul și mi-a căzut. Mamă, băi, Lena, îi rup cu 5 membri, vă 4 degete, LOL! Let's go, mă! Te pup, băi. Mulțumesc mult de tot. Da, dai gift la ce membru ai și tu, 100%. Mamă, dacă dădea 4 gaduri. 5, pardon. Ce ai, mă, sărea mâna, ești nebun. Nu, merda! Aici, după copac, uite. Știu, dar mai am unul aici. Îi dă Să dă finish cu pula! Deschid după mașină. Ăla pun, fraier. N-am și o scop, o vere, bă, că am avut și eu un scop, dar... Nu l-am, nu știu unde e. Deci că, băi, și cred că am murit eu. Mai în față am murit eu, am scop acolo. Cam aici, pe undeva, nu știu. Uite-te de la copac. La copac, fix la copac. Am văzut, dar își ia și el damage când trebuie. Răspunsul e nu prea. Pe canalul pe parcă. Ce mă bucure, mori. Cine s-a întins așa cu Edici că are ultima speranță de trai? Eu căutam stick la Pablo și m-am aruncat tot timpul în pat. Ha? Ai luat knock. Mă piși pe tine de prost. Mă piși pe tine de prost că tu ai scop, coaie. Bă, dar eu aveam un 6x, vere, acolo și nu m-a lutat nimeni, pentru că am găsit aceleași arme la mine, coaie. Sau 3 sau... A, nu aveam scop. A, de fapt nu aveam scop, bro. A, de fapt nu aveam scop, cred că scopul ăla de 6x aveam meci trecut. Din lui. N-avea ce zi fa, bă, la un dat cred că dădea revive și lui ăla. Că trebuia să-l ocolesc prea mult, nu știu. Dar am dat damage 1300, am dat ceva, bă. A dat, și-a luat membru pe Elena de 6 ori 4 degete, de 24 de degete, ești de bun? Ce e ăsta? Golden Share Pack. A, bă, nu, mă! A dat gift de 2 degete, mă! Uite, mi-apare mie, boys! A dat gift de 2 degete, mă! A dat de 4. Eu cred că poți să selectezi. Nu poți. Bă, a dat pe 2 degete, tot e bine, ești de bun!
Sunt 5 membri gratis, boys! Mulțumim frumos, Enai! Care erau băieții? Lui Radu S, lui Nexus Mariusică, Tinkerbell, Patu Vârâga Alexandru și Nucă Iulian. Scrieți ceva pe cea, boys, să vă văd, cu verde! Deci chiar dacă iau gad, dai după 2 degete. Da, probabil. Doar de 2 poți, da, legit. Ah, doar de 2 poți. E mai bine că nu mănânc așa mulți bani, știi? Da. Let's go, Radu, let's go, Tinkerbell Alexandru. Mai era Nucă Iulian și Mariusică. Tot ce am să fie verde. Da, adevărat, să mor. Vezi că e tare. Să dea cineva vreo 20 de membri sau cât e maxim. Da, 20 de membri maxim. Da, 20. Mamă, să dea 20 o dată. Păi se umple chatul de verde, ești nebun? Nu mai Mariam în bârșu are și ea membru. Ce manevră. Mamă, și la 1000 că mai dă și Franci 5. Mamă, băi, mulțumesc mult pentru membrii ăștia cadou, bă, de la toată lumea, bă, mulțumesc mult. Dar acolo nu apare la tine pe Păi nu apare că nu apare nici gol, nu apare alea, nu merge platforma aia, nu știu exact de ce nu merge azi. Fix înainte de live mergea, dar... Da, cont-ul ăla, da, cont-ul ăla, da, tot pe tip stream. Tipii ăla, type stream ăla. Asta nu știam. Că mă și mirăm cum îl faci tu. Bă, hai mă stream la Milta, mă. Da, bă. Mamă, abia 1000 de like-uri facem, wow, ce greu le facem, boys. Eu mi-au membru, dar bă, băi care e activă n-are, jur. Să vină, mă, o să vină și timpul ei când o să aibă. Hai că eu eram follow pe voi dacă e. Du-te, mă, ce Ia auzi, Radu Bucurie, vezi că mâine plec la tine la Zavlea. Nu pot să cred. Bro, chiar aici ești nebun. Dar cum are armă, mă, deja? Oh, își au deja armă. Wow. Scar M4 Uzi. Eu n-am nicio armă. Omoară-mă cu aia măcar! Uite, ne vii? A, dar n-ai armă, mă. Curie? N-am armă, vii la mine? Nu pot să cred că vii. O bag în casă atunci. Mi-a și o armă și vin. Te-a bătut, au arme. Sincer, au arme. Dar măcar să ne omoare de tot, mă, că ne lasă nog, mă, ca proști, mă, doar să nu ne luăm revive, ce zic? N-alea și cioc să le dau. Dă-te lângă el. Nu, mă, degeaba, au plecat de lângă mine, efectiv. Stai că poate ajung eu din parașută jos acum. Mamă, adevărat că e combinat. Deci poate nu mor deloc. Poate mor de tot, buburie, dracu. Nu, stai frate, că vin, frate, se salvează. Nu, azi că sunt în casă, hai că îmi dau ei finish. Nu, stai acolo. Bă, băi! M-ai dat încă un gift de 5! A luat măcar Maria pe bărci acum? Gabriel Ciprian! D.V.S. Mihai și Sebastian Giură! Nu cred! Tot a luat! Hai, mă, Maria, mă, bărci, că nu cred! Nu cred că n-a luat! Elena, mersi frumos pentru încă un gift de 5 membri, iubita, ești prea de treabă, jur! Hai dat 10 membri, mă! Sunt sigur că se bucură oamenii pentru membru. Sunt 100% sigur, boys. Să mulțumiți și voi pe cei care primiți gift, vă rog. Să fie de trebuie, să fim și noi cu... Adică cum să zic, să fim și noi de treabă. Am plecat și eu din bază. Dar ce voi acolo mulțumesc măcar și ce zic? Mamă, dar era Caterinca de ăsta, un minigame de ăsta pe Miramar, mă. Dar n-ai văzut, bă, doar noi românii jucăm foarte mult pe Miramar. Cine nu joacă Miramar? Cine joacă Erangel, mă? Da, știu, dar zic așa. Unde era? Se jucă Miramar.
Nu-i de la mine, nu-i de la mine sunetul. Nu, a văzut un player aici și vreau să-l omor, da. Mă gândeam de player aici, boys. Acum nu mai are cum să audă de la mine ceva. Doi player la mine. Prea de treabă oamenii seara asta, vă mulțumesc mult tot încă o dată, mă. Luați membrii mulți rău. Mișto rău cu verde așa, boys. Mamă, dar ce loot e, bă, îmi place mult loot-ul, bă, e forță. Aduc unul rus. Aveți o mașină acolo? Bă, noi încă avem player, mă. Muja, mă. Mamă, încercam eu să-l scot cumva. Cu ești mor de tot. Unde e ăla? Copada cealaltă, unde e Bogdan. Muja. E full squad aici. Watch out! Da, frate, îți mor de tot. Bă, dar ce timing au, bă, incredibil, bă. Sunt tot aia, bă, care n-au bătut prima dată Muja. Stai că joacă bine fraierii și nu sunt fraieri. Mamă, nu cred, mă. Am urcat în baghi. Cât te-ai urcat în bagi? Watch out! Lângă tine cu parașuta. Unde? La casa e roșie în dreapta ta. Nu cred că nu-l aud. Îl văzui eu. Vine la tine, Muja! Nu. Noi rămâneam acolo la casă, n-am auzit nimic să-mi pușeze. Îți dau de viață ceva? Nu, mă, de viață, sunt bine uitați. Păi cum dracu am sărit, aveau și arme direct, ești nebun? Păi noi am sărit târziu, mă. Watch out! Irod. Awesome. O, da, îl văd pe unul. Doi. Dacă așa trag cum trag eu de obicei, prost. Mareșal MVP îl cheamă pe ăsta. Scrie unul acolo, Muja. Știu, l-am auzit aici în dreapta. Watch out! Nu în dreapta, e mai unul stânga. Te pup, Alexandru, mulțumesc! Muja, nu te grăbi cu ăsta. Muja, bă. L-am pușat pe ăla când își dădea poarță. Păi stai, mă, Muja, mă, să moară Jana mea. Că jucăm să moară viața, că jucăm silver. Mai este în dreapta aici sau nu e? Da, e ăla în dreapta. Nu-i pușa, și în dreapta și în stânga. Vezi că sunt și în stânga, Tede. Bă, Muja, bă, un minut, bă, dar 2 secunde, bă, dacă aveai răbdare, bă, coaie, bă. Pișam aș pe, bă, ce mă enervează că ne bat așa ușor, bă. Mamă, ce mă enervează, bă. Mă enervează rău de tot că facem așa, bă. Mamă, ce mă nerviam. De cu capul ăsta. Mă! Doamne, băi. Mă, Elena! A dat membri, a luat membru, gata, a dat cu membri, a dat cu toate. Are bani mulți. N-ai cum cu Elena, băi, mulțumesc, băi! Deci, bă, Radu, pentru Elena, mulțumesc frumos, Radu, mulțumim frumos! Doamne, băi, mulțumesc mult de tot, mă, Elena. Te pup și mulțumesc frumos pentru gard, pentru membri, pentru cadouri, pentru toate nebuniile alea. Ce nebună e, mă. Ce nebună e. Pentru Elena, Alexandru și Radu, boys. Mă, uite, bă, ce băieți frumoși am. Respect, băieții mei, mă.
Respect, băieții mei. Deam în cap. Respect, băieții mei, că dau acolo. Ce? Bă, știu de unde să ia Bogdane, dar nu... Cum... În următorul... În Oh my god. Oh my god, am făcut... S-a făcut Șerbane opening-ul, bro. S-a făcut iubitul meu ăla. Le-a făcut pe toate cu ăsta. Chiar le-a făcut pe toate, la jur. Cu membrii, cel puțin la membrii stă bine, bine, bine. E a doua lună și a mai avut și înainte, gad. E prea scumpă, jur, e prea scumpă, jur. Fă-le treabă. Nașule, vrei și tu ceva repede, a? Mersi frumos, da, mersi frumos, iubitul. Am șcat, bă, am șcat. E tare apesoa, nu e rău. Tinkerbell și el cu 10 lei, te pup, Elena! Te pup, mă, Tinkerbell, uite-mă ce drăguț. Bă, am și băieții mei, mă, Elena, pe bune. Ai dat tu membri, dar uite ce finuți am. Ce băieți finuți am. Sunt prea de treabă și băieții mei, adică pe bune. Am făcut 1000? 1004 like-uri, finally, 1000 de like-uri, boys. Ne-am chinuit 4 ore pentru 1000 de like-uri. Ne-am chinuit, frate. Ok, au luat Franci. Ia să vedem cine primește. Bogdan. Oh, Franci! Nașu, Mădălin, Alin? Și Eugen Gabor, bă, tu mai spuneai, mă, nașule, mă, că vrei și tu membru. N-ai membru! Da. Bă, da. Numai bobârci primește nimic. E Crăciunul, băi, mersi, mă, Franci, mă. Sincer, nici nu mai trebuia după cadourile de Lenei, mă, sincer. Nici nu mai trebuia, că au fost foarte multe. Doamne, mulțumesc, Franci, mulțumesc frumos. De ce ne-a primit? Bogdan Girbovan, Nașu, Mădălin, 2 Mădălin, Alin și Eugen Gabor. Să scrieți ceva pe cea, boys. Să o văd. Bă, îți dai seama dacă Maria m-au pe chat, are noroc și la ghinoan și la și băieți. Că rămâi singur în fața mea. Ce anume, mă? Dacă are ghinozul și la bărbați, rămâi singur în viața. Adevărat. Bravo, Mungea. Vino la gar, că-ți dau armă. Ce dracu, Mungea, să mori. E prost rău, Mungea. Ce mă găseșteam? Prost rău, Mungea. Eu v-am zis. Eu am știut. Mie și direct, ce vrei, mi-a tras direct în cap și n-aveam. Unde ești, București? Departe, rău. Tare și fără să vreau acum. Da. Când eu n-am fost cu Palo cu voi, nu știi ce. Mamă, băi. Pe bune. Băi, numai fetele au dat astăzi? Nu. E dacă fetele au bani? Andreea, Lorena, Elena, Franci. Bro, mi-a tras, mă, ești nebun. Am că nu mai ești agresiv pe harta asta, bă. Nu știu, vezi că e aici, bă. Știu, în față. Nu, cam amândoi. Bă, du-te că nu trebuie așa ceva. Awesome. Da, l-au băgat de și mașini pe harul. Sun. Am bătut pe toți trei. S-au lipit de casele alea. Tot am plecat de la Neamțu, a? Mamă, dar ce mișto e chat-ul cu verde așa. Și totuși sunt foarte mulți gri și așa vere. Eu nu mai mi-au revive. Sunt foarte mulți gri și așa încă, boys. Awesome. Bucurie, sunt cu tine aici, boys.
Aici unul. Sta, dar nu-s chiar cu tine acolo. Un moment. Cred că asta 100 de metri tine, bă. Am crezut că ești mai aproape. Vlăduț Adrian, 50 de lei, vrei super chat, mulțumesc frumos, Vlăduț! Ia uite, băieții mei. Super chat-urile. Te pup, Vlăduț, mulțumesc mult de tot. Hai să înceapă alerta, unde e? Aici unul. Watch out! Voi ați venit de tot, a? Ăla e ăla care m-a bătut pe mine. Da, da. Net arontinet. Te pup, Vlăduț, mulțumesc! Nu știu cum ăsta e unul. Bro, să vede doar capul și îi dau picior. Bă, un alt toate. Bă, nu pot să cred, bă, ce prost mă mișcă seara asta, bă! Păi ești prost, bă, burie, trebuie să vin la un moment dat să-mi dai revive și mie. Mă mișc prost de la Apex-ul ăla, bă. Efectiv m-a prăjit Apex-ul ăla. Nu, bă, sunt mulți rău. Prima unul aproape de mine, lol. Și încă unul pe partea asta, în stânga aici. Da, n-am apucat să mai pun. Coai, dacă nu stăm muniți aici, pierdem orice meci. Da. Jur, hai coai să stăm unul lângă altul, nu mai sta, nu mai, hai să ne mai despărțim. Dați follow și hai să stăm unul lângă altul, coai, că nu facem kill-uri, ești nebun. Ne bat ăștia de... îi bate ăștia de se pișă pe noi. Îi dă de... Bune, dacă nu îi bate de se pișă pe noi, adevărat. Te salut de la Salut, de la faza națională de folii, mâncăm bătaie și noi! Și noi, Brian, ce crezi? Nu să mănânc brioșe de supărare, Maria Buburiș, poate mai faci și tu 2 kg în plus, că oricum ai 40 ciudă. Și că bună, Maria Buburiș, ce faci brioșica mea? Ăștia-și Jordan, zici că sunt espadrile. Trebuie să stăm uniți, băi, la modul ăsta, că n-avem nicio șansă altfel. Ne spargă ăștia, lol. Dacă bine proști ăștia pe modul ăsta. Și eu nu știu să joc, adică nu mai pot să mai joc acum de la Apex-ul ăla, că m-am jucat Apex eu. Că putem să ne jucăm. Nu? Da, adevărat. Păi tu trebuie să faci rank, băi. Bă, level 8 și pe urmă. De Battle Royale, ca un meci îmi trebuie. Și după aia jucăm rank toată noaptea. Toată noaptea, oh, măi! Mai ieși o oră din casă, că e răcoare. Legit triptede. Boys, dacă tot a făcut asta, dacă tot s-au făcut chestiile astea cu membri, cu gift de membri și astea, vreau pe chat să-mi dați sugestii. Cei care au membru sau cei care își vor lua membru, ca să folosească emoji-urile alea. Ce emoji-uri punem, boys? Dați-mi idei de... Dați-mi idei de astea, mă, de emoji-uri pe care să le punem la membri. Văd că ăla cu papito încă vă place, ăla cu roz vă place mult rău de tot ăla de râs. Ăla e încă panoramă rău. Da, păcat că am murit ăla. Te pup, Brian, mulțumesc frumos pentru donație, frățiorul, nu trebuia. Ai făcut live pe canalul celor de Nexus? Da, Mădăline, m-am jucat acolo, m-am jucat Apex. Vedeți că avem și aici. Doamne, arme cer, doamne. Ce? Uite care... Că cer multe, buburie. Am arme, nu probleme. Mă fac cum eu. Mergem o partea asta sau în spate acolo, la Muja? Păi, aici nu prea am auzit. Ok, deci avem player acolo, hai să mergem acolo, ne batem cu ei. Unde? Vrei să-l punem pe ăla cu Lorena care se uită așa? Mersi frumos, Mădălii, pentru 3 euro donație, să rămână mult! Cred că e bun ăla.
de bune. Watch out! Leagă cu pișatul ăla de supresor. Are 4 ăsta, mă? Marked a location. Care? Bă, dar ce la mine se fac mult. What the fuck? Mă ajutați aici? Că sunt... Ușor, ușor, un moment. Sunt doi aici. În dreapta ambii. A coborât unul cu parașuta aici, boys. Încă unul. Pe bloc direct e ăla. La mine aici. Uja. Acolo. E unul knock pe un bloc și mai trebuie să mai fie unul. Cum ai murit, mă? N-am mai spune, exploatam la mulțime din canal. Pisar capul ăla de prost ce ești, păi, dar cum să ne bați tu pe noi vreodată în viața asta? Într-o viață anterioară, dacă vrei. Păi și mai unul loc pe ăsta, mă, pe bloc. Mă coboră, fraierul. Păi de ce să coboare el, ești nebun? Păi rupe în gușa. Ufladuți! Nu pot lua membru, de ce? Cred că ești pe... Ai iPhone, bro! Mulțumesc frumos pentru 100 de lei, bro! Bucuresti pe blocul ăla. E băt cam de Bucuresti? Mersi frumos, voi, vlăduțele. Eu vorbeam cu Bucur meciul trecut. Hai să fim uniți ca să nu mai pierdem meciurile astea. Să... Așa, Bucur, iar la 4000 de metri lumină. Să ne-am bătut pe ăla din temperatură sus pe acoperiș. E pupă-i vlăduțele, mă, cred că ai de ăla, nu? Dacă ai iPhone, s-ar putea să nu meargă și trebuie să te loghezi pe un calculator sau să intri pe Safari pe desktop modul ăla. Că nu știu exact de ce nu merge din aplicația YouTube pe iPhone. Nu știu, e broken rău iPhone-ul pe membrii. Petrișor, mulțumim mult pentru 5 membri cadou din partea ta, bro. Cine a luat membru? Flonț Adrian, Mădrăin Ciorbă. Tocmai Mădrăin Ciorbă, ești nebun. Andrei Haraștan, Lungu Titi și Leonard Niculicea. Maria Bobârci se pare că încă tot nu a luat. Se pare că încă nu a luat. Nu cu Bucuresti. Mai vine unul. Bă, cum ai văzut? Buggy. Vezi cum e sunt aici? Te pup, Petrișor, mulțumesc frumos pentru gifturi, bro. Aici, asta cred. Dau rival bușa. Watch out! Băi, tot n-a luat, mă. Nu, sus aici. Watch out! Jumate din spate, bă, efectiv. Mamă, ce show e aici. Da, finish. Bă, dar nici ori, mă mulțumesc frumos pentru încă 1 euro. Awesome. Petrișor. De asemenea, băi, cred că puteți să dați gift doar de pe calculator. Nu cred că puteți să dați de pe telefon. Giftul e acolo lângă super chat. Mai sunt? Mă, dar cât de sus ești, că mergi foarte mult pe hoverboard-ul ăsta. Adevărat, nici manevră nu a primit, dar manevră mai e pe cea, da, mai e pe cea, lol. Bă, dar noi unde am murit, mă? Conturile cele mai vechi nu se... Watch out! Trebuie și aici. Watch out! Am văzut, boys, ceva? Nu știu unde am murit, bă. Cred că... Efectiv, nu mai știu. Acasă asta, Tede. Acasă cât așa am murit, mă? Am pus eu marpea. Te pup, Mati! Te pup, bună, Tabi! Tabia ta?
Stătea ăsta pe burtă aici. Nu știu, membru, tu ai membru deja, Tabita? Maria Bucur și chiar nu are. Vino aici, Moja, că l-am pe unul aici. Stai că-s low. Oh, stai că sunt cu tine eu, Bogdan. Mamă, ce-i pe poliție, vere! Mă, unde ăsta mi-a tras, mă, un glonț, nu? Trebuie să mă bate cu ea de spate, da, exact, trebuie să mă bate cu ea de spate, apoi ne bate cu ea de la poliție. Pe ea vreau să trebuie acum. Ne distrăm aici, Mati! Ne distrăm, iubitul meu! Eu mă joc ca pe Apex, bă, Tede. Jur, și eu mă joc prost rău. Sunt foarte slab, legit. Ce mă, nu mai nimerești tu și ATD? Nu mai coai, sunt foarte slab, legit. Mamă, dar voi pe ce vă jucați pe Apex? Pe FPP? În FPP sau? Nu, pe FPP direct. Eu mă joc TPP, FPP. Oh, lol, păi na, nu ești prea în avantaj, mă. Păi culmea, eu sunt dezavantaj. E da, asta e, da. Na, e mai hardcore. Puțin. Dar la rang, că joacă FPP ăștia. Sus, aici, la noi. La tine? Vlăduț! Dau-ne sus. Dau stânga, Bucuresti. Mersi frumos, mă, pentru încă 25 de lei, tonați. Doamne, ce arup și Vlăduț Adrian. Păi care era? Tu erai. Unde-i mă ăsta? Ăsta cred că e pe... Îți ar capul ăla de prost. Nu știu, M4, oare stai M4? N-are, mă, nimeni M4, mă, pe modul ăsta că... Două scarele aici. Păi n-ai cum. Dă-mi altă armă. Ei, lasă-mă, nu mi-a dat pata, ce ai? Am 2 M4, mă. Îți dau scar, n-am ce altceva. Am peril. E nebun, mă. E nebun, mă, e nebun. Bro, m-a rugat coada, cred că. E nebun, mă, și Vlăduț, mă. A intrat în hora aici cu noi. E nebun și el, n-ai ce să... Ce frumos este camp, legit. Jur, boys. Este numărul 1 camp acum. Te gândi că poate joc din cauza că te metea jos pe PP1? Mamă, uite pe ăla unde stăm acolo, mă, aia. Deci campează și în ultimul hal, bro, lol. Acum a fi Bogdan. În magazinul ăla acolo? Da, în magazin. Doamne, era după teșghia. Număra banii din casa asta. Pot să cred, mă. Băi, Maria, mă, ce noroc ai. Adevărat vorba lui Bucurie, că dacă ai noroc și în viață, cum ai noroc la membru ăsta nenorocit, că să ai numai de bărbați de ea. Awesome. Știi că eu, Bogdan, dacă n-aveam membrul, noi luam? Ce anume? Crezi că eu cu Bogdan, dacă n-aveam membru, noi luam? Cum adică? Gen, noi dacă aveam, eu cu Bogdan, dacă n-aveam noi membru, tu crezi că prindeam vreun membru de ăsta gratis? Da, da, logică, nu. Păi. Bine, buzatul mi se pare că mai... Bro, what the fuck? Că-ți-i boda, mă sperie. Dar nu se aud pași sau nu fac ăștia pași? Nu a făcut pași. Adică, pe bune, mă sperie orice! Așa, continuă tu cu buzatul. Mi se pare că buzatul a câștigat la un giveaway, nu buzate? Da, am câștigat un RP, dar l-am dat mai departe. Bă, deci buzatule, vezi că erau vreo 3 la poliție, s-ar putea să îi avem pe aici, nu știu. Aici. Watch out! Îi văd, da. Avem un buggy pe partea altă, pe colțul altul, în dreapta, acolo. Watch out! Ce trage asta în PPP? Bro, am făcut kill pe ăla asta. S-a furat, ce s-a întâmplat cu el?
plecat Bogdan, mă duc pe jos de nebun. E cam bug ăsta aici. Eu nici pe PC nu am de dat gift? Serios? Păi pe PC ce ar de să dai iubitul meu manevră? Că ai browser direct, n-ai aplicație. Da, poți să dai update la browser. Că stă la căpița aia sus. Opa. Plecați de pe partea altă, Bogdan. Stai că mă duc eu pe partea altă. Fac manevră din bercenul ăștia. Chiar capul de prost. Era unul nou acolo, să În vedem casă, în casă. Let's go, baby! Let's go, baby! Nu pot să cred. Tracul ăștia. Watch out! Îi văd. Let's go, baby. Vii pe mort? Hai pe mort. Watch out! Le dat? Nu. Deschid după aia acolo. Știu eu, da. Nu mai face pic, ești nebun. Bro, ne bat ăsta, ești nebun la cap. Mamă, ce timing are voră mie. Da, are vorul meu timing forță. Hai, vină încă. Da, te sunăm noi, dar mai încolo un pic. Uite pe ăla, pe... Bă, ăla-i pe când mă vere, mă? Uite-l în dreapta, în dreapta. Mamă, dar bizonul ăsta e așa puternic de când, mă? Să moară viața mea. Dă-mi vai, nu te bate. Nu mă bat. Lasă că se mai... Vino mai încoace, mai în dreapta, du-te mai în dreapta, că s-a dus la aia. Măi, ești obrazic, măi! Ești obrazic, măi! Ești obrazic, măi! Ce-o, Maria, ai sobă? Că soba e numărul 1, bro! We're the best. Vezi că soba e numărul 1 când pui picioarele pe sobă și ai picioarele înghețate de afară? Ia vezi tu! Ia vezi tu că e numărul 1, ești nebun? Da, și încălzirea în pardoseală e mișto. Da, bă! La astea nu încălzire în pardoseală, că la alea vechi e greu să faci încălzire în pardoseală. A, îți dai seama. Noapte bună, Barbonia! Da, bunici, da, vezi că e numărul 1, bă! E numărul 1, ești nebun? Hai să vedem că mai fut și noi niște misiuni de-astea pe aici, zic și eu. A, și la RP am făcut, ia. Ia. A, unde ăsta... Trebuie să mai deschid 2 dropuri, bă, dar e greu cu 2 dropuri de-alea, că... Nu prea găsești dropuri pe modul ăsta. Bun meci, bă, în sfârșit am avut și eu meci mai bunicel așa. A fost good și-o l-am jucat pe PP. Așa pe jocul ăsta, adică meciul ăsta? Nu l-a jucat pe tot, că mai ieșea din PP, dar a jucat de timpul. Aia, credeam că te curci tu, Barbonia! Chinezul la membru? Nici chinezul n-a la membru, boys, deci manevră, Mariabo Bârci, chinezul. Tony, n-a la nici Tony membru.
Cred că mai sunt mulți, mă, care n-au membru și scriu foarte mult pe chat. Deci cred că nu trebuie neapărat, deci cred că nu e neapărat, nu se aplică neapărat chestia asta cu scrii foarte mult și... Nu, e random. Da, e pur și simplu random, da. Nu, clar nu. Good luck, mates. Și sunt top chatter, eu trebuia să primesc cum ar veni primul, nu? Da. Dacă era cu scris. Da. Deci nu-ți bombă n-a primit. It is showtime. Poate nici nu e pe live sau ceva. Da, trebuie să fiți pe chat în momentul în care se dau alea, știți? Aia ești tu. Nu, și să zic, frate, nu știu, poate e după vechime, de când te-ai abonat? Nu știu, e posibil. Nu prea pot să văd, Gabriele, de când e YouTube Studio ora 9. Nu prea pot să văd, iubitul. Ce bucurie, ai amuțit? Ce-am mâncat cineva limba bucurii. Da. Sub cine? Bă, doamne. Ok. De că e după noroc, zic eu. Și ăsta până de vreo 2 ani. Thank you. Thank you, baby. Da, de când cu mai mulți membri parcă joc mai bine, nu? Ce șod ești, nașule. Ce cauți, mă, cu mine, mă, sălbaticule, mă? Am încălzit și eu un pic, m-am dezobișnuit un pic de apă, exact. Îmi trebuia câteva meciuri să mă... Opa, am player aici. Opa, n-am armă. Are 4 buburii, ia-l. Dacă vrei să dau și astea, ia și de-astea. De lampionul la mine. Te ajut, Bogdane? Nu pot să cred! Băi, e lui. M-a bătut. E în casă sau în afara casei? E în casă, în casă. În care dintre ele? În magazin? Da, în magazin. În magazin. E nou costumul ăsta, Ștefane. Asta e costumul de la RP. Am dat 9 mă și mă dă celălalt. Dacă aș fi eu membru, ai avea 20 kg de pomești. Da, cel puțin, nu, cel puțin 20. Și că e mult că m-am abonat la tine. Mă, bă, 2 ani și, cred că, Radule. Vreo 2 ani și un pic. Mă duc direct peste ea să-i bani, să dau la revive. Și n-ai cum, bă, cât să poveni toate echipele acum. Dacă săriți acolo, săriți exact în mijlocul lor. Păi nu vreau, hai să sărim pe partea altă buburie. Nu mai săriți în mijloc. Du-te pe ăla sus, bă. Unde ești sus? Pe bloc sau unde? Pe asta, pe platforma asta. Watch out! Vezi că aici în dreapta. A, știu. Pe casă acolo. Oleu, voră miu că sunt aici. Mulți zău, dar pe partea altă aici doar unul. Dă revive, ăla dă revive în casă, cred. Bă, play aici în spate. Nu prea e player în stânga ta. Nu aude, mă, că e prost.
Nu-mi pun casa asta, buburie. Dă revive. Vezi că odată mă pare aici. Cure mă, ții de casa asta. Nu pot să cred că mă știe! Dar de unde mă știe? Bravo lui. GG, bravo lui. Mi-a închis jocul ăsta. Da, m-a băgat la somn. M-a băgat la somn ăsta, băi. Unde acum n-am să-i motoții acolo. E show pe modul ăsta, trebuie să stai cu ochii în patru, frate, e șmecher modul, îmi place. Îmi place modul ăsta, chiar îmi place rău de tot. E competitiv modul ăsta, chiar te face să joci mai bine modul, dar vă recomand, boys, dacă vreți să jucați mai bine, modul ăsta chiar te face să joci mai bine. Hai că am luat MG-ul, frate. Bun, nice. Cred că te-ai mișcat azi, a? Nu mai joc, boys. Nu mai joc, e destul și sunt obosit și mă enervez mai tare dacă sunt obosit și vreau să joc. Că e competitiv ăsta și mă enervează, chiar vreau să joc. Ce? Băgați-vă la Apex, boys, ne vedem pe Discord dacă vă jucați Apex, stați pe Discord, că poate vii și la un Apexan. Ok. Păi n-ai la prieten, te uiți pe joc. Sau așa. Zicea să ne mai întâlnim și pe Discord ca să fie mai multă lume și pe Discord, gen. Acum sunt membri mulți noi și poate și-au și membru pe Discord. Cu Apex pe Discord. Facem dacă vrei. Ar fi forță, mă. Facem, hai să ne întâlnim pe General Voice asta pe ceva, dacă e. Bine. Cu live cu Super People, că vei tu aia camera aia. Sau așa, vedem noi pe care. Haide, ne auzim acolo, vă pup. Haide. Vă pup, boys. Mamă, băi, ce nebunie a fost seara asta. Mă, nici nu știu câți membri s-a dat gift în seara asta? 30 de membri, cred? A dat Petrișor, a dat Franci, 10 Elena, 20 Andreea și... cine a mai dat? Și Lorena. 30 de membri au fost astăzi cadou, boys. 30 sau 35? Nici nu mai știu. Nici nu mai știu, sincer, deci dar a fost o nebunie. Elena a dat 10 membri și a luat pe urmă Gad. Apoi au fost donații prin superchat de la Teo cu portocaliu, de la Vlăduț Adrian cu galben, cu turcoaz, cu toate nebuniile. Băi, vă mulțumesc frumos pentru tot, boys. A dat și cu galben și cu portocaliu Vlăduț Adrian. Am uitat cu 100 de lei. Uite și pe Tori cu 10 lei cu noapte bună. Te pup, Tori, mulțumesc frumos pentru donație, omule. Thank you, bro. A fost o seară nebună, boys. A fost o seară nebună, boys. Mulțumesc frumos pentru donații, pentru toată seara asta, pentru susținere. Ne vedem mâine seară. Cred că tot pe la ora 8, cam așa că mai ne uităm și pe la meciurile de la EUCS. Ne vedem mâine de la ora 8 și probabil pe urmă vedem dacă avem lucruri interesante în PUBG. Dacă nu avem lucruri interesante în PUBG, poate ne jucăm chiar Apex, boys. Să vedem cum e. Mai vedem cum e Apex-ul ăla la rank, că poate sunt jucători mai buni și e un pic challenging și Apex-ul ăla, că sincer fac numai 14-15 kill-uri dacă văd playeri și dacă găsiți playeri, omor pe toată lumea. Ești de bun, Amerte este 1 cu R99, sunt bune rău de tot, amândouă îi spargă, efectiv, ești de bun. Vă pup, boys! Să-mi dați, o să fac un topic pe Discord, așa că intrați pe Discordul nostru acolo. O să fac un topic pe Discord unde... Mamă, mi-a pierdut și vocea. O să fac un topic pe Discord unde o să las... o să vă las pe voi să dați sugestii de emoji-uri pentru membri. Ca să avem emoji-uri noi și pentru membri. Dacă suntem tot atât de mulți membri și probabil se vor mai da membri cadou, eu zic să facem ceva frumos, boys. Și anume să dăm niște emoji-uri noi pe chat, ceva Caterinca, nu? Vă pup, boys! Ne vedem pe Instagram, pe Discord și pe Big Moc. Mă găsiți acolo TEDEREU în YouTube, toate nebunile alea știți deja. Cum stă treaba? Ne vedem și mâine seara pe live stream, dar până atunci vă pup și ne vedem toți în mod egal. V-am pupat! Ciao, ciao!